H.P. Lovecraft Dagon, colecție de povestiri. Dagon. Scriu aceste rânduri într-o stare cu totul aparte, știind bine că, în noaptea asta chiar, nu voi mai fi printre cei vii. M-am trezit fără o para, la capătul supliciului meu de drogat ce nu-și mai suportă viața fără doza obișnuită, și nu o să-mi pot îndura multă vreme chinul. Mă voi arunca de la etaj, în strada asta mizerabilă. Și totuși, să nu se creadă că morfina, al cărei sclav am ajuns, ar fi făcut din mirie o făptură slabă ori degenerată. Când veți citi cele câteva pagini mâzgălite în grabă, nu o să vă pară surprinzător deși nu le-ați putea înțelege pe deplin niciodată că mă aflu în fața acestei unice alternative, uitarea sau moartea. S-a întâmplat într-una din zonele cele mai pustii ale întinsului Ocean Pacific. Eram împuternicitul armatorului pe un pachebot nimerit sub asalturile unui distrugător german. Marele război abia începuse și forțele navale nu atinseseră încă ultimul stadiu de degradare. Prin urmare, vasul nostru constituia o pradă de lux, iar echipajul a fost tratat cu tot respectul cuvenit. Temnicerii ne-au acordat atâta libertate încât, la nici 5 zile după ce fuseserăm capturați, am găsit prilejul de a fugi singur într-o bărcuță, cu o rezervă de apă și provizii suficiente pentru a supraviețui timp îndelungat. Ajuns destul de departe de nava inamică încât să mă pot simți absolut liber, mi-am dat seama că n-aveam nici cea mai mică idee despre locul unde mă găseam. N-am fost niciodată un marinar bun. Cu toate acestea, am putut deduce din poziția soarelui, iar mai târziu din cea a stelelor, că eram pe undeva, pe la sud de ecuator. Dar regiunea mi era complet străină și nu mi se arăta înainte nicio coastă, nici o insulă care să-mi dea cel mai mic indiciu. Vremea era frumoasă și, zile întregi, am rătăcit fără țintă pe sub un soare de plumb, așteptând să văd vreo navă la orizont, ori să întâlnesc marginile vreunui pământ locuibil. Degeaba, niciun țărm ospitalier, niciun vapor nu se arăta. În singurătate, am început să mă simt disperat sub infinitul acelei imensități de azur. Schimbarea s-a petrecut pe când dormeam. Cum anume? Nu pot să știu. Chiar tulbure, agitat de tot felul de vise, somnul îmi fusese foarte greu. Când m-am deșteptat, în sfârșit, am constatat că trupul meu, ca printr-un straniu fenomen de absorpție, fusese pe jumătate sub de un fel de nămol cum e cerneala, care se întindea în jur ondulând monoton cât cuprindeai cu ochii, și unde eșuase, nu departe de mine, și barca mea. La vederea unei scene atât de fantastice, atât de surprinzătoare, aș fi putut rămâne din prima clipă zăpăcit de uimire. De fapt, m-a cuprins o imensă panică. Fiindcă în aer și pe pământul acoperit de putreziciune era un nu știu ce sinistru, care mă îndeța de groază. Cadavre de pești, o grămadă de obiecte indescriptibile, ivite ca niște denivelări din suprafața acelei întinderi de mâzgă, dădeau locului un aspect absolut pestilențial. Niciodată n-aș putea descrie, așa cum am trăit-o, hidoșenia fără nume ce stăpânea în tăcerea deplină a unei imensități pustii. N-aveai ce auzi, ce vedea, era doar o vastă întindere de mâl. Teama trezită în mine de acel peisaj uniform și mult mă apăsa într-atâta încât mi s-a făcut rău. Soarele strălucea din înălțimile unui cerc fără nori care mi-a părut aproape negru, ca și cum ar fi reflectat și el smârcul de culoarea cernelii aflat sub mine. Pe când mă târam spre barcă, mi-am dat seama că situația mea nu avea decât o singură explicație. Datorită vreunei erupții vulcanice, o parte a vastelor funduri oceanice trebuie să se fi ridicat, aducând astfel la suprafață regiuni ce, de milioane de ani, rămăseseră ascunse sub insondabile mase de apă. Acest pământ nou era atât de imens încât, chiar încordându-mi auzul, nu percepeam zgomotul vreunui talaz. Mai mult, nici o pasăre de mare nu venea să se așeze pe locurile acelea fără viață. Timp de mai multe ore, am rămas pe gânduri în barca mea, care, aplecată într-o rână, mă apăra întrucâtva de soare. Pe măsură ce avansa ziua, scădeau mezeala din sol. Acesta părea să se zvânte și să se întărească. Mi-am zis că, nu peste mult, aveam să mă pot aventura de-a lungul lui. În noaptea următoare am dormit cât de cât. A doua zi, mi-am pregătit o legătură cu hrană și apă, intenționând să străbat pământurile acelea în căutarea mării dispărute, și cu speranța unei eliberări. În cea de-a treia dimineață,
Am constatat că solul era destul de uscat încât să pot umbla pe el fără dificultate. Mirosul cadavrelor de pești devenise înfiorător. Eram însă atât de preocupat de propria mea salvare că nu mă deranjă peste măsură. Adunându-mi tot curajul, am pornit spre o destinație necunoscută. Pe tot parcursul zilei, am mers mereu spre vest, în direcția unei înălțimi ce se profila pe orizontul acelui deșert. Noaptea mi-am petrecut-o dormind chiar pe jos, iar în zori mi-am continuat drumul spre ținta aleasă, cu toate că ea nu mi s-a părut cu mult mai aproape decât în prima zi. În cea de-a patra seară am ajuns la poalele colinei, care era cu mult mai înaltă decât o crezusem din depărtare. Prea obosit pentru o ascensiune, m-am hotărât să mă culc pe panta ei. Nu știu de ce am avut niște vise atât de delirante în noaptea aceea. Dar, mai înainte chiar ca luna lividă și gheboasă să se fi înălțat deasupra câmpiei dinspre răsărit, m-am deșteptat plin de o sudoare înghețată și decis să nu mai închid ochii. Viziunile de felul celei pe care tocmai o avusesem erau prea oribile pentru a le putea suporta încă o dată. Sub sclipirile roșiatice ale lunii, am înțeles cât de imprudent fusese din partea mea să întregului călătoria în plină zi. M-ar fi costat mai puțină energie dacă făceam expediția când soarele, orbitor și fierbinte, lipsea de pe orizont. Totuși, mă simțeam acum în putere să urc acolo unde, în amurg, mi se păruse cu neputință să ajung. Mi-am adunat bagajul și am apucat-o spre creastă. Am mai spus că monotonia câmpiei era pentru mine sursa unei orori difuze. Dar cred că oroarea a devenit și mai puternică atunci când, ajuns pe culme, am întrezărit în josul celuilalt versant niște căi atât de adânci că luna care nu ajunsese încă la apogeu nu putea lumina toate cutele lor sumbre. M-am simțit în vârful lumii. A plecat peste haosul de nepătruns al unei nopți eterne, mi-am amintit de paradisul pierdut. O sluțenie diavolească urca din strania împărăția a tenebrelor. Pe măsură ce luna se înălța pe cer, constatam că marginile văii nu erau chiar atât de abrupte pe cât le crezusem. Dimpotriva, după o pantă povârnită de câteva sute de picioare, înclinația scădea progresiv, îngăduind o coborâre relativ ușoară. Împins de nu știu ce impuls, am depășit creasta. M-am trezit, deodată, în fața abiselor infernale unde lumina nu pătrunsese nicicând. Brusc, atenția mea a fost atrasă de un obiect enorm și singuratic de pe panta opusă, la 100 de iarzi depărtare. Era alb și sclipitor sub razele lunii. Era pur și simplu un uriaș bloc de piatră. Am simțit însă că nu putea fi opera naturii. Pe când îl observam cu mai multă băgare de seamă, senzații ciudate puseră stăpânire pe mine. Era imens și, de la geneză încoace, zăcuse în adâncuri, pe un fund de ocean. Cu toate acestea, am știut imediat că blocul cel straniu era un monolit de proporții apreciabile și a cărui masă fusese neîndoielnic prelucrată de om, și poate că venerată de alte creaturi vii înzestrate cu darul gândirii. Uluit și înfricoșat în același timp, dar și, mărturisesc, încercat de faimosul fior care la savant sau la arheolog exprimă plăcerea descoperirii, am cercetat împrejurimile cu și mai multă grijă. Luna, acum aproape de zenit, arunca străluciri stranii și crude peste falezele ce dominau crevasa. Am observat că un curent puternic se scurgea pe pantele genunii. Apa începea să-mi lumezească picioarele. Trecând pe lângă mine, valuri mici se prelingeau spre baza monumentului ciclopic, pe a cărui suprafață am putut distinge inscripții hieroglifice și basoreliefuri. Nu mai văzusem niciodată prin cărțile mele o scriere asemănătoare cu aceea, compusă din simboluri acvatice, pești, crustacei, caracatițe, moluște, balene și alți locuitori ai oceanului. Numeroase ideograme reprezentau, după toate probabilitățile, alcătuiri marine necunoscute în lumea noastră, dar pe care le văzusem în stare de descompunere de-a lungul ciudatei mele aventuri pe vasta întindere de nemol. Teroarea mea venea dinspre basoreliefuri. Erau perfect vizibile, fiindcă se ridicau mult deasupra pânzei de apă invadatoare. Dorul le-ar fi contemplat cu pasiune. Cred, cu adevărat că sculpturile voiau să înfățișeze oameni sau cel puțin un anumit gen de oameni. Se jucau asemeni peștilor prin groți submarine, sau se reuneau într-un sanctuar monolitic care, la rândul său, stătea pe fundul apelor. Nu îndrăznesc să-i descriu în detalii, căci, doar evocându-le imaginea, mă cuprinde leșinul.
Mai oribil chiar decât personajele ce bântuiau închipuirea delirantă a unui Poor, a unui Buluer, aveau un aspect în mod odios uman, în ciuda picioarelor lor palmate, a mâinilor moi, a buzelor enorme, a ochilor bulbucați și a atâtor trăsături încă și mai dezgustătoare. Creaturile păreau să fi fost sculptate fără preocupare pentru proporții. Balena care, în basorelief, își dădea duhul, victima unei asemenea făpturi, era doar cu puțin mai mare decât agresorul ei. Am hotărât că respectivele personaje grotești nu puteau fi decât zeii închipuiți ai vreunui trib de pescari sau de marinari, înghițit mai înainte de a se naște primul nostru, strămoș de la Piltdown, ori omul de Neanderthal. Înfricoșat de acest spectacol dintr-un trecut atât de scufundat în neguri încât nici ceși mai îndrăzneți dintre antropologi n-ar putea concepe vreodată unul mai îndepărtat, am rămas pierdut în contemplare, pe când luna zvârlea reflexe bizare pe șenalul livid dinaintea mea. Deodată, am văzut arătarea. Tocmai ieșea la suprafața apelor tulburi, într-un vârtej lent, cu aspect respingător, având talia impunătoare, a lui Polifem, monstrul acela uriaș, aparținând coșmarului, s-a îndreptat în grabă spre Monolit, l-a cuprins între brațele lui mari și acoperite de solzi, iar în vremea asta își legăna capul hidos într-un fel de descântec. Îmi închipui că exact atunci am înnebunit. Nu-mi amintesc decât vag de o cățărare frenetică pe faleză, ori de ziua de delir petrecută în barca eșuată. Cred că am cântat mult și am râs cumplit când nu mai puteam cânta. Am impresia nu tocmai limpede a unei furtuni violente ce trebuia să fi izbucnit pe când ajungeam în vârful falezei. În orice caz, sunt sigur că am auzit tunetul și alte zgomote comparabile cu cele produse doar de o natură dezlănțuită. Când am ieșit din beznă, mă aflam într-un spital din San Francisco, unde mă depusese capitanul unui vas american care m-a pescuit în plin ocean. Delirasem mult timp, dar se pare că nu dăduseră cine știe ce atenție poveștilor mele. Salvatorii mei nu auziseră vorbindu-se de vrem cu tremur în Pacific, iar eu n-am insistat la ce bun să le vorbesc despre ceva în care n-ar putea crede. Într-o zi am întâlnit un etnolog celebru pe care întrebările mele privitoare la străvechea legendă filistină despre Dagon, zeul pește, l-au amuzat. Am priceput îndată că savantul respectiv era înfiorător de convențional, așa că nu l-am mai întrebat nimic. Mi se întâmplă să văd arătarea noaptea, când luna gheboasă începe să coboare. Am încercat cu morfină. Drogul nu mi-a adus însă decât o scurtă amânare și, în plus, m-a făcut sclavul său. Iar acum, că am terminat de scris ceea ce fie îi va lămuri pe contemporanii mei, fie îi va face să izbucnească în râs, o să sfârșesc cu toate. M-am întrebat adesea dacă nu-i în fond decât o simplă închipuire rezultatul unui acces de febră ce se va fi produs imediat după evadarea mea de pe vasul german. Oricât pun la îndoială aceste dezgustătoare amintiri, hidoasa viziune mă urmărește neîncetat. Nu pot să mă mai gândesc la apele în creștere ale mării fără să revăd, tremurând, ființele acelea lipsite de nume care înoată și se bălăcesc prin stratul de măl, adorându-și străvechii idoli de piatră, gravându-și imaginile pe obeliscuri submarine, de granit. Visul meu straniu merge mai departe și văd ziua când se vor ridica deasupra valurilor pentru a înghiți omenirea slăbită de războaie. În ziua aceea, pământul se va scufunda, iar fundul întunecatelor oceane se va înălța peste ape ca să umple întregul univers. Sfârșitul e aproape. Aud zgomot la ușă. Ca și cum un uriaș corp târător ar fi alunecat până aici. N-o să mă găsească. Dumnezeule! În dimineața asta. Fereastra. Fereastra. Herbert West, reanimator. Despre Herbert West, care a fost prietenul meu la universitate ca și în particular, nu pot vorbi fără o groază irepresibilă. Asta datorită mai curând straniei ocupații căreia și-a consacrat viața, decât felului sinistru în care a dispărut cu puțin timp în urmă. Cercetările sale au început acum 17 ani, când eram amândoi în anul 3 la medicină, la Universitatea Miskatonic din Arkham. Câtă vreme am fost împreună, diabolicele lui experiențe m-au fascinat, eu eram camaradul său cel mai apropiat. Astăzi e mort, iar farmecul malefic s-a risipit. A rămas spaima, parcă și mai mare. Amintirile au întotdeauna ceva mai neliniștitor decât realitatea.
Primul incident survenit pe parcursul prieteniei noastre a reprezentat cel mai mare șoc resimțit de mine vreodată și nu mi-e la îndemână să-l povestesc. La vremea studiilor noastre, West le făcuse deja remarcat prin ciudata sa teorie privitoare la natura morții. Aceasta din urmă putea fi, după el, învinsă artificial. Luată în derdere de profesorii și de colegii noștri, ideea lui se baza pe caracterul esențialmente mecanic al vieții. El voia să acționeze asupra mașinăriei organice a omului printr-o influență chimică aplicată după oprirea proceselor naturale. În experiențele făcute pe făpturi însuflețite, omorâse un număr incredibil de iepuri, cobai, pisici, câini și maimuțe. Constituia, pentru universitate, un adevărat flagel. În mai multe rânduri ajunsese să observe semne de viață la animale pretins moarte. Semne slabe și, câteodată, semne intense. A trebuit însă, curând, să admită că perfecționarea procedeelor lui pretindea o viață întreagă de cercetări. Apoi și-a dat seama că același tratament acționa în mod diferit asupra diverselor specii vii. Pentru a merge înainte, pentru a progresa, trebuia să-și găsească subiecți umani. Aici s-a lovit el, întâia oară, de autoritățile universității. Decanul facultății de medicină personal, generosul și învățatul dr. Alan Halsey, ale cărui lucrări în sprijinul paraliticilor sunt celebre, a fost cel care i-a interzis să-și continue experiențele. Eu am arătat mereu o toleranță ieșită din comun față de cercetările prietenului meu, iar teoriile sale cu ramificații și corolare aproape infinite le discutam adesea împreună. Îi împărtășeam părerea că orice formă de viață este un proces chimic și fizic, pretinsul, suflet, rămânând un mit. Prietenul meu credea că reanimarea artificială a unui mort nu depindea decât de starea țesuturilor și că, dacă descompunerea nu-și începuse lucrarea, prin niște măsuri adecvate un cadavru înzestrat cu toate organele putea fi reintegrat în acest curios proces numit viață. West își dădea perfect de bine seama că viața fizică sau cea intelectuală puteau rămâne în acest caz afectate de o ușoară deteriorare a celulelor creierului, organ extrem de sensibil, fie și din cauza unui scurt interval în care îl stăpânise moartea. La început, el sperase să descopere un element în stare să redea vitalitatea înaintea morții efective, și doar repetatele eșecuri cu animalele i-au demonstrat că acțiunile vieții naturale nu erau compatibile cu cele ale vieții artificiale. S-a apucat atunci să experimenteze pe exemplare sucombate de curând, injectându-le soluțiile lui imediat după extincția vieții. Acesta era amănuntul care îi făcea pe profesori sceptici, întrucât ei socoteau că încă nu se produsese o moarte veritabilă. N-au întârziat să examineze problema într-un mod mai rațional. La puțină vreme după ce profesorii îi interziseseră să mai lucreze, West mi-a mărturisit că era decis să-și procure prin diverse mijloace corpuri proaspete, spre a-și continua în secret experiențele. Auzindu-l cum vorbea despre diverse mijloace, mi s-a părut destul de înfricoșător, căci la universitate nu ne procuraserăm nici când noi înșine specimene anatomice. De fiecare dată când Morgan nu putea răspunde cererii, doi negri angajau afacerea, și rareori li se puneau întrebări. West era pe atunci un tânăr scund și subțire, cu trăsături delicate, purtând ochelari și păr blond, cu niște ochi de un albastru șters și vocea plăcută, încât era ciudat să-l auzi discutând comparativ despre calitățile cimitirului de la Christchurch și ale gropii comune. Practic toate corpurile de la Christchurch fiind îmbălsămate, ceea ce îi compromita cercetările. În vremea aceea, eram asistentul său activ și entuziast, îl ajutam în luarea tuturor deciziilor, nu doar în ce privește aprovizionarea cu corpuri, ci și ca să găsească un loc convenabil macabrei noastre ocupații. Eu am fost cel care s-a gândit la ferma părăsită a familiei Chapman, de dincolo de Meadow Hill, și în al cărei parter ne-am improvizat o sală de operație și un laborator prevăzute cu draperii negre, potrivite să ne ascundă activitățile nocturne. Am luat infinite precauții pentru ea la eventualii trecători să nu ajungă vreo lumină neobișnuită. Cea mai mică imprudență ne-ar fi condus la catastrofă. Dacă am fi fost descoperiți, conveniserăm să spunem că ne-am instalat acolo un laborator de chimie. Încetul, cu încetul, am echipat refugiul științific cu material cumpărat la Boston, ori împrumutat pe ascuns de la universitate.
Ne-am mai procurat câteva lopeți și cazmale, pentru numeroasele gropi ce urmau să fie săpate în pivniță. La facultate se folosea de obicei un incinerator, dar aparatul acela ne-ar fi costat prea scump. Prezența cadavrelor era mereu o problemă, chiar și în cazul cobailor, folosiți de West în camera lui din căminul universitar. Asemeni vampirilor, pândeam orice deces și cercetam necontenit cronica necrologică locală. Pretindeam de la specimenele noastre calități deosebite. Ne trebuiau, în fond, cadavre înhumate imediat după moarte și care să nu fi suferit niciun tratament de conservare, neatinse de malformații și cu toate organele la locul lor. În consecință, preferam să lucrăm pe victimele accidentelor. Mai multe săptămâni am rămas fără vreun subiect de experiențe convenabil, în ciuda tratativelor duse cu autoritățile și cu personalul spitalicesc, cărora le făceam vizite în numele universității. Asta fiindcă descoperisem că universitatea avea în asemenea măsură prioritatea alegerii, încât ne-am văzut nevoiți să rămânem la Arkham peste vară, în perioada vacanței, când lucrările erau mai puține. În sfârșit, șansa ne-a surâs, căci într-o zi am dat peste un corp aproape ideal la groapa comună, un tânăr muncitor viguros, care se înnecase cu o dimineață în urmă în iazul Summer și fusese îngropat pe cheltuiala municipalității, fără întârziere și fără să mai fi fost îmbălsămat. În după amiaza aceea, ne-am dus să vedem mormântul cel nou și am hotărât să ne punem pe treabă îndată după miezul nopții. A fost o sarcină destul de dezgustătoare, chiar dacă atunci încă nu simțeam față de cimitire oroarea aparte pe care aveau să o trezească în noi experiențele ulterioare. Ne-am luat lopețile și felinarele cu petrol, căci, dacă lanternele electrice existau încă din timpurile celea, ele nu erau atât de bune ca lămpile cu tungsten de azi. Lungă și meschină, misiunea de a degaja terenul ar fi putut trece drept funebră la modul poetic, dacă am fi fost artiști și nu oameni de știință. Am răsuflat ușurați când lopețile au lovit în lemn. Odată descoperit în întregime sicriul, West a coborât, a ridicat capacul și a scos corpul afară. Am coborât și am tras împreună cadavrul din mormânt, apoi ne-am silit să dăm locului aspectul dinainte. Operația ne-a făcut destui nervi, dar mai ales silueta țeapănă și fața neînsuflețită a primei prăzi. Am reușit să ștergem urmele trecerii noastre pe acolo. Când am pus la loc ultima lopată de pământ, am îndesat specimenul într-un sac de pânză și ne-am îndreptat spre vechea fermă de dincolo de Meadow Hill. Pe o masă de disecție improvizată, la lumina unei puternice lămpi cu acetilenă, specimenul, care n-avea încă aspectul unui cadavru, ne-a apărut sub aspectul unui tânăr puternic și aparent fără imaginație, de tip plăbien, cu umeri largi, ochi cenușii și păr negru. Un animal sănătos, lipsit de complicații psihologice și posedând probabil fiziologia cea mai simplă și cea mai bună. Acum, cu ochii închiși, părea că doarme, dar testele savante ale prietenului meu nu lăsau nicio îndoială asupra morții lui. Aveam, în fine, ceea ce West își dorise mereu, un mort din specia ideală, gata să primească injecția cu substanța preparată după calculele sale precise și după teoriile lui referitoare la viața umană. Eram foarte încordați. Știam că erau puține șanse să reușim pe deplin și nu ne puteam reține temerile în legătură cu efectele aberante ale unei reanimări parțiale. Ne neliniștea starea mentală a creaturii și eventualele impulsuri ale sale, deoarece în momentele următoare morții era posibil ca unele celule cerebrale extrem de delicate să se fi deteriorat. Eu unul mai păstram, încă, niște curioase noțiuni despre suflet, așa cum îl concepea tradiția, și mă tulbura gândul unor secrete revelate de cineva care se întoarce din moarte. Mă întrebam ce putuse vedea tânărul acela liniștit în sferele inaccesibile ale lumii de dincolo și eu va putea povesti dacă îl readuceam la viață. Din fericire, asemenea chestiuni nu m-au preocupat multă vreme, căci împărtășeam în bună măsură materialismul prietenului meu. El era mai calm decât mine și când injecta o mare cantitate de lichid în vena unui braț al cadavrului, făcând imediat o ligatură. Așteptarea a fost înfiorătoare, însă West era neobosit. Din vreme în vreme, aplica stetoscopul și constata absența oricărui rezultat. După 3 sferturi de oră fără cel mai mic semn de viață, a declarat decepționat că soluția nu era cea potrivită,
hotărând totuși să folosească ocazia și să încerce să schimbe formula înainte de a se debarasa de cadavru. Încă din după amiaza aceea săpaserăm un mormânt în pivniță. Trebuia să acționăm înainte de ivirea zorilor. Nu aveam voie să fim imprudenți. De altfel, nici corpul n-avea să rămână destul de proaspăt până în noaptea următoare. Luând deci cu noi lampa de acetilenă, ne-am lăsat musafirul tăcut pe masă, în beznă, și ne-am concentrat atenția la prepararea unei soluții noi. West și-a realcătuit amestecul cu o grijă aproape fanatică. Incidentul oribil s-a produs brusc, într-un chip cu totul surprinzător. Eram tocmai pe punctul de a turna ceva într-o eprubetă, iar West se agita deasupra lămpii cu spirit ce ținea loc de Beck Bunsen în casa aceea lipsită de gaz, când, din camera întunecată pe care o părăsisem, izbucniră cele mai diavolești răcnete auzite de noi vreodată. Haosul infernului n-ar fi putut fi mai înspăimântător dacă ar fi scăpat din el agonia damnaților, căci în cacofonia aceea de neconceput se reunea toată teroarea supranaturală cu disperarea supremă a unei creaturi însuflețite. Nu era ceva omenesc, nu-i în puterea omului să emită asemenea sunete și, fără a ne mai gândi la treburile noastre, nici la eventualele descoperiri, am țâșnit spre fereastră ca niște animale hăituite, răsturnând de prubete, lampă și retorte și adâncindu-ne ca smintiții în beznele nopții. Îmi închipui că urlam cât puteam de tare pe când fugeam, ieșiți din minți, în direcția orașului. Ajunși însă la periferie, ne-am stăpânit îndeajuns încât să părem niște chefli întârziați care se întorc trudnic după o noapte de orgie. Nu ne-am mai despărțit și ne-am strecurat amândoi în camera lui West, unde am rămas să vorbim în șoaptă până în zori, la lumina unei lămpi cu gaz. Am avut timp să ne liniștim un pic, făcând apel la teorii raționale și construind diverse planuri de cercetare, încât la ivirea zilei am adormit, în sfârșit, și n-am mai asistat la cursuri. În aceeași seară, însă, 2 articole de ziar, fără nicio legătură între ele, ne-au împiedicat să ne regăsim somnul. Vechea casă părăsită a familiei Chapman arsese în mod inexplicabil, prefăcându-se în scrum. Înțelegeam prea bine că din pricina lămpii răsturnate de noi. A doua știre, cineva încercase să deschidă un mormânt recent din groapa comună, iar pământul părea să fi fost scurmat cu unghiile, fără nicio unealtă. Asta n-am înțeles-o, fiindcă noi nivelaserăm cu grijă pământul de pe mormânt. De la această întâmplare, vreme de 17 ani West s-a uitat mereu peste umăr, afirmând că auzea pași în urma sa. Astăzi, el a dispărut cu totul. Demonul ciumei. N-am să uit niciodată vara oribilă de acum 16 ani, când febra tifoidă bântuia prin Arkham ca un răufăcător evadat din străfundurile infernului. Tocmai acest flagel satanic ține anul respectiv în memoria lumii. Teroarea cu aripi de liliac dădea târcoale mormanelor de sicrie înhumate în cimitirul Christchurch. Pentru mine, însă, perioada e marcată de o altă teroare, mai cumplită încă, și pe care doar eu o cunosc, acum că West a dispărut. Noi doi urmam cursurile de vară la Facultatea de Medicină a Universității Miskatonic, iar prietenul meu își câștigase o oarecare celebritate prin experiențele sale sinistre. După masacrul științific al unor nenumărate animale mici, cercetările sale bizare fuseseră întrerupte de dispoziția decanului, dar West continuase în cameră la el o serie de experiențe secrete. Într-o zi cumplită și de neuitat, scoase un cadavru dintr-un mormânt, de la groapa comună, ducându-l la o fermă părăsită de dincolo de Meadow Hill. Am fost împreună cu el și am văzut injectând în venele, țepene elixirul care, credea el, avea să restabilească într-o anume măsură procesele chimice și fizice ale vieții. Întâmplarea s-a sfârșit oribil, într-un delir de spaimă pe care l-am atribuit nervilor noștri surmenați, dar West nu mai putuse nicicând, de atunci înainte, să se elibereze de senzația că era urmărit și hăituit. Corpul nu fusese destul de proaspăt, iar incendiul de la casa aceea veche ne împiedicase să-l înhumăm din nou. Am fi preferat să-l știm sub pământ. După această experiență, West își întrerupsese lucrările pentru un timp. Curând însă reîncepu să-i deranjeze pe profesorii de la universitate, insistând să îi se permită să folosească sala de disecție și specimene umane decedate recent, pentru niște lucrări considerate de el a fi de cea mai mare importanță. Dorințele nu-i fură satisfăcute.
Decanul Halsey rămase neînduplecat, iar ceilalți profesori îl aprobară întru totul. În teoria aceea a reanimării, ei nu vedeau nimic altceva decât divagațiile unui tânăr exaltat, ale cărui șiluetă șubredă, păr blond, ochi albaștri protejați, de lentile și voce plăcută nu lăsau să se bănuiască o putere mentală rece și aproape diabolică. Îl revăd încă o dată așa cum era și mă scutură frisoanele. Fața lui nu dădea impresia că îmbătrânea. Iar acum s-a produs accidentul de la Sefton și West a dispărut. Avusese o vie altercație cu doctorul Halsey, spre sfârșitul ultimului nostru an de studii, ceea ce i-a cauzat lui mai multe necazuri decât decanului. El considera că îi se frâna inutilă o lucrare de cea mai mare importanță. Lucrare pe care avea să o continue ulterior, bineînțeles, dar dorea să o întreprindă câtă vreme mai avea facilitățile excepționale ale universității. Îl scârbea faptul că bătrânii, legați de tradiție, priveau cu ochi răi rezultatele obținute de el pe animale și se îndârjeau să nege posibilitatea reanimării. Tânărul logic care era West n-avea destulă maturitate pentru a înțelege limitele mentale ale tipului de doctor-profesor, produs al generațiilor de puritanism poetic, binevoitor, conștiincios, uneori gentil și amabil, însă mereu îngust, intolerant, prizonier al tradițiilor și lipsit de deschidere. West, foarte dinamic ca spirit în ciuda uimitoarelor sale cunoștințe științifice, avea prea puțină răbdare cu bunul doctor Halsey și cu erudiții săi colegi. El nutrea un resentiment în creștere, în paralel cu dorința de a-și dovedi într-o manieră sclipitoare și teatrală teoriile în fața acestor oameni respectabili, dar obtuzi. Ca majoritatea tinerilor, se lăsa furat de vise implicând răzbunarea, triumful, iar în cele din urmă iertarea mărinimoasă. Atunci a izbucnit flagelul, torturant și mortal, venind din peșterile de coșmar ale Tartarului. Când a început să se manifeste, West și cu mine ne obținuserăm diplomele. Rămăseserăm totuși peste vară pentru execuția unor lucrări suplimentare, încât ne aflam la Arkham când s-a dezlănțuit năpasta peste oraș. Deși posesori de diplomă, n-aveam încă dreptul de a profesa. Cu toate acestea, am fost rugați insistent să ne punem în serviciul comunității, fiindcă numărul cazurilor creștea. Situația era aproape fără ieșire, iar decesele se produceau prea frecvent pentru a le mai permite antreprenorilor de pompe funebre să-și îndeplinească misiunea corect. Înmormântările fără îmbălsămare se făceau în grabă, și până și cimitirul de la Christchurch era înțesat de sicrie cu morți neîmbălsămați. West se gândea la ei mereu. Ce ironie a sorții! Atâtea specimene nealterate și, ca un făcut, niciunul care să poată sluji cercetărilor sale persecutate. Eram teribil de surmenați, iar uriașul efort psihic și nervos îi producea prietenului meu o stare de visare morbidă. Nici adversarii lui West nu erau mai puțin hărțuiți de sarcini stovitoare. Practic, universitatea se închisese și toți doctorii facultății de medicină erau mobilizați pentru combaterea epidemiei de febră tifoidă. Doctorul Halsey, îndeosebi, se remarcase prin spirit de sacrificiu, punându-și îndemânarea de practician și întreaga energie în serviciul cazurilor abandonate de mulți dintre confrații săi. După nici o lună, curajosul decan devenise un erou, chiar dacă el personal nu părea conștient de renumele câștigat pe când lupta să nu cadă victima oboselii fizice și surmenajului nervos. West nu-și putea reține admirația pentru temeritatea inamicului său, dar asta îl făcea și mai hotărât să-i demonstreze adevărul, surprinzătoarelor sale doctrine. Profitând de dezorganizarea facultății și de reglementările sanitare municipale, într-o noapte a reușit să introducă clandestin în laboratorul de disecție un corp abia decedat și, în prezența mea, i-a injectat soluția modificată. Creatura și-a deschis într-adevăr ochii, însă i-a fixat în tavan ca un aer îngrozit în stare să te împietrească, înainte de a recădea într-o inerție din care nimic nu mai putea scoate. West a considerat cadavrul prea afectat de căldura verii. De data aceasta era cât pe ce să fim prinși înainte de a incinera corpul, iar West a hotărât să renunțe la o atât de riscantă întrebuințare a laboratorului facultății. Punctul culminant al epidemiei a fost atins în august. West și cu mine eram, ca să spun așa, ca morți, iar doctorul Halsey a chiar murit pe data de 14.
Toți studenții au asistat, în 15, la funeraliile sale grăbite, oferindu-i o jerbă impresionantă, chiar dacă mai mică decât aceea a cetățenilor din Arkhan și a autorităților orașului. Era aproape o afacere publică, întrucât decanul fusese un binefăcător. După înmormântare, eram cu toții foarte deprimați și ne-am petrecut după amiaza la barul din Commercial House. Acolo, deși afectat de moartea principalului său adversar, West ne-a produs fiori de gheață vorbindu-ne iarăși de faimoasele sale teorii. Pe măsură ce se apropia seara, cei mai mulți dintre studenți au plecat acasă ori s-au întors la obligațiile lor. Dar West m-a convins să-l ajut, să petreacă o noapte memorabilă. Gazda sa ne-a văzut venind, spre orele 2 dimineața, cu un al treilea ins între noi. Bărbatului ei avea să-i spună că arătăm ca și cum am fi chefuit zdravăn. În aparență, cotoroanța aceea ursuză avea dreptate, căci pe la 3 dimineața întreaga casă a fost trezită din somn de niște strigăte provenind din camera lui West, unde, după ce au forțat ușa, ne-au găsit pe amândoi inconștienți pe covorul pătat de sânge, bătuți, zgâriați și învinețiți, printre rămășițele prubetelor și instrumentelor lui West. O fereastră deschisă arăta ce se întâmplase cu agresorul nostru, iar gazdele s-au tot întrebat în ce stare aveau să-l găsească după fantasticul salt de 2 etaje pe care trebuise să-l facă. Prin cameră zăceau veșminte ciudate. Redevenit conștient, West a pretins că ele nu aparțineau străinului, ci erau mostre păstrate pentru niște analize bacteriologice privitoare la transmiterea unor maladii. A poruncit să fie arse cât mai curând posibil. La poliție am declarat amândoi că nu cunoșteam identitatea tardivului nostru însoțitor. Era, a susținut West nervos, un străin simpatic, întâlnit de noi într-un bar. Ne distraserăm bine, și nici West, nici eu nu doream ca tovarășul nostru să aibă necazuri. În aceeași noapte a avut loc în Arkham o a doua întâmplare oribilă, care în ochii mei eclipsează epidemia. Cimitirul de la Christchurch a fost scena unei crime atroce. Un paznic fusese sfâșiat și murise, iar rănile lui lăsau loc pentru serioase îndoieli în stabilirea originii lor. Erau datorate unui om. Victima fusese văzută în viață mult după miezul nopții, iar cadavrul ei se găsise în zori. A fost interogat directorul unui circ din localitatea vecină, dar el s-a jurat că nici o fiară nu scăpase în beznă. Descoperitorii corpului observaseră o dâră de sânge orientată spre groapa comună, unde sângele se adunase într-o mică baltă pe beton, chiar în fața grilajului de la intrare. O urmă mai slabă conducea în pădure, pierzându-se curând. În noaptea următoare, pe acoperișurile din Arkham au dansat diavoli, în vreme ce un vânt de nebunie supranaturală bântuia orașul. Cuprinsă deja de febră, localitatea părea luată în stăpânire de un blestem care, după unii, apăsa mai greu decât epidemia. Se zvonea că era vorba de însăși personificarea flagelului. În 8 case pătrunsese o arătare fără nume, semănând moartea. În calea ei. În total, 17 corpuri fură găsite mutilate după trecerea acestui monstru sadic și tăcut. Câteva persoane l-au întrezărit în întuneric. Ele afirmau că era alb și semăna cu o maimuță diformă, sau cu o dihanie antropofagă. Nu lăsase intact nimic din ce atacase, fiindcă era foame. Omorâse 14 persoane. 3 dintre victimele sale se mai aflau în casele lovite de molimă. Erau moarte de mai înainte. În cea de-a 3-a noapte, echipele de hăitași conduse de poliție l-au capturat într-o casă de pe Crane Street, nu departe de Universitatea Miskatonic. Cercetările fuseseră organizate meticulos, cu ajutorul telefonului, iar când o persoană din cartierul universității a anunțat că auzea zgomote suspecte dincolo de fereastra zăvorită, plasa s-a strâns imediat. Datorită precauțiilor luate și alertei generale, n-au fost decât încă 2 victime, iar capturarea s-a realizat fără vreun incident grav. Arătarea a fost străpunsă în cele din urmă de un glonț și transportată la spitalul municipal, într-o agitație și un dezgust generale. Fiindcă era chiar un om. Nu se putea contesta asta, în ciuda ochilor grețoși, a trăsăturilor simiești, a faptului că nu vorbea și a sălbăticiei sale demonice. I s-a pansat rana și individul a fost expediat la azilul psihiatric din Sefton, unde s-a tot izbit cu capul de pereții celulei sale capitonate vreme de 16 ani,
până la recentul incident în cursul căruia a reușit să evadeze. Pentru anchetatori, momentul cel mai cumplit a fost acela când, după ce fața monstrului fu spălată, constatarea incredibilă sa asemănare cu martirul erudit pe care orașul abia îl pierduse și care își plătise devotamentul cu viața, altfel zis, cu doctorul Alan Halsey, fostul decan al facultății noastre, înmormântat cu 3 zile în urmă. Oroarea și dezgustul au atins atunci, în Herbert West și în mine, o intensitate insuportabilă. În seara aceea, m-am înfiorat și mai mult decât mi se întâmplase în dimineața când West, prin bandaje, murmurase terifiantele cuvinte: "La naiba, nu era proaspăt deloc." 3. 6 împușcături sub clar de lună. Nu e ceva obișnuit să tragi 6 focuri la rând, când ar fi fost suficient unul singur. Însă trebuie spus că întreaga viață a lui Herbert West avea un caracter de excepție. De exemplu, este puțin obișnuit ca un tânăr medic să fie constrâns să-și ascundă motivele avute în vedere atunci când și-a ales reședința și cabinetul. Și totuși, acesta era cazul prietenului meu. Când ne obținuserăm diplomele universitare, ne-am instalat ca practicieni ai medicinii generale, având grijă să nu mărturisim nimănui că alegerea locului se datora poziției sale izolate. În plus, se găsea în apropierea gropii comune. Opțiunea noastră depinsese de cercetările extrem de nepopulare pe care le efectuam. Priviți din afară, nu eram decât niște doctori oarecare, dar sub o asemenea aparență se ascundeau planuri mult mai ambițioase, căci esența existenței lui West era o continuă căutare prin imperiul tenebros și interzis al necunoscutului, unde spera să descopere secretul vieții, redând lutului rece al cimitirelor o perpetuă însuflețire. Astfel de cercetări pretind materiale neobișnuite și îndeosebi cadavre proaspete. Ca să te poți aproviziona pe măsura nevoilor, trebuie, așadar, să trăiești discret, într-un loc nu prea îndepărtat de spațiile rezervate îngropăciunii. Îl întâlnisem pe West în facultate și fusesem singurul martor al hidoaselor sale experiențe. Încetul cu încetul, devenisem asistentul lui inseparabil, iar acum, că părăsiserăm universitatea, am rămas împreună. N-a fost ușor pentru 2 medici tineri, asociați, să-și găsească soluțiile începutului de drin, însă în cele din urmă autoritățile universitare ne-au permis să obținem un cabinet la Bolton, oraș industrial învecinat cu Arkham. Uzinele Worsted din Bolton sunt cele mai importante din Valea Miskatonic, iar poligloții lor angajați nu figurează printre cei mai apreciați clienți ai medicilor din localitate. Ne-am ales cu multă grijă casa, hotărându-ne în fine pentru un cotige deteriorat dinspre capătul lui Pond Street, la 5 numere de cel mai apropiat vecin și separat de groapa comună locală printr-o pajiște, la rândul ei străbătută de o fâșie de pădure îngustă și deasă. Distanța era mai mare decât cea pe care ne-am fi dorit-o, dar n-am fi putut găsi o casă mai apropiată, rămânând în același timp în cartierul uzinei. Totuși, eram destul de mulțumiți, fiindcă nu se afla nimeni între noi și sinistra noastră sursă de aprovizionare. Aveam ceva de mers, însă ne puteam căra tăcutele specimene fără a fi deranjați. Ne-am trezit imediat cu o clientelă destul de numeroasă, încât am fost surprinși. Muncitorii din uzină erau foarte turbulenți și, dincolo de eforturile fizice depuse, frecventele lor încăierări de cuțitari ne dădeau de furcă îndeajuns. Dar spiritul ne era cu adevărat absorbit de laboratorul secret pe care ni-l instalaserăm în pivniță, acel laborator prevăzut cu o masă lungă sub lampa electrică și unde, dimineața de vreme, injectam adesea diferitele soluții ale lui West în corpurile aduse de la groapa comună. West experimenta cu pasiune în căutarea elementului ce ar fi repus un mort în mișcare, însă întâmpina obstacole dintre cele mai mari. Soluția trebuia să difere de la caz la caz. Ceea ce folosea cobailor nu se potrivea ființelor omenești, iar între un specimen și altul erau necesare importante modificări. Corpurile trebuiau să fie foarte proaspete, întrucât cea mai mică descompunere a țesuturilor cerebrale ducea la eșecul reanimării. Da, problema cea mai serioasă era să găsești corpuri nealterate. West avusese niște experiențe oribile pe parcursul cercetărilor sale secrete din universitate, cu cadavre de o prospețime îndoielnică. Rezultatele unei reanimări, parțiale sau imperfecte, erau chiar mai de temut decât eșecurile și amândoi aveam amintiri cumplite în acest sens.
De la prima noastră experiență infernală, în ferma părăsită de la Meadow Hill, simțeam o vagă amenințare, iar West, care prin destule aspecte era un soi de automat calm, blond, cu ochi albaștri, înzestrat cu spirit științific, mărturisea adesea, tremurând, că el încerca groaznica senzație de a fi urmărit iluzie psihologică datorată nervilor lui zdruncinați, însă întărită de faptul absolut neliniștitor că măcar unul din specimenele reanimate de noi mai era în viață. Acesta era un carnivor terifiant, închis într-o celulă capitonată. Mai exista un altul, primul nostru cobaie, a cărui soartă n-am cunoscut-o niciodată cu precizie. Cu specimenele de la Bolton am avut mai multă șansă. La nici o săptămână de la instalare, ne-am procurat un accidentat închiar noaptea în humorii sale. Am reușit să-l facem să-și deschidă ochii, distingând în ei o expresie surprinzător de rațională, dar efectul soluției s-a oprit aici. Omul își pierduse un braț. Dacă i-ar fi fost corpul întreg, probabil că reușita noastră s-ar fi arătat mai demnă de luat în seamă. De la această experiență și până în luna ianuarie am avut alte 3 tentative. Una a fost eșec total, cea de-a doua s-a soldat cu niște mișcări musculare destul de accentuate, iar ultima a fost mai curând înfricoșătoare, deoarece cadavrul s-a ridicat și a scos un fel de sunet. Apoi a venit o vreme când șansa nu ne-a mai ajutat. Erau mai puține înmormântări, iar cele existente vizau specimene prea bolnave sau prea ruinate fizic pentru a ne fi utile. Ne țineam la curent cu toate decesele, inclusiv cu condițiile în care se produceau. Într-o noapte din luna martie, totuși, am obținut din întâmplare un exemplar ce nu provenea din groapa comună. La Bolton, spiritul Puritan interzisese întâlnirile de box. Lupte clandestine aveau însă loc printre muncitorii uzinei, iar uneori erau invitați până și profesioniști mai puțin cunoscuți. În acea întârziată noapte de iarnă, un meci se terminase cu rezultate dezastruoase și 2 polonezi speriați veniră să ne caute, murmurând cuvinte pline de neliniște. I-am urmat într-un hambar părăsit, unde ceea ce mai rămăsese dintr-o mulțime înspăimântată privea în tăcere o formă neagră, întinsă pe jos. Meciul se disputase între Kid O'Brien, un zdrahon neîndemânatic, scuturat acum de tremurături, posesorul unui nas coroiat ce nu semăna deloc cu un nas irlandez, și Buck Robinson, tămâia din Harlem. Negrul fusese făcut KO. Și un examen rapid ne-a permis să conchidem că așa avea să rămână pentru eternitate. Era slat și semăna cu o gorilă, cu brațele lui anormal de lungi, încât nu m-am putut împiedica să le consider. Labele din față, cu o mutră ce-ți trimitea gândul spre tainele fără nume din Congo și la bătăila tam-tamului sub o lună misterioasă. Trebuie să fie arătat și mai rău cât fusese în viață, dar câtă urâțenie nu suportă lumea. Mulțimea aceea jalnică era înfricoșată, neștiind ce le rezerva legea dacă afacerea nu se mușamaliza. Oamenii l-au tratat pe West cu recunoștință atunci când, în ciuda frisonului meu involuntar, le-a propus să-i scape nascuns de cadavru. Știam eu ce înseamnă asta. Ne-am întors acasă prin intrarea din spate, am coborât obiectul în pivniță și l-am pregătit pentru experiență. Ne era tare frică de poliție, cu toate că făcuserăm transportul cu multă precauție, ca să evităm singura patrulă din sector. Rezultatul n-a prea fost încurajator. Trofeul nostru s-a dovedit insensibil la fiecare dintre soluțiile injectate în brațele sale moarte, soluții preparate pentru experiențe pe albi. De aceea, întrucât se apropiau zorii, am făcut ce mai făcuserăm și cu alții, am târât corpul peste câmp până la păduricea din marginea cimitirului și i-am îngropat într-un mormânt pe care abia am reușit să-l săpăm în pământul înghețat. Groapa nu era adâncă, dar nici mai rea decât cea folosită pentru specimenul precedent, cel ce se ridicase și scosese un sunet. La lumina lanternelor, am acoperit-o cu frunze și rădăcini, aproape sigur că poliția nu va da peste ea într-o pădure atât de deasă și întunecoasă. A doua zi, mi-a fost teamă de intervenția autorităților, întrucât un pacient ne-a vorbit despre zvonurile privitoare la o luptă și un deces suspect. West avea alt subiect de neliniște, chemat fiind după amiază la un caz ce sfârșise în mod alarmant. O italiancă făcuse criză de isterie ca urmare a dispariției copilului ei, un băiat de 5 ani pe care nu-l mai văzuse de dimineață și n-a apărut nici pe înserat. Femeia prezenta simptome foarte îngrijorătoare.
Copilul mai dispăruse de câteva ori și până atunci, încât criza ei era inexplicabilă. Țăranii italieni sunt, însă, teribil de superstițioși, iar femeia aceea părea îngrozită de presimțiri tot așa de mult ca și de fapte. A murit pe la 7 seara, și bărbatul ei, pierzându-și capul, a încercat să-l ucidă pe West, căruia îi reproșa că nu o salvase. Niște prieteni l-au împiedicat să-și folosească pumnalul, iar West a fost nevoit să se retragă însoțit de țipete neomenești, de blesteme și jurăminte de răzbunare. În durerea lui, omul părea să fie uitat de copil, care nu fu găsit nici peste noapte. Cineva a propus să fie căutat prin pădure, însă cei mai mulți dintre prietenii familiei erau ocupați cu preparativele pentru înmormântarea femeii și cu domolirea bărbatului ei. West trebuie să fi trecut printr-o enormă tensiune nervoasă. Gândul la poliție și la nebunul de italian ne apăsa greu pe cugete. Ne-am culcat pe la 11, dar n-am dormit prea bine. Bolton avea efective de poliție surprinzător de mari pentru un oraș atât de mic și nu mă puteam reține să mă tem de consecințe, în caz că se descopere afacerea din noaptea precedentă. Ar fi însemnat sfârșitul muncii noastre, poate chiar închisoarea pentru amândoi. Nu-mi plăceau deloc zvonurile care circulau în legătură cu meciul de box. Orologiul a bătut ora 3 și luna era orbitoare. M-am răsucit în pat, fără să mă mai ridic să trag storul. Și chiar atunci am auzit un răcăit ritmic la ușa din spate. Am rămas nemișcat, puțin derutat, până când West mi-a ciocănit în ușa camerei. Era în halat de casă și în papuci, iar în mâini ținea un revolver și o lampă electrică. Văzând arma, am priceput că se gândea mai mult la italian decât la poliție. Ar fi mai bine să mergem împreună, a șoptit el. Nu-i cazul să nu răspundem, poate că-i un client. Numai vreun idiot din ăștia se apucă să bată la ușa din spate. Am coborât, așadar, scara în vârful picioarelor, cu o teamă parțial justificată. Râcâitul continua, amplificându-se. Ajunși în fața ușii, am descuiat-o cu prudență, apoi am deschis-o brusc și, pe când luna ne revela silueta de afară, West a săvârșit un lucru straniu. Fără să se ocupe de faptul că atrăgea atenția și îndrepta astfel spre noi cercetările poliției, ceea ce nici nu s-a întâmplat. Grație izolării locuinței noastre, prietenul meu a descărcat cele 6 cartușe din revolver în vizitatorul nocturn, și asta dintr-o dată, fără ezitare și fără vreo necesitate aparentă. Căci vizitatorul nu era nici italianul, nici poliția. În lumina spectrală a lunii se profila hidos o siluetă uriașă, diformă, de coșmar, o apariție în 4 labe, cu ochi sticloși de un negru profund, purtând pe ea mucegai, frunze, rădăcini, urme de sânge uscat și ținând între dinții lucioși un obiect alb ca zăpada, cilindric, terminat printr-o mânuță. Iv, țipătul mortului. Țipătul unui mort răscolește în mine teroarea în care, împreună cu West, ne-am trăit ultimii ani ai întovărășirii noastre. Dar nu, de omul mort îmi era mie frică. West, căruia i-am fost asociat și asistent, era însuflețit de un interes științific ce mergea mult dincolo de rutina obișnuită a unui medic de campanie. Asta explică de ce, instalându-se la Bolton, alesese o casă izolată de pe lângă groapa comună. Ca să spunem lucrurilor pe nume, singura preocupare a lui West era studiul secret al fenomenelor vieții și morții, cu scopul de a reanima cadavrele prin injectare cu o soluție revitalizantă. Pentru ademenea experiențe macabre, era necesar să fim aprovizionați constant cu corpuri umane foarte proaspete. Căci cea mai mică descompunere deteriora iremediabil celulele creierului. Descoperiserăm că soluția trebuia să aibă o compoziție diferită, după diversele tipuri de organisme. Am omorât nenumărați iepuri și cobai, însă pistele acestea nu conduceau niciunde. West n-a reușit niciodată integral, fiindcă nu-și putuse procura corpuri suficient de proaspete. El voia corpuri din care viața abia se stinsese, corpuri cu toate celulele intacte și gata să primească impulsul ce le-ar fi readus la acel gen de activitate numit viață. Speraserăm că această a doua existență, artificială, putea fi prelungită mereu prin injecții repetate, dar am înțeles că viața naturală nu răspundea unei astfel de excitații. Ca să ajungi la activitatea artificială, viața adevărată trebuia să înceteze, specimenele trebuiau să fie nealterate, însă cât se poate de moarte.
Începuserăm aceste cercetări macabre pe când eram studenți. Credeam în natura pe de-a întregul mecanică a vieții. Asta se întâmpla în urmă cu 7 ani. Dar West lăsa impresia că nu îmbătrânea. Era blond, bine bărbierit, avea vocea plăcută și purta ochelari. Doar sclipirea ochilor lui de un albastru metalic lăsa să se vadă, uneori, fanatismul în creștere al personalității sale, sub presiunea acestor teribile cercetări. Experiențele noastre fuseseră adesea unele dintre cele mai dezgustătoare, iar rezultatele reanimărilor defectuoase. Masele moi provenind din lutul cimitirelor fuseseră galvanizate prin injecții cu soluție vitală și reacționaseră prin mișcări morbide, nenaturale, independente de creier. Una din creaturile acelea scosese un răcnet în stare să-ți zdruncine sistemul nervos, alta se ridicase violent, ne doborâse și produsese destule ravagii înainte de a fi capturată și vârâtă după zăbrelele unui azil, iar o alta, o respingătoare monstruozitate africană, reușise să iasă din mormântul său nu prea adânc și să vârșise un asasinat. West fusese nevoit să o împuște. Cum nu ne putuserăm procura corpuri destul de proaspete încât, odată reanimate, să facă dovada rațiunii, am creat în mod inevitabil niște făpturi terifiante. Era destul de neliniștitor să-ți spui că unul sau poate doi dintre monștrii noștri mai erau încă în viață. Gândul acesta ne-a bântuit până când, în cele din urmă, West a dispărut în niște împrejurări înspăimântătoare. Dar la data pomenitului țipăt, în laboratorul instalat de noi în fundul pivniței din acel cotige izolat, grijile ne erau legate de greutatea cu care obțineam specimene proaspete. West era mai ahtiat decât mine, într-atâta încât îmi părea că privește pofticios toate ființele înzestrate cu o sănătate deplină. În iulie 1910 neșansa noastră a început să se schimbe. Stătusem câtva timp la părinții mei, în Illinois, iar la întoarcere l-am găsit pe West într-o ciudată stare de exaltare. Mi-a spus agitat că rezolvase, după toate probabilitățile, problema prospețimii printr-o nouă metodă, a conservării artificiale. Știam că lucra la un procedeu nou de îmbălsămare și n-am fost surprins să aflu că descoperise ceva. Dar, până să-mi dea amănunte, m-am întrebat în ce fel putea să ne ajute noua metodă, din moment ce starea îndoielnică a specimenelor noastre se datora intervalului dintre moartea lor și clipa când ni le procuram. West era perfect conștient de asta. Își alcătuise formula de îmbălsămare spre a o utiliza mai degrabă în viitor decât imediat și spera ca destinul să ne trimită din nou un cadavru foarte proaspăt, neînhumat, cum fusese al negrului. Soarta ne-a fost, în sfârșit, favorabilă și am reușit să ne procurăm un cadavru a cărui descompunere nu începuse încă. West nu s-a aventurat până acolo încât să prevadă ce se va întâmpla în timpul reanimării. Experiența urma să fie o etapă importantă a cercetărilor noastre, așa că păstrase corpul până la întoarcerea mea, ca să putem asista la spectacol împreună. West mi-a povestit cum obținuse specimenul. Era un bărbat viguros, un străin bine îmbrăcat care venise cu trenul, să trateze niște afaceri la uzina din Bolton. Mărșăluise mult prin oraș, iar atunci când se oprise dinaintea casei noastre ca să întrebe de drumul spre uzină, inima începuse să-i facă feste. Refuzase să ia un întăritor și în clipa următoare căzuse mort. Lui West corpul i-a părut un cadou căzut din cer. În scurta lor conversație, omul explicase că era străin de Bolton, iar explorarea buzunarelor lui ne-a lămurit că era vorba de un anume Robert Levitt din St. Louis, în aparență fără o familie susceptibilă să facă investigații asupra dispariției sale. Dacă individul nu putea fi readus la viață, nimeni n-ar fi aflat de experiența noastră. Ne îngropam, în fond, cobai într-o pădure deasă ce se întindea între casa noastră și groapa comună. Dacă, însă, reușeam, ne-ar fi așteptat un renume de veșnică glorie. Iată de ce, fără să mai întârzie, West injectase cadavrului, la încheietura mâinii, lichidul ce trebuia să-l țină proaspăt până la sosirea mea. Faptul că avea o inimă slabă, care după aprecierile mele urma să compromită succesul experienței, nu părea să-l preocupe deloc pe West. El spera să obțină în sfârșit o scânteie de inteligență și, poate, o creatură vie, normală. Prin urmare,
În noaptea de 18 iulie 1910, West și cu mine ne aflam în laboratorul din pivniță, supraveghind o formă albă și tăcută sub lumina orbitoare a lămpii. Formula de păstrare își făcuse excelent efectul, căci, fascinat de vederea corpului viguros care după 2 săptămâni încă nu devenise rigid, i-am cerut lui West să-mi dea asigurări că era într-adevăr mort. Mi le-a dat fără să ezite, aducându-mi aminte că soluția de reanimare nu fusese folosită niciodată fără precauții prealabile, întrucât rămânea fără efect dacă moartea nu era absolută. Pe când West se ocupa de operațiile premergătoare, am constatat impresionat cât de complexă era noua sa experiență, o complexitate din cauza căreia nu putea fi încredințată unei alte mâini afară de a sa proprie. Interzicându-mi să ating corpul, a injectat mai întâi o soluție în încheietură, chiar în locul unde introdusese lichidul de conservare. După el, acesta trebuia să anihileze formula și să permită corpului să revină la o relaxare normală, pentru ca soluția de reanimare să poată acționa eficace. Puțin după aceea, o schimbare și o mișcare vagă părură să se producă în membre. West a aruncat cu violență un fel de pernă pe fața cuprinsă de convulsii și a menținut-o până când cadavrul deveni din nou imobil, gata pentru experiența reanimării. Exaltatul a mai făcut câteva teste ca să se asigure de absența totală a vieții, apoi s-a declarat mulțumit și, în cele din urmă, a injectat în brațul stâng o cantitate măsurată cu grijă de elixir vital, preparat în acea după-amiază cu mai multă atenție decât la primele noastre tatonări, din vremea când mai studiam la universitate. Nu sunt în stare să exprim neliniștea și nerăbdarea cu care am așteptat rezultatele în cazul acestui specimen realmente proaspăt, cel dintâi de la care ne puteam aștepta să vorbească, într-o manieră rațională, povestindu-ne poate ce văzuse de partea cealaltă a abisului insondabil. West era materialist. Nu credea în existența sufletului și atribuia toate efectele de conștiință unor fenomene fizice. De asta nu aștepta nici o revelare a misterelor și a abiselor lumii de dincolo. Teoretic, eu nu eram într-un complet dezacord cu el, însă unele rămășițe din credința primitivă a strămoșilor mei îmi reveneau în minte în mod instinctiv. Din pricina lor, nu mă puteam împiedica să privesc corpul cu o oarecare teamă. În plus, nu reușeam să-mi alung din memorie acel răcnet oribil și neomenesc pe care îl auziserăm în noaptea primei noastre experiențe, la ferma părăsită din Arkham. N-a trecut mult timp până să observ că încercarea n-avea să fie un eșec total. Ceva roșață i-a revenit în obrajii până atunci albi, ca de cretă, iar culoarea îi se întindea pe sub barba de nuanța nisipului. West, care lua pulsul încheieturii stângi, a ridicat brusc capul în un gest semnificativ și aproape simultan oglinda înclinată spre gura cadavrului s-a aburit. Apoi, niște mișcări spasmodice i-au cuprins mușchii. I-am putut auzi respirația, i-am văzut pieptul înălțându-se. Privindu-i pleoapele lăsate, mi s-a părut că îi tresăreau. În fine, s-au ridicat, dezvelind ochii cenușii, calmi și vii, dar încă lipsiți de inteligență și chiar de curiozitate. Prada unui capriciu fantastic, am șoptit întrebări la urechile care se colorau și ele, întrebări despre lumea cealaltă, rămasă încă, pe semne, prezentă în memoria lui. Groaza ce a urmat mi le-a șters apoi din minte, însă cred că ultima pe care i-am pus-o era: pe unde ai umblat? Nu știu dacă am primit vreun răspuns, fiindcă niciun sunet n-a ieșit din gura precis conturată, dar sunt sigur că buzele subțiri s-au mișcat în tăcere, alcătuind silabe pe care eu le-am înțeles astfel, doar acum, dacă aceste cuvinte au cumva vreun sens. În momentul acela, spun, eram convins și exultam, ne atinseserăm marele obiectiv și, pentru prima oară, un cadavru reanimat pronunțase distinct cuvinte dictate de rațiune. După încă o clipă, triumful nu mai putea fi pus la îndoială. Soluția își îndeplinise într-adevăr, cel puțin temporar, misiunea, aceea de a reda morților o viață rațională și înzestrată cu limbaj. Dar triumful a dezlănțuit în mine cea mai mare dintre orori nu în raport cu făptura care vorbea, ci cu acțiunea căreia îi fusesem martor și cu omul căruia îi eram asociat din punct de vedere profesional. Căci corpul acela atât de proaspăt, regăsindu-și în întregime conștiința într-un chip terifiant, cu ochii dilatați de amintirea ultimului său minut de viață, a început să-și miște brațele ca pentru a se apăra de un pericol mortal,
și, recăzând subit într-o a doua inconștiență, de acum finală și fără întoarcere, a lansat acel țipăt ce va răsuna etern în creierul meu îndurerat. Ajutor! Înapoi, diavol blestemat cu părcânepiu. Nu mă mai atinge cu acul tău afurisit. Oroarea vine dintre umbre. Simt mulți cei care au povestit lucruri groaznice despre câmpurile de bătălie din Marele Război, fără a le publica vreodată. Unele relatări m-au dezgustat, câteva mi-au produs o greață cumplită, pe când altele m-au făcut să tremur de spaimă. Totuși, mă consider capabil să povestesc cea mai oribilă dintre orori, cea mai tulburătoare, cea mai supranaturală și cea mai de necrezut. În 1915, eram medic și aveam gradul de locotenent într-un regiment canadian din Flandra, unul dintre numeroasele regimente americane ce precedaseră intrarea guvernului în uriașa bătălie. Nu mă angajasem în armată din proprie inițiativă, ci ca urmare a înrolării unui om al cărui asistent nedespărțit eram, celebrul chirurg din Bolton, doctorul West. El se arătase dornic să servească în calitate de chirurg într-un mare război, iar când se ivise ocazia, m-a antrenat cu sine aproape împotriva dorinței mele. Din numeroase motive, aș fi fost bucuros ca războiul să ne despartă, căci ajunsesem să apreciez tovărășia lui West și modul său de a practica medicina drept insuportabile. Când a plecat la Ottawa și, prin influența unui confrate, a obținut să fie numit major, n-am putut însă rezista insistențelor unui ins absolut decis ca și eu să-l însoțesc. Spunând că doctorul West era dornic să servească în război, nu vreau să se creadă că era din calea afară de belicos, ori preocupat de salvarea civilizației. Fusese dintotdeauna o mașinărie intelectuală la fel de rece ca gheața. Slab, blond, cu ochi albaștri și purtând ochelari. Îmi închipui că înascuns disprețuia lanurile mele de entuziasm marțial. El venise să caute ceva în Flandra cuprinsă de război. Pentru a-și atinge scopul, trebuise să devină militar. Ceea ce căuta el, în fond, era nici mai mult nici mai puțin decât o abundentă sursă de oameni abia uciși și aflați în toate fazele de amputare. West avea nevoie de corpuri proaspete. Clientela obișnuită, care îi răspândise cu atâta rapiditate renumele după instalarea sa la Bolton, n-avea habar de lucrările lui, însă eu îi le cunoșteam prea bine, fiindu-i cel mai bun prieten și singurul asistent încă din timpul studiilor. Chiar în perioada aceea își începuse experiențele teribile, mai întâi pe animale mici, apoi pe corpuri umane. Injecta o anume soluție în venele cadavrelor, care, dacă erau destul de proaspete, reacționau în chip neobișnuit. Avusese destulă bătaie de cap cu găsirea formulei potrivite, întrucât am observat că fiecare tip de organism avea nevoie de un stimulant special adaptat. Îl năpădea groaza când se gândea la eșecurile sale parțiale, la monștrii fără nume produși de soluțiile imperfecte sau de corpurile de o insuficientă prospețime. Un număr oarecare din produsele nereușitelor lui erau în viață, unul într-un azil, alții dispăruseră și, gândindu-se la niște virtualități imposibile, dar imaginabile, el tremura adesea sub aparenta sa nepăsare. West descoperise curând că prospețimea deplină era cea mai importantă condiție. De aceea, recursese la expediente înfricoșătoare și potrivnice naturii pentru a fura corpuri. La universitate și de-a lungul primilor ani de exercitare a profesiunii noastre în orașul industrial Bolton, nutream față de el un fel de admirație fascinată, dar, pe măsură ce metodele lui deveneau mai îndrăznețe, am început să trăiesc o teroare dureroasă. Nu-mi plăcea cum se uita la indivizii perfect sănătoși. Apoi a mai fost întâmplarea aceea de coșmar petrecută în laboratorul din pivniță, când mi-am dat seama că specimenul pe care reușise să și el procure fusese omorât de el însuși. Era pentru prima dată că reușea să resusciteze gândirea rațională într-un cadavru, iar acest succes, datorat unui act respingător, îl împietrise. Nu îndrăznesc să vorbesc despre metodele sale din următorii 5 ani. Doar teama m-a făcut să rămân lângă el și să văd scene pe care ți este omenește imposibil să le relatezi. Încetul cu încetul am ajuns să cred că West însuși era mai oribil decât tot ce făcea într-o zi. Am avut revelația faptului că ceea ce fusese cândva o patimă științifică normală, îndreptată spre prelungirea vieții, degenerase treptat într-o curiozitate morbidă și macabră, într-o plăcere secretă vis-a-vis de cadavre.
Interesul i-a devenit gust pervers și infernal pentru tot ce era din calea afară de respingător și nesănătos. Trăia o calmă satisfacție lângă monstruozitățile artificiale care i-ar fi făcut să moară de frică și de dezgust pe cei mai mulți dintre oamenii cu mintea întreagă. În dosul palidei sale fațade de intelectual, ajunsese un Baudelaire degenerat al experimentului fizic, un Heliogabal al mormintelor. Risca fără ezitare, comita crime fără să se tulbure. Cred că a atins apogeul odată cu dovada că putea recrea viața înzestrată cu rațiune. A urmărit să cucerească noi domenii lansându-se în experiențe de reanimare a unor părți din corp. Avea idei incredibile privitoare la independența proprie celulelor organice și țesuturilor nervoase desprinse din sistemul lor fiziologic natural. Obținuse unele rezultate preliminare sub forma țesuturilor hrănite artificial, pornind de la ouăle unei indescriptibile reptile tropicale, clocite aproape până la termen. Era nerăbdător să lămurească două probleme biologice. 1. Este oare posibil să obții o cantitate oarecare de conștiință sau de acțiuni rezonabile în absența creierului, plecând de la măduva spinării și diversi centri nervoși? 2. Nu exista vreo legătură intangibilă, distinctă de celule, care să unească între ele părțile separate chirurgical în ceea ce era înainte un singur organism viu. Toate aceste cercetări pretindeau o masă imensă de organisme umane abia ucise, ceea ce explică de ce se angajase West în Marele Război. Fantastica întâmplare s-a produs la miezul nopții, în martie 1915, într-un spital militar din spatele frontului, la St. Eloi. Încă mă mai întreb dacă n-a fost cumva un vis plin de delir diavolesc. West avea un laborator privat într-o încăpere din edificiul provizoriu ce semăna cu un hambar. Ca să-l obțină, pretinsese că încerca noi metode de tratament în cazuri de mutilare până atunci fără speranță. Acolo lucra ca un măcelar în mijlocul materialelor sale însângerate. Nu puteam să mă obișnuiesc cu ușurința cu care manipula și sortă unele obiecte. În diverse ocazii, a săvârșit adevărate minuni de chirurgie pentru soldați, dar principala sa plăcere avea un caracter mult mai puțin public și filantropic. Auzeai mereu zgomote în laborator și adesea focuri de revolver, ceea ce era, bineînțeles, normal pe un câmp de luptă, însă cel puțin neobișnuit într-un spital. Specimenele reanimate de doctorul West nu erau destinate unei lungi existențe și nici publicului larg. Pe lângă țesutul uman, West folosea o mare cantitate de țesut din embrionii de reptilă. În asemenea fragmente nematurizate viața se putea menține mai bine decât în țesutul uman, iar acum aceasta ajunsese activitatea cea mai însemnată a prietenului meu. Într-un colț întunecos al laboratorului, într-un incubator ciudat, conserva o cantitate apreciabilă de materie celulară reptiliană. În noaptea aceea am avut un specimen splendid, un ins viguros ca fizic și totodată de o inteligență atât de ridicată încât poseda în mod cert un sistem nervos foarte sensibil. Ironia sorții, era tocmai ofițerul care îl ajutase pe West să se înroleze, devenind apoi partenerul nostru. În plus, cândva studiase în secret teoria reanimării, împreună cu West. Majorul Eric Moreland Chapham Lee, D.S. Era cel mai mare chirurg din divizia noastră. Fusese repartizat în sectorul St. Eloi îndată ce la cartierul general ajunseseră informații despre luptele violente din zonă. Venise cu un avion pilotat de temerarul Ronald Hill și fusese doborât chiar deasupra destinației sale. Căderea fusese teribilă și spectaculoasă. Hill era de nerecunoscut. Catastrofa ni l-a oferit pe marele chirurg practic decapitat, însă cu restul corpului intact. West, evident, s-a înstăpânit pe cadavrul care cândva fusese prietenul și colegul său de studii. Tremuram când a sfârșit operația de desprindere a capului de corp, plasându-l în recipientul diabolic cu țesuturi reptiliene, pentru a-l conserva în vederea unor experiențe viitoare. M-am simțit zguduit apoi, în vreme ce el se pregătea să se ocupe de corpul decapitat de pe masa de operație. I-a injectat sânge proaspăt, a făcut legături ale venelor și ale nervilor la nivelul gâtului lipsit de cap și a acoperit tăietura aceea hidoasă cu o grefă de piele prelevată de la un specimen neidentificat care purtase uniforma de ofițer. Știam ce voia, să vadă dacă acel corp superior organizat putea, în lipsa capului, să pună în evidență vreun semn din activitatea mentală ce îl caracterizase pe Eric Moreland.
odinioară cercetător în domeniul reanimării, trunchiul Muti era chemat acum, într-un mod macabru, să ne servească drept cobai. Îl mai revăd pe West sub sinistra lumină electrică, gata să injecteze soluția în brațul corpului decapitat. Nu pot descrie scena aș leșină dacă aș încerca, fiindcă în încăpere domnea nebunia, bucăți de carne, vase cu sânge, rămășițe omenești până în glezne pe podeaua lipicioasă, fragmente de reptile înmugurite făcând bășici, dospind sub aspectul albăstrui și tremurător al unei flăcărui într-un ungher copleșit de umbre. Specimenul, a observat West, era dotat cu un sistem nervos splendid. Aștepta multe de la el. Pe când începeau să apară unele mișcări spasmodice, lui West i-am citit pe față interesul febril. Cred că aștepta să vadă dovada convingerii sale că rațiunea, conștiința și personalitatea pot exista independent de creier, că omul nu are un centru conector, ci o alcătuire mecanică de materii nervoase, fiecare secțiune formând o entitate mai mult sau mai puțin extinsă. Prin această demonstrație triumfală, West avea să izgonească misterul vieții în categoria miturilor. Corpul se agita din ce în ce, sub privirile noastre lacome, a început să se miște într-un mod înspăimântător. Brațele ei s-au vânturat în toate direcțiile, la fel și picioarele, contractându-și mușchii. Apoi creatura fără cap și-a aruncat mâinile într-un gest ce era neîndoielnic unul de disperare, o disperare inteligentă, în aparență suficientă pentru a proba toate teoriile lui West. Nervii își rememorau ultimele acte din existența bărbatului, felul cum se zbătea să scape din avionul în cădere. Ce a urmat nu voi știmicicând cu certitudine. Poate că a fost o nălucire apărută exact în clipa când clădirea se prăbușea, total distrusă, sub un obuz german. Cine ar putea să spună, din moment ce West și cu mine suntem singurii supraviețuitori. Înaintea dispariției sale recente, West prefera această versiune, dar avea și el momente când nu putea să o creadă, căci era cel puțin straniu ca amândoi să fi trăit aceeași halucinație. Privită în sine, întâmplarea pare foarte simplă, doar implicațiile fac din ea un lucru remarcabil. Pe masă, corpul s-a ridicat, pipăind orbește, înfricoșător, și am auzit. N-am să numesc ce am auzit atunci, voce, fiindcă suna prea oribil. Și totuși, nu timbrul era lucrul cel mai cumplit, și nici măcar mesajul fusese un simplu urlet. Sări, Ronald, pentru Dumnezeu, sări! Sunetele proveneau însă din marele recipient acoperit, din colțul ignobil și colcăitor de umbre negre. Vii, legiunile mormintelor. Cu un an în urmă, când a dispărut doctorul West, poliția mă înghesuie cu întrebări. Mă suspectau că ascund ceva, poate chiar lucruri grave, însă nu le puteam spune adevărul, căci nu m-ar fi crezut. Știau, firește, că West se consacrase unor activități ce depășeau imaginația obișnuită, fiindcă terifiantele experiențe de reanimare fusese refăcute într-un număr prea mare pentru ca secretul să poată fi în întregime păstrat. Dar catastrofa finală, în stare să-ți zdruncine mintea, antrena elemente atât de infernale încât încă mă mai îndoiesc de adevărul celor văzute de mine. Eram prietenul cel mai apropiat al lui West și unicul său asistent. Ne întâlniserăm cu mulți ani în urmă la facultatea de medicină și participasem la cercetările sale chiar de la început. Multă vreme s-a străduit să îmbunătățească o soluție care, injectată în venele unui om abia decedat, îl readucea la viață. Treabă ce pretindea din abundență cadavre proaspete și, prin urmare, implica acțiunile cele mai potrivnice naturii. Produsele unora dintre experiențe erau încă și mai șocante, niște înfricoșătoare mase de cărnuri moarte, dar pe care West le adusese, lipsite de creier, la stare de animație oarbă. Acestea erau rezultatele obținute de obicei, întrucât pentru a redeștepta un creier trebuia să ai specimene atât de proaspete încât delicatele celule nervoase să nu fi suferit nicio deteriorare. Nevoia de cadavre nealterate provocase ruina morală a lui West. Se obțineau cu greu, iar într-o zi și-a procurat un specimen încă viu și sănătos. O scurtă luptă, o seringă și un alcaloid puternic îl transformaseră într-un cadavru foarte proaspăt, iar experiența reușise pentru un timp extrem de scurt, însă, West ieșise din ea cu sufletul insensibil și împietrit și cu o privire rece care cerceta uneori, ca într-un fel de cântărire hidoasă, oamenii cu un creier deosebit de sensibil și cu un corp deosebit de viguros.
Spre sfârșit, mi s-a făcut și mie frică de el, căci începuse să mă privească în acest fel. Lumea nu părea să-i remarce privirea, dar observa spaima mea, iar după dispariția lui au început cele mai absurde bănuieli. În realitate, West se temea mai mult decât mine. Cercetările sale abominabile îl constrângeau la o viață disimulată, bântuită de umbre amenințătoare. Pe de o parte îi era frică de poliție, dar câteodată nervozitatea era mai profundă și mai gravă. Ea se lega de niște alcătuiri indescriptibile cărora le injectase o viață morbidă, fără să le vadă dispărând după aceea. De regulă, punea capăt experiențelor cu un revolver, dar în mai multe situații nu avusese rapiditatea necesară. A fost mai întâi specimenul pe al cărui mormânt s-au descoperit urme de unghii, a fost apoi corpul acelui profesor care se dedase la acte de canibalism înainte de a fi capturat și zvârlit, fără nicio identitate, într-o celulă de ospiciu unde s-a tot izbit cu capul de pereți vreme de 16 ani. Despre alți eventuali supraviețuitori ai acestor experiențe este cu mult mai greu să vorbești, deoarece, în anii ce urmaseră, zelul științific al lui West degenerase într-o manie nesănătoasă și fantastică, încât el își folosise priceperea reanimind nu doar corpuri întregi, ci și fragmente de corp sau membre combinate cu o materie organică diferită de cea umană. Afacerea devenise cu adevărat monstruoasă în clipa dispariției lui și o bună parte din experiențe rămân necunoscute. Marele război, la care amândoi am participat în calitate de chirurgi, i-a grăbit declinul. West încerca o vagă teamă față de creaturile sale. Iar teama aceasta complicată venea, într-o oarecare măsură, din simplul fapt că avea conștiința existenței monștrilor fără nume, dar și la gândul suferințelor pe care le putea îndura de pe urma lor în anumite împrejurări. Dispariția lor sporea și mai mult oroarea situației, căci West nu avea cunoștință decât de soarta unuia dintre ei, cel internat în ospiciu. Mai nutrea apoi o teamă și mai subtilă o senzație cu totul fantastică, avându-și originea într-o curioasă experiență pe care o făcuse în armata canadiană, în 1915. În plină bătălie violentă, West reanimase un medic aflat printre prietenii care îi cunoșteau experiențele și era capabil să le efectueze el însuși. Omul fusese decapitat într-un accident de avion, iar West tocmai întreprindea cercetări privitoare la posibilitatea inteligenței corpurilor. A avut parte de succes chiar în momentul când clădirea era demolată de un obuz german. Trunchiul se mișcase condus de inteligență și, oricât ar părea de necrezut, am fost amândoi convinși că sunetele articulate veniseră dinspre capul tăiat care zăcea într-un ungher întunecos al laboratorului. Obuzul ne cruțase, dar West n-a fost niciodată foarte sigur că noi doi eram singurii supraviețuitori. Făcea presupuneri înfiorătoare în privința actelor posibile ale unui medic fără cap, care ar fi avut puterea de a reanima morții. Ultima reședință a lui West se afla într-o casă venerabilă, foarte elegantă, dominând unul dintre vechile cimitire din Bolton. Își alesese acest loc din rațiuni pur simbolice și estetice, întrucât cea mai mare parte a mormintelor datau din perioada colonială și, prin urmare, prezentau prea puțin interes pentru un savant aflat în căutarea unor cadavre foarte proaspete. Laboratorul era într-o pivniță construită pe ascuns, care adăpostea un incinerator spațios, ca să te poți debarasa discret de corpuri sau de bucățile de corp rezultate din experiențele ori din amuzamentele pângăritoare ale proprietarului său. Săpând pivnița, lucrătorii descoperiseră o porțiune de clădire extrem de veche, fără nicio îndoială legată de cimitirul străvechi, însă prea scufundată sub pământ pentru a comunica în vreun fel cu vreunul din mormintele cunoscute. După niște calcule făcute de el, West a conchis că trebuie să fi fost o cameră secretă situată sub mormântul familiei Averill, cu ultima înhumare în 1768. Eram cu el când studia zidurile și roini de apă și cu urme de salpetru, dezvelite de lopețile muncitorilor, și mă pregăteam să trăiesc emoția macabră ce ar fi însoțit descoperirea tainelor acelor morminte seculare, însă pentru prima dată ezitarea a învins în West curiozitatea sa naturală. El n-a rămas fidel naturii sale perverse, căci a poruncit ca zidăria să fie lăsată intactă și să se acopere cu tencuială. Astfel că, până la cumplita noapte finală, ea a rămas o parte din pereții laboratorului secret.
Vorbesc despre decăderea lui West, însă trebuie să adaug că era o decădere pur mentală. Ca înfățișare, a rămas același până la sfârșit rece, calm, slab, cu păr blond, cu ochi albaștri, purtând ochelari, un tânăr pe care anii și spaimele nu-l marcaseră. Părea liniștit chiar și atunci când se gândea la mormântul deschis și privit peste umăr. Când avea în vedere monstrul carnivor ce zgâria și mușca de după gratii, în ton. Sfârșitul lui West s-a declanșat într-o seară, în vreme ce amândoi stăteam în birou. El își cita ziarul, chiar în fața mea. Un titlu îl șocase și parcă o labă uriașă își făcea apariția din urmă cu 16 ani. Ceva înspăimântător, incredibil se produsese la azil, la o distanță de 50 de kilometri. În zorii zilei, un grup de oameni pătrunsese pe tăcute în spital, iar șeful lor îi trezise pe paznici. Era un militar amenințător care vorbea fără să-și miște buzele și a cărui voce aproape ventrilocă părea legată de o mare valiză neagră, purtată cu sine. Fața lui lipsită de expresie avea o frumusețe desăvârșită, dar îl uimise pe director atunci când căzuse pe ea lumina din hol, căci era un chip de ceară cu ochi din sticlă pictată. Trebuie să fi suferit vreo mutilare cumplită. Un bărbat mai înalt îi călăuzea pașii, o namilă respingătoare cu pielea feței vânătă, pe jumătate mâncată parcă de o boală necunoscută. Interlocutorul îl întrebase pe paznicul monstrului canibal cine era închis acolo. Având parte de un refuz, a dat semnalul de atac. Diavolic bătură, călcară în picioare și mușcară pe toți supraveghetorii care nu apucaseră să fugă, omorând 4, iar în final reușiră să elibereze monstrul. Victimele care puteau vorbi despre întâmplare, fără crize de isterie, jurară că făpturile se comportaseră nu ca niște oameni, ci ca niște automate fără creier comandate de șeful lor cu chip de ceară. Când sosiră ajutoarele, nu mai era nici urmă din atacatori și din captura lor de mentă. Din clipa când terminase de citit, West a rămas ca paralizat până la miezul nopții. Atunci, cineva a bătut la poartă, iar el a tresărit de groază. Servitorii dormeau cu toții, așa că m-am dus eu să deschid. Cum am declarat mai târziu la poliție, nu era niciun vehicul în stradă, doar un grup de indivizi bizari cărând o cutie mare, pătrată, pe care au depus-o în cadrul ușii, după ce unul dintre ei mormăise cu o voce ciudată: "Expres. Transport plătit." S-au îndepărtat apoi cu un mers sacadat și, pe când îi priveam cum pleacă, am avut strania impresie că se îndreptau spre vechiul cimitir din spatele casei. Am închis ușa după ei. West tocmai cobora scara, uitându-se la cutie. Avea cam 60 de centimetri pe fiecare latură și purta numele și adresa lui West. Mai avea o inscripție, din partea lui Eric Moreland Chapham Lee, St. Eloi, Flandra. Cu câțiva ani înainte, în Flandra, un spital lovit de obuz se prăbușise peste corpul decapitat și reanimat al doctorului Chapham Lee și peste capul care, după câte ni se părea, emisese sunete articulate. West nu dădea semne de agitație. Aspectul lui mă înspăimânta și mai mult. Mi-a spus la repezeală: "Asta-i sfârșitul, dar mai întâi să ardem chestia asta." Cu urechea la pândă, am coborât cutia în laborator. Nu-mi amintesc amănuntele, vă puteți închipui în ce stare de spirit mă aflam, însă e o minciună sfruntată că lucrul pe care i-am vârât în incinerator era corpul lui West. Cutia am introdus-o fără să o deschidem, am închis și am pus aparatul în funcțiune. N-a ieșit niciun sunet din cutie. West a remarcat cel dintâi că se desprindea tencuiala de pe porțiunea din perete unde fusese acoperită zidăria vechiului mormânt. Am dat să fug, însă el m-a oprit. Atunci am văzut o mică deschizătură neagră și am simțit un curent nesănătos, înghețat, ca duhoarea ieșită din măruntaiele putrede ale pământului. Nu se auza niciun zgomot, dar chiar atunci lumina electrică s-a stins și am văzut, desprinzându-se din fosforescența unei lumi infernale, o hoardă de făpturi tăcute și lente, pe care doar nebunia le putea crea. Contururile lor erau omenești, pe jumătate omenești sau pur și simplu inumane. Hoarda era grotescă, eterogenă. Toți aceia scoteau pietrele din zidul secular, cu calm, una după alta. Când breșa a ajuns destul de largă, au pătruns în laborator în șir indian, conduși de o apariție cu un magnific cap de ceară. Un soi de monstruozitate cu ochi demenți,
Aflată în spatele șefului, l-a înhățat pe Herbert West. Acesta n-a opus rezistență și n-a scos un cuvânt. Apoi cu toții s-au aruncat asupra lui și l-au făcut bucăți sub privirile mele, ducându-i rămășițele sub bolta subterană, locul unor fabuloase abominații. Capul lui West fu purtat de șeful cu chip de ceară, care era echipat în uniformă de ofițer canadian. Și pe când capul lui West dispărea, am văzut ochii albaștri din spatele lentilelor sclipind pentru prima dată de o emoție puternică. Senatorii m-au găsit fără cunoștință în dimineața următoare. West dispăruse. Incineratorul nu conținea decât cenușă neidentificabilă. Detectivii m-au luat la întrebări, dar ce puteam să le spun? N-au stabilit nicio legătură între toate aceste tragedii, și nici cu oamenii ce aduseră cutia și cărora le negau până și existența. Le-am vorbit de subterană și mi-au arătat râzând tencuiala intactă de pe zid. Atunci am tăcut. Ei își închipuie că es nebun, sau ucigaș și poate că es nebun. Dar n-aș fi nebunit dacă blestematele acelea de legiuni ale mormintelor n-ar fi fost atât de tăcute. Căutarea lui Iranon, un tânăr cu fruntea încinsă de o cunună din frunze de viță de vie, așezată pe niște plete blonde strălucind de smirnă, îmbrăcat cu o tunică purpurie sfâșiată de arbuștii muntelui, rătăcea prin Telot, cetatea de granit. Locuitorii din Telot, oameni gravi cu pielea negricioasă, trăiesc în case de formă pătrată. Bănuitori, îl întrebară pe străin de unde venea, care îi era numele și averea. Tânărul răspunse, mă cheamă Iranon. Vin din îndepărtata cetate Aira, din care am păstrat abia o vagă amintire, și pe care o caut mereu. Chemarea mea e să isc frumusețe, evocând copilăria. Cânt imnurile învățate în Aira. Aceste cântece sunt bogăția mea. Ele sunt făcute din mici amintiri, din vise și speranțe pe care le murmur seara, prin grădini, când luna e blândă, iar vântul apusului mișcă mugurii de lotus. Auzind acestea, locuitorii din Telot ținură sfat. Dacă râsul și cântecele sunt necunoscute în cetatea de granit, oamenii cei gravi priveau totuși, adesea, primăvara, spre colinele Carthiene, cu gândul la lăutele din Onai despre care vorbeau călătorii. De aceea îl invitară pe străin să rămână și să cânte în piață, dinaintea turnului mlin, deși nu le plăceau nici culoarea tunicii lui sfâșiate, nici smirna din părul său, nici cununa din frunze de viță de vie, nici tinerețea vocii lui de aur. Seara, Iranon cântă. Și pe când el cânta, un bătrân începu să se roage, iar un orb spuse că vedea o aureolă în jurul capului tânărului poet. Dar cea mai mare parte a oamenilor din Telot se plictisiră. Unii râseră și alții ațipiră. Iranon nu spunea nimic folositor când își cânta amintirile, visele și speranțele. Îi amintesc amurgul, luna și cântecele mângâietoare care mă legănau să adorm. De la fereastră vedeam strada plină de lumini aurii, cu umbre jucăușe pe casele de marmură. Îmi amintesc de culoarea fără seamăn proiectată de lună pe pământ și de nălucile care dansau în razele astrului nopții când îmi cânta mama. Îmi amintesc, vara, soarele dimineții senine deasupra dealurilor pline de culoare și, la fel, mireasma dulce a florilor, adusă de vântul de la mieză zi, care făcea arborii să cânte. O, Aira, cetate de marmură și berii, fără număr sunt frumusețile tale. Cât îmi plăceau boschetele gingașe și fumate de pe celălalt mal al râului Nitra. Și casca ele micului Cra, care curgea prin valea înverzită. Prin păduri și prin luncă, ghirlande de flori își împleteau, unii altora, copii. Pe înserat visam vise stranii sub copacii muntelui, privind de desubt luminile cetății și pe Nitra cel tăcut, ca o panglică de stele reflectate. Iar cetatea gemea de palate de marmură cu vinișoare și culori. Aveau bolți aurite, pereți pictați și grădini verzi prevăzute cu bazine de azur și fântâni cristal. Mă jucam adesea prin grădini, mă bălăceam în bazine. Mă întindeam să visez printre flori pale, sub copaci. Iar uneori, la scăpătatul soarelui, suiam lângă stradă în pantă ce ducea la citadelă și la terasă, de unde contemplam Aira, cetatea de marmură și berii, minunată în roba sa de aur scânteitor. Îți duc de mult timp dorul, Aira. Eram încă mic când am cunoscut exilul, dar tatăl meu era regele tău, iar eu voi reveni la tine, căci așa stă hotărât în destin.
Te-am căutat prin 7 ținuturi și într-o zi voi domni peste crângurile și grădinile tale, peste străzile și palatele tale. Voi cânta pentru oameni care îmi vor înțelege cântecele și le vor asculta fără să râdă. Fiindcă eu sunt Iranon, prinț de Aira. În noaptea aceea, locuitorii din Telot îl găzduiră pe străin într-un staul. Dimineața îl căută un arhonte ca să-i spună să meargă la dugheana lui Arthoc, cizmarul, să fie ucenicul lui. Dar eu sunt Iranon și cânt cântece, spuse el, n-am nicio chemare pentru meseria de cizmar. Toată lumea trebuie să muncească la Telot, răspunse arhontele. Asta e legea aici. Pentru ce munciți voi? Eu întoarse Iranon. Nu ca să trăiți și să fiți fericiți. Iar dacă munciți doar pentru a munci mai mult, când o să găsiți fericirea? Viața nu-i făcută oare și din frumusețe, și din cântece? Dacă nu-i îngăduiți pe cântăreți printre voi, atunci ce faceți cu roadele trudei voastre? Munca fără cântece e ca o zi fără sfârșit. Până și moartea îmi pare mai plăcută. Arhontele era însă prost dispus. Nu pricepu nimic din cuvintele acelea și el repezi pe străin. Tu ești un tânăr ciudat, nu-mi plac nici chipul și nici glasul tău. Vorbele pe care le rostești sunt blasfemii, căci zeii din Telot spun că munca e bună. Zeii noștri ne-au promis un rai de lumină. După moarte, vom cunoaște odihna veșnică și o seninătate de cristal în care nimeni nu-și va chinui mintea cu gânduri sau ochii cu frumuseți. Du-te la Arthoc, cizmarul, sau pleacă din cetate înainte de lăsarea serii. Toată lumea trebuie să muncească aici. Să cânți e o prostie. Atunci Iranon ieși din staul. Merse pe străzile înguste, printre sinistrele case de granit, în căutarea unui spațiu verde, fiindcă totul era acolo de piatră. Fețele oamenilor erau dușmănoase și exprimau dezaprobarea. Ajunse, astfel, la căiul de piatră al leneșului râu Zuro, unde ședea un băiețaș cu ochi triști, uitându-se în apă, la crengile cu muguri verzi aduse de torenți de pe dealuri. Copilul îi se adresă: nu ești tu cel despre care vorbesc arhonții, cel ce caută o cetate de departe, dintr-o țară frumoasă? Pe mine mă cheamă Romnod. M-am născut în Telot, dar nu mă pot obișnui cu orașul de granit. Tânjesc în fiecare zi după boschete gingașe, după peisaje frumoase și îndepărtate, după cântece. Dincolo de dealurile carthiene se află Onai, cetatea lăutelor și a dansului, despre care poveștile călătorilor spun că e și ispititoare și cumplită. Acolo m-aș duce, dacă aș fi destul de mare încât să găsesc singur drumul. Acolo trebuie să te duci tu. Acolo oamenii îți vor asculta cântecele. Să plecăm din cetatea Telot și să mergem împreună peste colinele primăvăratice. Tu o să-mi arăți cum se călătorește, iar eu o să te ascult cântând seara, când stelele, una după alta, aduc visul în sufletele celor adormiți. Poate că tocmai Onai, cetatea lăutelor și a dansului, este acea frumoasă Aira pe care o cauți. Să mergem la Onai, o, Iranon cel cu cap de aur, să mergem unde oamenii au să ne înțeleagă dorințele. Acolo unde ne vor întâmpina ca frații, unde nimeni nu o să râdă și nu o să încrunte din sprâncene la ceea ce spunem noi. Așa să fie, mititelule, îi răspunse Iranon. Dacă tânjești după frumusețe, trebuie să pleci din cetatea de granit și să mergi dincolo de munți. Nu vreau să te las să te prăpădești pe malul leneșului Zuro. Dar să nu-ți închipui că vei afla bucurie și înțelegere dincolo de dealurile carthiene, nici mai încolo, și nici la capătul unei călătorii de o zi, de un an, sau de un lustru. Ascultă, când eram cât tine de mic, locuiam în Valea Narthos, aproape de înghețatul Xari, unde nimeni nu lua în seamă visele mele. Când o să fiu mai mare, îmi ziceam, voi merge la Sinara, pe coasta din sud, și voi cânta în piață pentru conducătorii de cămile cei veșnic zâmbitori. Când am ajuns, în sfârșit, la Sinara, n-am întâlnit decât conducători de cămile beți și desfrânați. Cântecele lor nu semănau cu ale mele. Am călătorit după aceea cu barca pe Xari, până la cetatea Jaren, cea cu ziduri de onix. Însă soldații din Jaren și-au bătut joc de mine și m-au alungat, încât rătăceam din oraș în oraș. Am văzut Stethelos, sub Marea Cataractă, și am privit mlaștinile unde se ridica odinioară Sarnat. Am fost la Thra, la Ilarnec și la Cadat Heron, pe malurile șerpuitorului Ruai.
Am mai locuit mult timp la Olathoe, în țara Lomar. Dar dacă uneori am avut oameni dispuși să mă asculte, ei n-au fost niciodată prea mulți, iar eu știam că nu-mi voi găsi fericirea decât în Aira, cetatea de marmură și berii, unde tatăl meu era cândva rege. De asta o să căutăm Aira. Vom merge în îndepărtata Onai, dincolo de dealurile Carthiene, care ar putea fi Aira, deși nu prea cred. Frumusețea cetății Aira întrece închipuirea și nimeni nu poate vorbi despre ea fără încântare, ceea ce nu-i cazul cu Onai, despre care conducătorii de cămile spun că e un loc de dezmăț. La apusul soarelui, Iranon și Romnod plecară din Telot și rătăciră îndelung printre dealuri verzi și păduri pline de prospețime. Drumul era greu și întunecos, părea că refuză să-i conducă pe călători la Onai, cetatea lăutelor și a dansului. În fiecare seară, când apăreau stelele, Iranon cânta despre Aira și minunățile ei, iar Romnod asculta. Erau prieteni, fericiți, fiecare în felul lui. Ca să trăiască, mâncau din belșug fructe roșii de pădure. Timpul trecea și nici unul, nici celălalt nu luară seama la anii mulți, scurși pe neobservate. Micul Romnod era mare de acum. Glasul său nu mai era ascuțit, ci adânc, însă Iranon nu îmbătrânea. Pletele lui aurii erau acoperite mai departe cu frunze și parfumate cu o rășină mirositoare, găsită pe copaci. Într-o zi, Romnod păru mai în vârstă decât Iranon, cu toate că fusese foarte tânăr când prietenul său îl întâlnise la Telot, privind ramurile înmugurite și verzi ce pluteau pe lângă malurile de piatră ale lenevosului Zuro. Într-o noapte cu lună plină, ajungând pe o culme de munte, călătorii descoperiseră mulțimea de lumini din Onai. Țăranii îi avertizaseră că se apropiau, însă Iranon știu că nu aceea era Aira, cetatea sa de baștină. Luminile din Onai erau aspre și crude, pe când cele din Aira sclipeau tot atât de dulce și de minunat ca razele de lună pe pământ, lângă fereastra unde mama lui Iranon îi cântau dinioară cântece menite să-l adoarmă. Iranon și Romnod coborâră panta povârnită și intrară în Onai în căutarea celor cărora cântecele și visele le aduceau bucurie. Ajunși în oraș, observară niște cheflii cu ghirlande de trandafiri în jurul gâtului, mergând din poartă în poartă. Oamenii aceștia ascultară cântecele lui Iranon, iar la urmă îi aruncară flori și el aplaudară. Atunci, pentru o clipă, Iranon crezu că îi găsise, în fine, pe cei ce gândeau și simțeau la fel ca el. Când se ivi aurora, Iranon privi în jur cu tristețe. Cupolele din Onai nu erau aurite, ci cenușii și lugubre. Orașul era de 100 de ori mai urât decât Aira. Locuitorii erau livizi din pricina dezmățului, moleșiți de vin, cu totul altfel decât oamenii frumoși și radioși din Aira. Cum însă lumea îi aruncase flori, aplaudându-i cântecele, Iranon rămase, și la fel prietenul său, căruia îi plăcea aerul sărbătoresc al orașului. Romnod purta trandafiri și smirnă în pletele lui negre, Iranon cânta noaptea pentru petrecăreți, dar nu se schimba deloc. Încununat cu viță de munte, visa mereu la străzile de marmură din Aira, la Nithracea cu apele cristaline. Iranon se produse într-o zi la palatul plin de fresce al monarhului, pe un podium de cristal înălțat deasupra unei oglinzi uriașe. Cântă cu atâta suflet, încât le dădu ascultătorilor săi impresia că pardoseala răsfrângea lucruri străvechi, splendide, pe jumătate uitate, și nu niște convivi congestionați de vin, care îi aruncau lui flori. Regele îl rugă să-și arunce purpura sfâșiată și el îmbrăcă în satin și în țesături de aur, cu inele de jad verde și brățări de fildeș patinat. Îl găzduia într-o încăpere aurită și împodobită cu tapiserii, având un pat din lemn frumos sculptat, acoperit cu mătase brodată cu flori. Iranon rămase atunci la Onai, cetatea lăutelor și a dansului. Nu se știe cât timp a stat Iranon la Onai, însă într-o zi regele invită la palat dansatori focoși din deșertul Iraniei și cântăreți din Flaut, negricioși, din Drinen. În seara aceea, cheflii îi aruncară lui Iranon mai puține flori decât dansatorilor și flautiștilor. Încetul cu încetul, Romnod, cândva micul copil din Telot, cetatea de granit, devenea tot mai grosolan și pus pe băutură. El visa din ce în ce mai puțin și nu mai asculta cu aceeași plăcere cântecele lui Iranon. În ciuda tristeții sale, Iranon continua să cânte și să visese la Aira, cetatea de marmură și berii. Apoi, într-o noapte,
Greu și congestionat, Romnod s-a stinse pe pernele de mătase ale canapelei sale de benchetuială. Muri în vreme ce Iranon, palid și slab, cânta pentru sine într-un ungher întunecos. După ce și plânse prietenul și acoperi mormântul cu ramuri verzi înmugurite, cum îi plăcea odinioara lui Romnod, Iranon își scoase veșmintele de mătase și podoabele și plecă din Onai, cetatea lăutelor și a dansurilor, fără să-l observe nimeni, îmbrăcat doar în purpura sfâșiată cu care venise, și cu fruntea încununată de viță proaspătă de munte. La apusul soarelui, Iranon pornea în căutarea țării sale de baștină și a oamenilor care i-ar fi înțeles și iubit cântecele și visele. În toate orașele Chidathriei și în ținuturile de dincolo de deșertul Bnaziei, copii cu chipuri răutăcioase își bătură joc de cântecele lui vechi și de tunică sa de purpură sfâșiată. Iranon părea mereu tânăr și cânta fără încetare despre Aira, cetatea magică. Ajunse într-o noapte în coliba mizerabilă a unui bătrân cioban, îndoit de ani și murdar. Omul își păzea oile pe o pantă stâncoasă, aflată deasupra unui smârc cu nisipuri mișcătoare. Iranon îi se adresă, așa cum o făcuse de atâtea ori. Poți să-mi spui unde aș găsi Aira, cetatea de marmură și berii, prin care curge Nithra cea cristalină? Auzind aceste cuvinte, ciobanul îl privi pe Iranon lung și stăruitor, de parcă și amintea un lucru de demult. Îi cercetă fiecare trăsătură a chipului, pletele aurii și ghirlanda de frunze. Apoi, clătinând din cap, răspunse: "O, străine, am auzit vorbindu-se despre Aira și de alte nume pe care le-ai pomenit, dar asta s-a întâmplat cu multă vreme în urmă. Le-am auzit în tinerețea mea din gura unui tovarăș de joacă, fiul unui cerșetor, care avea vise stranii și născocea lungi povești despre lună, flori și despre vântul din apus. Noi râdeam de el, știind din cine se trăgea, chiar dacă el se credea fiul regelui. Era frumos, ca tine, dar ciudat și puțin nebun. A fugit de acasă încă de mic, ca să-i găsească pe cei ce i-ar fi ascultat cu plăcere cântecele și visele. De câte ori nu mi-a cântat poeme despre ținuturi care n-au existat nicicând și despre lucruri care nici n-ar putea exista. Vorbea mult de Aira, de râul Nithra și de cascadele micului Kra. Spunea mereu, de parcă n-am fi știut prea bine din cine se trage, că avea să domnească peste locurile acelea. Dar n-a existat niciodată vreo cetate de marmură numită Aira, nici oameni care să fie ascultat cu plăcere cântece trăsnite, decât în visele vechiului meu tovarăș de joacă, Iranon, care a dispărut. Și în Amurg, pe când stelele apăreau una câte una, iar luna răspândea peste mlaștină o lumină asemănătoare celei pe care unui copil îi place să o vadă palpitând pe pământ, când îl legeni să adoarmă, un bătrân cu tunică sfâșiată, încununat cu frunze veștede de viță de vie, se afundă în ucigașele nisipuri mișcătoare, privind drept înaintea sa, ca și cum ar fi văzut cupolele de aur ale unei minunate cetăți unde visele i-ar fi fost înțelese. În noaptea aceea, o parte din tinerețea și din frumusețea vechii lumi dispăru pentru totdeauna. Celephais, în vis, Curanes contempla cetatea din vale, coasta întinsă până dincolo de piscul înzăpezit ce domina marea, și galerele în culori vesele care părăseau portul ca să exploreze ținuturi îndepărtate, acolo unde cerul și marea se ating. Tot în vis primise numele de Curanes, fiindcă la trezire constată că îl chema altfel. Pentru el era pe semne ceva firesc să viseze un nume nou, întrucât, ultim descendent al familiei sale și singur printre milioanele de locuitori indiferenți ai Londrei, i se întâmpla rareori să-i vorbească altcineva spre a-i aminti cine fusese. Își pierduse pământul și banii, și nu-i plăceau deloc manierele oamenilor din jur. Prefera să viseze și să-și însemne visele. Cei cărora le arăta scrierile râdeau de el, încât ajunse să le păstreze pentru sine însuși, iar la urmă încetă să mai scrie. Cu cât se îndepărta de lumea înconjurătoare, cu atât mai minunată îi deveneau visele. Era deci zadarnic să încerce să le mai aștearnă pe hârtie. Curanes nu era modern, el nu gândea în felul celor care scriu. În vreme ce aceștia se silesc să despuieze viața de vălurile brodate din miturile existente în preajma ei, arătând în deplina sa urățenie lucrul acela trist numit realitate, Curanes căuta numai frumusețea. Când adevărul și experiența nu reușiseră să-i o reveleze, el o căută în închipuire și în iluzie, și o descoperi foarte aproape, printre amintirile tulburi ale basmelor și viselor din copilăria sa.
În copilărie ascultăm și visăm, gândurile ne sunt încă imprecise, iar când încercăm, ca adulți, să le redeșteptăm în propria noastră memorie, otrava prozaică a vieții ne întunecă aceste viziuni. Unii dintre noi, însă, se trezesc noaptea cu fantasmele stranii ale unor colini și grădini minunate, fântâni susurând în soare, faleze aurii mărginind mări calme, câmpii ce se întind până în marginea unor cetăți adormite și legiuni de viteji pe cai albi acoperiți cu valtrapuri, galopând sub liziera unor păduri dese. Atunci știm că ne-am întors în trecut, prin porți de ivoriu, în lumea minunată care exista pentru noi înaintea vârstei rațiunii, vârsta tristeții mai precis. Curanes reveni cu totul pe neașteptate în universul copilăriei sale. Revăzuse casa unde se născuse, vasta construcție de piatră acoperită cu ideră în care trăiseră 13 generații de înaintași de ai lui și unde el însuși sperase să-și încheie zilele. Lumina lunii strălucea, iar el ieșise în noaptea de vară, parfumată. Traversase grădinile, colborâse terasele, se plimbase pe alea cu stejari, în parc, apucând-o pe drumul lung și alb ce ducea spre sat. Acesta din urmă părea să aibă o mare vechime. Curanes se întreba dacă acoperișurile ascuțite ale căsuțelor adăposteau somnul sau moartea. Pe ulițe creștea înalt iarba. De fiecare parte, ferestre cu geamurile sparte. Curanes nu zăbovise. Ca împins către un anume țel, își urmase neabătut calea. Apoi se simțise atras într-o ulicioară ce urca spre faleze și ajunsese, în sfârșit, la râpă, unde satul și lumea întreagă se prăbușeau de-a dreptul în golul fără ecou al nemărginirii. Acolo unde cerul era gol, fără lună și stele. Un gând de nezdruncinat îl îmboldise să-și continue înaintarea, peste prăpastie și în genune, unde coborâse plutind. Contemplase vise întunecate și informe, sfere vag luminate ce puteau fi vise pe jumătate visate, făpturi înaripate care râdeau și păreau să-și bată joc de toți visătorii din univers. Apoi o ruptură păru să se deschidă în întunericul din fața lui, iar el revăzu, departe, și cetatea din vale, luminoasă și scânteietoare, cu marea și corul în fundal, cu un munte având piscul înzăpezit, chiar lângă țărm. Curanes se trezi exact în momentul acela. Dar el știa de acum că locul văzut nu era altul decât Celephais din Valea Othnargai, de cealaltă parte a colinelor Tanatiei, unde spiritul său umpluse eternitatea unei ore într-o după-amiază de vară, cu multă vreme în urmă. Se îndepărtase de îngrijitoare și, întins pe o faleză din apropiere, lăsase briza caldă a mării să-l legene și să-l adoarmă. Protestase când îl găsiseră și, deșteptându-l, îl conduseseră din nou acasă, fiindcă în clipa în care îl trezeau era pe punctul de a se îmbarca într-o galeră aurită, gata de plecare spre ținuturile pline de ispită unde cerul și marea se ating. Iar acum, el era la fel de furios că se deșteptase, căci își regăsise cetatea fabuloasă după 40 de ani penibili. 3 nopți mai târziu, Curanes reveni în Celephais. Ca și la precedenta întâmplare, visă mai întâi satul adormit și mort, apoi prăpastia peste care trebuie să plutești în tăcere. Spărtura se deschise iarăși, iar el zări minaretele scânteietoare ale cetății, văzu zveltele galere la ancoră în portul albastru, distinse arborii ginkgo, pe muntele Aran, fremătând sub adierea brizei marine. De data asta, însă, nu mai fu smuls din viziune și, ca și cum ar fi avut aripi, se așeză lin pe o colină înierbată. Revenise cu adevărat în Valea Othnargai și în splendida cetate Celephais. La poalele dealului, Curanes înainta printre ierburi parfumate și flori pline de splendoare. Trecu peste Naraxa cea vijelioasă, folosindu-se de un podeț în al cărui lemn își gravase numele în urmă cu mulți ani, apoi traversă boschetele până la marele pod de piatră de la intrarea în cetate. Nimic nu îmbătrânise. Zidurile de marmură nu se decoloraseră, statuile de bronz șlefuit nu și întunecaseră luciul. Până și străjile de pe metereze erau aceiași oameni, la fel de tineri ca odinioară. Când pătrunse în oraș, trecând prin porțile de bronz și pășind pe lespezi de onix, negustorii și îngrijitorii de cămile îl salutară de parcă n-ar fi plecat nicicând, și la fel se întâmplă în templul de turcoaze al lui Nath-Horthat, unde preoții încununați cu orhidee îi spuseră că timpul nu exista în Othnargai și că tinerețea era acolo veșnică.
Apoi Curanes o porni pe strada marginită de coloane spre zidul cetății, cel dinspre mare, unde se adunau la un loc negustori, marinari, inși bizari veniți din ținuturile unde marea și cerul se ating. Rămase acolo multă vreme contemplând portul plin de culoare, cu valurile lui sclipind sub un soare necunoscut și cu galerele sosite de departe legănându-se pe apă. Mai contempla și muntele Eran, care se înălța majestuos deasupra oceanului, cu pantele sale acoperite de copaci și cu vârful alb atingând cerul. Mai mult decât oricând, Curanes dorea să plece cu o galeră spre locurile îndepărtate despre care auzise atâtea povești stranii. Se apucă să-l caute pe capitanul care acceptase odinioară să-l ducă. Îl găsi pe Athib așezat pe aceeași ladă pentru miludenii. Vâsliră împreună până la o galeră din port și, după ce marinarii primiră poruncile cuvenite, începură să se îndepărteze, pe marea vălurită pe care se ajungea la cer. Timp de mai multe zile plutiră în voia valurilor, până când, în fine, ajunseră acolo unde marea și cerul se atingeau. Galera nu se opri, ci începu să plutească ușor pe albastrul cerului, printre nori zdrențuiți și colorați în roz. Iar Curanes putea vedea, departe sub chilă, tări ciudate, râuri și cetăți de o frumusețe nemaipomenită, nepăsător întinse sub soare. Într-un târziu, Athib îi spuse că li se apropia de capăt călătoria. Curând aveau să intre în portul Seranian, orașul făcut din marmura roză a norilor, pe coasta eterată unde cerul se întrepătrunde cu vântul de vest. Dar în clipa când apărură turnurile cele mai înalte ale cetății, undeva în spațiu se produse un zgomot, iar Curanes se deșteptă în mansarda lui din Londra. Câteva luni în șir, după aceea, Curanes încercă în zadar să regăsească cele Hais și galerele sale plutitoare spre cer. În visele lui, nimeni nu fu în stare să-i arate drumul spre Oth-Nargai, de cealaltă parte a colinelor Tanariei. Într-o noapte zbură deasupra unor munți întunecați unde sclipeau focuri de tabără izolate, la mare distanță unele de altele, și vedeai cete ciudate ale căror șefi purtau clopoței. În partea cea mai sălbatică a acestui ținut necunoscut, descoperi un zid vechi de piatră condus în zigzag peste creste și prin văi, prea uriaș ca să fi fost construit de mâna omului și atât de lung încât nu-i puteai vedea capătul. Dincolo de acest zid, în cenușiul zorilor, ajunse la niște grădini întinse. La ivirea soarelui îl întâmpină o asemenea splendoare de flori roșii și albe, de frunzișuri și peluze verzi, de alei albe, de pâraie diamantine, de lacuri azurii, de punți sculptate și de pagode cu acoperișuri roșii, că în plăcerea aceea uită de cele Hais. Într-o altă noapte, Curanes se cățără pe o nesfârșită scară în spirală, cu trepte umede, și ajunse la fereastra unui turn ce domina o câmpie întinsă și un râu luminat de lună. În orașul tăcut de pe malul râului, a avut impresia că regăsea un peisaj dinainte știut. Ar fi coborât să întrebe de calea spre Oth-Nargai, dacă o auroră neliniștitoare n-ar fi izbucnit dintr-un loc depărtat, de dincolo de orizont, ca să-i arate ruina și bătrânețea cetății, râul nemișcat și năpădit de stuf, moartea stăpânind în țara aceea de când regele Kirenat-Holis, revenit din expedițiile sale de cucerire, trebuise să suporte răzbunarea zeilor. Și uite așa, Curanes căuta în van minunata cetate cele Hais și galerele ei care pluteau pe cer spre Seraian. El văzu destule minuni, iar odată îl întâlni pe marele preot, care nu poate fi descris, fiindcă poartă pe față o mască de mătase galbenă și trăiește singur într-o mănăstire din pietre străvechi, pe platoul pustiu și înghețat din lemn. Cu vremea, nu mai putu suporta posomoritele intervaluri ale zilelor și începu să-și cumpere droguri menite să-i lungească răstimpurile de somn. Hașișul îl ajută mult și, odată, îl trimise într-o parte a spațiului unde forma nu exista. Un gaz de culoare violetă îi spuse că zona aceea din spațiu se afla dincolo de infinit. Gazul nu auzise vorbindu-se despre planete ori despre organisme niciodată până atunci, dar îl identifică pe Curanes ca pe un simplu produs al infinitului în care materia, energia și gravitația există. Curanes era acum nerăbdător să regăsească cele Hais și minaretele sale, încât își mări dozele de drog. Veni o vreme când ajunse în criză de bani. Apoi, într-o zi de vară, fu azvârlit afară din mansarda lui și rătăci fără țintă pe străzi. Dincolo de un pod, casele deveneau din ce în ce mai mici. Acolo se produse întâmplarea așteptată,
iar el se întâlni cu cortegiul venit din Celephaes spre a îl conduce acolo definitiv. Erau niște cavaleri frumoși, încălecați pe cai roibi, cu armuri sclipitoare și purtând tabare urzite cu aur și blazoane ieșite din comun. Erau atât de mulți încât Curanes îi luă drept o întreagă aramată, deși fuseseră trimiși în onoarea lui, întrucât el însuși crease Oth-Nargai în visele sale, urma să fie numit zeul și stăpânul ei pentru totdeauna. Îi dădură un cal și el puseră în fruntea cavalcadei, și galopară toți cu măreție peste câmpiile din Surrey, până în ținutul unde văzuseră lumina zilei Curanes și strămoșii lui. Era tare ciudat, dar cavalerii păreau că urcă înapoi în timp pe parcursul galopului lor. Când se lăsă întunericul, își sporiră viteza, până avură impresia că zboară. În zorii tulburi ajunseră într-un sat pe care Curanes îl văzuse plin de viață în copilărie și mort sau adormit în visele lui. Acum era viu, iar țăranii matinali se înclinară adânc pe când cavalerii defilau pe drum, îndreptându-se spre o licioară terminată în genunea viselor. Curanes nu mai intrase în genune decât noaptea și se întreba cum avea să fie în timpul zilei. De aceea, aștepta cu îngrijorare să ajungă acolo. Chiar în momentul când ajungea pe marginea prăpastiei, o sclipire aurie țâșni dinspre vest și învălui întreg peisajul în aburi strălucitori. Abisul era un haos clocotitor de splendori roze și azurii, iar niște voci nevăzute se avântau în cântec pe când cortegiul cavalerilor plonja în gol și plutea grațios dincolo de norii scânteitori. Cavalerii alergau spre infinit, cu caii galopând prin eter ca pe nisipuri de aur. Aburii luminoși se desfăcură apoi ca să lase la vedere o limpezime și mai impresionantă, limpezimea cetății Celephaes și a coastei desfășurate dincolo de ea, a piscului înzăpezit ce domină marea și a galerelor în culori vasele ieșind din port și plecând spre ținuturile îndepărtate unde cerul și marea se ating. Iar Curanes domn de atunci înainte în Oth-Nargai. El mai domnește încă și va domni mereu. Chiar dacă la poalele falezei din Inmot valurile rostogolesc trupul unui vagabond care a străbătut în zori satul pustiu, se joacă așadar cu acest corp și el aruncă în stâncile de sub turnul Trevor cel acoperit de iederă și unde un berar milionar, din cale afară de odios, se bucură de bunurile unei familii nobile, astăzi stinsă în întregime. Polaris, prin fereastra camerei mele, steaua polară aruncă licăriri stranii. Scânteiază neîntrerupt în lungile orchi infernale ale nopții. Iar toamna, când vânturile șuieră furioase, când copacii din smârcuri cu frunzele roșiatice freamătă de zor și când secera lunii pălește, mă așez lângă fereastră cu ochii îndreptați spre ea. Din înălțimea boitei cerești, sclipirea Casiopei tremură îndelung în vreme ce Charlemagne, tăietorul de lemne, își începe munca în pâcla umedă din mlaștina. Cu puțin înaintea aurorei, Arctur spâlpâie deasupra cimitirului și, departe, spre răsăritul misterios, coama berenicei licărește neliniștitor. Steaua polară trimite către pământ raze pale și reci, clipind urât, ca un ochi smintit ca încearcă să transmită un mesaj, dar care a uitat totul, mai puțin faptul că avea de transmis un mesaj. Uneori, când cerul era înnorat, reușeam să dorm. Îmi amintesc noaptea Marii Aurora, când răsfrângerile acestei lumini diavolești jucau peste pământul mlăștinos. Un șir de nori grei a acoperit razele, și am adormit. Luna semăna cu un corn nimbat când am observat, pentru prima dată, orașul. Stătea, senin și amorțit, pe un platou ciudat, ivit în fundul unei vâlcele înconjurate de piscuri neobișnuite. Zidurile, turnurile, coloanele, cupolele și trotuarele sale erau din marmură albicioasă. Pe străzile de marmură, stâlpi de marmură purtau, în partea lor superioară, capetele sculptate ale unor oameni bărboși, cu figuri aspre. Aerul era ușor, nemișcat și fierbinte. La nici 10 grade lângă zenit, strălucea steaua polară. Am cercetat îndelung orașul, dar ziua întârzia să-și facă apariția. Abia după ce Aldebaran, cel roșu care sclipea în partea de jos a cerului și a parcurs un sfert din cale în jurul orizontului, am văzut lumină și animație în case și pe străzi. Niște siluete înveșmântate bizar, purtând amprenta unei evidente nobleți, dar care mi-au părut îndată familiare, umblau prin lumina palidă a luna coborâte spre asfințit. Vorbeau lejer într-un idiom pe care îl înțelegeam, deși nu semăna cu nicio limbă cunoscută.
Iar când Aldebaran cel roșu și-a străbătut mai mult de jumătate din drum, se reînstăpâniră întunericul și liniștea. Trezindu-mă, nu mai eram același. Memoria mea păstrase viziunea orașului, iar în suflet îmi stăruia o amintire vagă, de o natură greu definibilă. Ca urmare, atunci când nopțile cețoase îmi îngăduiră să dorm, am revăzut adesea orașul. Uneori apărea sub razele calde și aurii ale unui soare care nici el nu apunea, ci se rotea încet în jurul orizontului. În nopțile limpezi, steaua polară arunca sclipiri și mai vii decât până atunci. Treptat, am început să mă întreb care era locul meu în acel oraș misterios, pe platoul acela ciudat, pierdut între culmi stranii. Inițial m-am mulțumit să observ totul ca un spectator din afara timpului, dar curând doream să mă integrez în viața orașului, să-mi rostesc părerea asemeni locuitorilor lui, oamenii gravi care în fiecare zi își rezolvau în public treburile. Am ajuns chiar să-mi spun că nici nu era vorba de un vis. De ce să fi fost, oare, casa asta de piatră și de cărămidă, așezată în vârful unui deal, între un smârg sinistru și un cimitir, sau încăperea unde pătrunse în fiecare noapte steaua polară, de ce să fi fost ele mai reale decât orașul? Într-o noapte, pe când ascultam o conversație purtată într-un parc mare și plin de statui, am simțit o schimbare înțelegând că eram în sfârșit, fizic, prezent în oraș. Nu mai apăream ca un străin pe platoul Sarkia, între vârfurile Noton și Kadiphonek, ori pe străzile din Olathoe. Prietenul meu Alos luase cuvântul, iar discursul mi-a mers la inimă. Erau vorbele unui om curajos și patriot adevărat. În noaptea aceea Daikos fusese destituit și inuțire începeau ostilitățile. Cu 5 ani înainte, acești fernali pitici galbeni și bondoci apăruseră din vestul necunoscut la marginile regatului, asedind 2 puncte mai multe orașe. Erau deja la poalele muntelui, pe poziții întărâte ce puneau în pericol calea de acces spre platou. Dacă fiecare dintre noi nu opunea invadatorilor rezistența a 10 oameni, eram pierduți. Făpturile acelea ascunde treceau drept maestri în arta războiului. Față de cuceririle brutale n-aveau scrupulele noastre, ale oamenilor înalți și cu ochi cenușii, din Lomar. Alos, prietenul meu, comanda toate trupele de pe platou, purtând pe umeri ultima speranță a țării noastre. Cu acel prilej, a evocat pericolele ce trebuiau înfruntate și i-a îndemnat pe toți bărbații din Olathoe să se arate la fel de viteji ca strămoșii lor. Temerarii lomarieni care îi măturaseră din drum pe gnopceni canibalii cu brațe lungi și coamele netăiate atunci când fuseseră constrânși să plece din Zobna spre sud, împinși de înaintarea unui imens strat de gheață. Alos nu mi-a îngăduit să lupt alături de războinicii lui. Știa că eram slab, că sufeream de un rău straniu atunci când trebuia să fac față eforturilor și privațiunilor. Cum aveam ochii cei mai ageri din oraș, și asta în ciuda lungilor ceasuri petrecute zilnic în studiul manuscriselor pnacotice și al scrierilor filosofice datorate părinților zobnarieni, prietenul meu, care nu voia să mă condamne la inactivitate, mi-a încredințat o sarcină de cea mai mare importanță. M-a trimis la turnul de veghe din Thapnen, ca observator. Dacă inuții încercau să ia prin surprindere garnizoana din citadelă, prin defileul muntelui Noton, urma să dau semnalul pentru luptătorii noștri, care ar fi salvat astfel orașul de un dezastru neîntârziat. Eram singur în turn, fiindcă de orice om valid era nevoie la apărarea trecătorilor. Simțeam un junghi în inimă din pricina agitației lăuntrice și a oboselii. Nu dormisem mai multe zile în șir. Iubeam țara Lomar, în care m-am născut, și Olathoe, orașul de marmură zidit între piscurile Noton și Kadiphonek. Eram cât se poate de hotărât să-mi fac datoria. Dar pe când stăteam la pândă în încăperea din vârful turnului, am observat cornul lunii gata să apună, roșu și sinistru, pâlpâind prin pâcla adunată deasupra îndepărtatei Voibanov. Printr-o deschizătură din acoperiș, pala și scânteietoarea stea polară începu să tremure ca vie și să mă provoace asemeni unui diavol ispititor. Mi s-a părut că îmi trimitea, murmurate, poveți rele, sugerându-mi să mă scufund într-o somnolență trădătoare, prin această litanie cu ritm diabolic. Dormi, pândar, până când strele se vor învârti 26 de milenii. Atinzi mă întorc în locul unde ard din prezent.
Alte stele se vor ridica în axa cerului, stele ce mângâie și stele care binecuvântează cu o dulce îndurare. Și abia când îmi voi termina periplul, trecutul va veni să bată în porți. Luptam împotriva nestăpânitei dorințe de somn, încercând zadarnic să găsesc în lecturile mele din manuscrisele pnacotice privitoare la știința cerească un sens pentru cuvintele acelea stranii. Capul, greu și clătinat, mi-a căzut în piept, iar când am deschis din nou ochii, eram într-un vis. Peste copacii urâți și legănați dintr-un smârg de coșmar, steaua polară mă fixa prin fereastră cu un rânjet înspăimântător. Iar visul acesta n-are sfârșit. Uneori, urlu ca un turbat de rușine și de disperare, implorând creaturile de vis care mă înconjoară să mă trezească înainte ca inuții să străpungă defileul muntelui Noton și să atace prin surprindere citadela. Dar ființele acelea sunt diavoli, îmi spun că nu visez. Își bat joc de mine. Râd de mine pe când dorm, în vreme ce dușmanul cu pielea gălbuie pătrunde pe tăcute în liniile noastre. N-am putut să-mi fac datoria și am predat astfel erașul de marmură Olathoe. L-am trădat pe Alos, prietenul meu, șeful meu. Iar umbrele astea continuă să mă batjocorească. Ele îmi spun că țara Lomar nu există niciunde altundeva decât în închipuirea mea întunecată, că în ținuturile unde steaua polară strălucește în mijlocul cerului iar Aldebaran cel roșu se deplasează jos, la orizont, n-a existat de mii de ani decât gheață și zăpadă, și nici alți oameni decât făpturile galbene și pipernicite, închircite de frig, care se numesc eschimoși. Și pe când eu mă zbucium în chinurile vinovăției, străduindu-mă nebunește să salvez orașul pentru care pericolul crește cu fiecare minut, luptând disperat să mă desprind din visul cu casa de piatră și de cărămidă ridicată pe deal, între un smârg sinistru și un cimitir, steaua polară, diabolică și monstruoasă, își aruncă de pe bolta neagră razele pale și reci, clipind hidos, ca un ochi dement ce încearcă să transmită un mesaj, dar care a uitat totul, afară, de faptul că avea de transmis un mesaj. Blestemul din Sarnath. În țara Anar se află un lac întins și liniștit. Nici o apă nu iese, nici o apă nu intră în el. Puternica Sarnath, cetate construită pe malurile sale cu 10.000 de ani în urmă, nu mai exista. Dar cu mult înainte de Sarnath, când lumea abia începea, se ridica prin acele locuri o altă cetate, Ib, la fel de veche ca lacul însuși. Ib, orașul din piatră cenușie, era locuit de creaturi urâte și stranii. Pe cărămizile cilindrice de la Cadat Heron se poate citi că aveau aceeași culoare verde ca și lacul pâclos. Aveau ochi proeminenți, buze cărnoase și atârnătoare, urechi ciudate, iar glasul le lipsea. Coborâseră din lună, într-o noapte cu ceață, odată cu lacul și cu cetatea cenușie, Ib. Aceste făpturi bizare se închinau unui idol de piatră verde ca marea, cioplit după înfățișarea lui Bocrug, uriașa șopârlă acvatică, pe care o venerau în dansuri oribile când luna plină arăta ca o cocoașă. Pe papirusurile de la Ilarnec se mai poate citi și că ele descoperiseră, într-o bună zi, secretele focului. Flăcările fuseseră întreținute cu grijă, spre a le însoți cu sclipirea lor fantastică neobișnuitele ceremonii. Dar se știu foarte puține lucruri despre locuitorii din Ib. Au trăit cu atât de mult timp în urmă, iar lumea noastră omenească e atât de nouă. După câteva milenii, oamenii și-au făcut apariția în Anar. Păstorii oacheși cu turmele lor purtătoare de lână ridicară localitățile Thra, Ilarnec și Cadat Heron în lungul șerpuitului râuai. Unele triburi, mai îndrăznețe ca altele, înaintară până la malul lacului, unde subsolul era foarte bogat în metale prețioase, și construiră cetatea Sarnath. Instalați nu departe de cenușia cetatei și de ciudații ei locuitori, păstorii fură cuprinși de o ură cumplită față de vecinii lor. Nu le plăcea să îi vadă seara plimbându-se pe lângă așezare. Nu le plăceau nici stranile și cenușiile lor sculpturi monolitice, mărturii ale faptului că acea civilizație era anterioară celei cu care veniseră ei. Cu cât trecea timpul, tot mai mulți oameni din Sarnath disprețuiau populația din Ib. Îi disprețuiau cu atât mai vârtos cu cât ființele respective erau mici, slabe și vulnerabile. Corpurile lor aveau consistența piftiei și nu rezistau deloc la pietre ascuțite ori săgeți. Într-o zi, războinicii din Sarnath hotărâră să distrugă așezarea Ib. Prăștiași, arcași, lăncieri,
Cu toții mărșăluiră asupra cetății cenușii, căreia îi masacrară locuitorii. Pentru a nu atinge acele făpturi stranii, le împinseră trupurile în lac cu ajutorul unor prăjini lungi. Apoi inimiciră sistematic tot ce găsiră în cetate, azvârlind în lac enormele blocuri monolitice dintr-o piatră gri ce nu semăna cu nici o altă piatră, până ce, în sfârșit, nu mai rămase nimic din vechea localitate Ib. Doar idolul de piatră de culoarea mării, cioplit după înfățișarea lui Bocrug, șopârla apelor, găsi îndurare din partea războinicilor, care îl luară cu ei ca simbol al victoriei lor asupra zeilor și poporului cetății Ib. Însă, în noaptea ce a urmat instalării sale în templu, pe lac apăru un ciudat vârtej luminos, iar a doua zi mulțimea din Sarnat constată că idolul verde dispăruse, descoperind totodată cadavrul marelui preot Taraniș. Acesta zăcea întins lângă altarul de crizolit, cu fața desfigurată de un înspăimântător rictus de teamă. Înainte de a muri scrisese, cu o mână tremurătoare pe altarul de crizolit, blestem. După Taraniș urmară mulți mari preoți în Sarnat, însă idolul din piatră de culoarea mării nu mai fu găsit niciodată. Se scurseră veacuri, Sarnat ajunse o cetate foarte prosperă. Doar preoții și câteva bătrâne își mai aminteau de ultimul mesaj scris de Taraniș pe altarul de crizolit. Exista acum un drum de legătură între Sarnat și Ilarnec. Numeroase caravane îl foloseau în comerțul lor cu metale prețioase, țesături fine, bijuterii, cărți, unelte pentru meșteșugari, și cu toate obiectele de lux prețuite de populație ce locuia de-a lungul șerpuitorului Râoai și dincolo de el. Sarnat deveni o localitate încă și mai frumoasă, mai plină de roadele înțelepciunii, mai puternică. Își trimisese armatele să cucerească ținuturile învecinate, până în ziua 5 nu mai există decât un singur rege, pe tronul din Sarnat, conducător al întregii țări Anar. Magnifica Sarnat era minunea lumii, mândria întregii omeniri. Zidurile sale erau din marmură șlefuită. Aveau 300 de coți înălțime și 75 lărgime, ca să poată permite carelor să circule cu ușurință. În partea dinspre lac fusese ridicat un zid de piatră verde care să oprească valurile uriașe ce comemorau astfel, în mod curios, o dată pe an, distrugerea cetății Ib. Când intrai în oraș, 50 de bulevarde largi, traversate de 50 de străzi, uneau lacul cu porțile. Toate erau pavate cu onix, exceptându-le pe cele pe care treceau caii, cămilele și elefanții, acestea fiind acoperite cu granit. Fiecare din porțile de bronz ale cetății era flancată cu statui de lei și elefanți, cioplite dintr-o piatră necunoscută. Casele din Sarnat erau din cărămizi lăcuite și calcedonie, fiecare avea o grădină închisă între ziduri și un frumos bazin cu apă limpede. Erau foarte plăcute și unice în felul lor. Bolțile lor splendide îi încântau pe călătorii veniți din Thra, din Ilarnec și din Cadat-Heron. Și totuși, aceste case nu însemnau nimic în comparație cu măreția palatelor, a templelor și grădinilor aparținând bătrânului rege Zacar. Cea mai mică dintre numeroasele sale reședințe era mai minunată decât cea mai frumoasă clădire din Thra, din Ilarnec sau din Cadat-Heron. Palatele lui erau atât de înalte că, văzute de afară, păreau să atingă cerul. Iar când le luminau torțele înmuiate în ulei de dother, pereții lăsau să se distingă mari fresce epice de o splendoare și o bogăție inimaginabile. Toate coloanele de marmură erau sculptate, iar spațiile de la parter încântător decorate cu berile, cu lapislazuli și alte pietre rare, aranjate în așa fel încât să reproducă extraordinare covoare florale. Mai erau fântâni somptuoase, ale căror jeturi de apă înmiresmată alcătuiau dansuri de un rafinament uimitor. Cât despre tronul regal, el se înălța cu multe trepte deasupra solului plin de strălucire. Era în întregime din ivoriu, cioplit dintr-o singură bucată. Nimeni n-ar fi știut să spună de unde putea proveni blocul acela enorm, dar el existase, fiindcă tronul era dovada. Mai existau numeroase galerii și circuri uriașe unde leii, elefanții și oamenii se înfruntau pentru plăcerea regilor. Câteodată, aceste arene erau umplute cu apele lacului pentru a îngădui organizarea de lupte între înotători, sau între oameni și diferite specii periculoase de animale acvatice.
Cele 17 temple din Sarnath semănau cu niște turnuri înalte și, pe măsură ce te apropiai de ele, observai că fusese reconstruite din pietre multicolore cu totul necunoscute în alte părți. Cel mai mare dintre ele avea 1000 de coți înălțime. Acolo trăia marele preot, într-un lux cu nimic mai prejos celui princiar. Acolo se aduna mulțimea ca să-i adore pe Zocalar și pe Tamasb, principalele zeități din Sarnath, ale căror racle, învăluite în tămâie, păreau tronuri de monarhi. Imaginile acestor idoli erau atât de perfect lucrate, atât de vii, încât ai fi jurat că zeii bărboși ședeau acolo în carne și oase. În templu se perpetua aura lui Bocrug, șopârla apelor. Și tot acolo se păstrase altarul de crizolit pe care stătea înscris blestemul lui Taranish. Bătrânul rege Zacar mai poruncise să se construiască niște grădini mărețe. Ele se aflau în mijlocul cetății Sarnath, pe un loc larg, înconjurat de ziduri înalte și acoperit de un imens dom de sticlă prin care soarele, luna și planetele se reflectau cu sclipiri blânde, atât ziua cât și noaptea. Vara, grădinile erau răcorite de o briză plăcut mirositoare, răspândită prin dispozitive ingenioase, iar iarna, un nevăzut sistem de încălzire întreținea în lăuntrul grădinilor o temperatură de primăvară. O mulțime de poduri încălecau micile cursuri de apă rostogolite peste pietricele colorate. Despărțite prin peluze largi, pârâiașele, care străbăteau spații extrem de divers colorate, cădeau sub formă de cascadă în niște bălți cu nuferi înfloriți. Lebede albe pluteau acolo în tihnă, legănate de cântecele melodioase ale păsărilor rare, rivalizând cu susurul apelor. Malurile înverzite erau dispuse în terase supraetajate, prevăzute aici colo cu butuci de viță de vie, cu arbori înfloriți și cu bănci de marmură ori de porfir. Și mai erau capele și temple mai mici unde te puteai odihni în reculegere deplină, rugându-te zeilor celor mai apropiați. În fiecare an, Sarnath comemora distrugerea cetății Ib. Era prilej de cântece, de băutură și dans. Aveau loc petreceri numeroase și importante. Sărbări însuflețite, unde cântau din lăută artiști încununați cu trandafiri de zocar, omagind vitejia strămoșilor care exterminaseră locuitorii din Ib. Ca să blesteme semintele morților, regii se aplecau peste lacul unde acestea zăceau în adâncuri. La început, marilor preoți nu le plăceau asemenea manifestări ale bucuriei sălbatice, întrucât circulau printre ei povești stranii. Se vorbea de felul cum dispăruse idolul de culoarea mării, de faptul că Taranish n-ar fi murit de nimic altceva, decât de frică. Din înălțimea turnului lor, spuneau preoții, observau uneori licăriri pe apele lacului. Dar anii trecură fără ca vreun lucru important să se petreacă. Preoții ajunseră să râdă de povestea aceea și să se alăture în cele din urmă orgiilor făcute de petrecăreți. În fond, nu săvârșiseră oare ei înșiși, din vârful turnului lor, ritul străvechi și secret al urii față de Bocrug. Sarnath trăi 1000 de ani în bogăție și plăceri. Sărbătorirea mileniului scurs de la distrugerea cetății depăși în măreție tot ce se putea imagina. În țara Anar, festivitățile fuseseră pregătite vreme de 10 ani. Cu ocazia aceea, oamenii dădură fuga din Thra, din Ilarric și din Kadatheron, care pe cai, care pe cămile, care pe elefanți. În ajunul marii zile, prinții și pelerinii ridicaseră corturi și pavilioane dinaintea zidurilor de marmură. În sala banchetului, Nargis Hei, regele, îmbătat de vinul vechi din pivnițele de la Pnot, oraș cucerit, petrecea înconjurat de nobilii săi. Avea la masă bucate ispititoare, păuni de pe îndepărtatele dealuri în plan, călcâie de cămilă din deșertul Bnaziei, nuci, mirodenii din crângurile sidathriene, perle de mthal, bătute de valuri și dizolvate în oțet de Thra. Bucătari vestiți pregătiseră 100 de sosuri diferite. Dar felurile preferate de convivi erau peștii cei mari din lac, serviți pe platouri de aur, încrustate cu rubine și diamante. În vremea asta, ceilalți sărbătoreau mileniul prin alte locuri. În turnul marelui templu, preoții gustau și ei din plăcerea festinului, iar sub pavilioanele ridicate în afara incintelor, prinții străini și organizaseră propriile lor petreceri. Marele preot Gnaica fu cel dintâi care văzu umbrele coborând spre lac din luna cocoșată și ceața verde ridicându-se deasupra întinderii de apă, spre a învălui într-un halou funest domurile și turnurile cetății Sarnath, de acum condamnată.
Apoi, cei care erau în turnuri și în jurul orașului văzură plutind pe ape lumini stranii, pe când pintenul de piatră cenușie Acurion, care în mod obișnuit se înălța pe malul lacului, ajunsese sub apă. Frica puse stăpânire pe prinții din Ilarnec și din Rocol, care porunciră să li se desfacă în grabă corturile și plecară. Către miezul nopții, toate porțile de bronz ale cetății Sarnat se deschiseră, lăsând să treacă o mulțime îngrozită care invadă câmpia. Era momentul când toți străinii o luară la fugă. Pe chipurile acelea terorizate se cita o nebunie născătoare de orori cu neputință de suportat. Cuvintele smulse de pe buzele lor evocau scene atât de înfiorătoare, încât nimeni nu cuteză să le verifice spusele. Oamenii pătrunși în sala banchetului regal o părăsiseră buimaci, cu ochii ieșiți din orbite de spaimă. Căci Nargis Hei și curtea sa dispăruseră din locul acela invadat de o hoardă de creaturi verzui, mute, cu ochi bulbucați, cu buze cărnoase și atârnătoare, cu urechi ciudate. Nou-veniții dansau. Agitau platourile încrustate cu rubine și diamante, din care țâșneau flăcări. Prinții și pelerinii care fugeau din cetate, călărind pe cai, pe cămile sau pe elefanți, se întoarseră pentru ultima dată spre lacul Pletos și văzură stânca Acurion scufundată. Cei ce s-au salvat din acele locuri înfricoșătoare povestiră tuturor întâmplarea. Caravanele evitară cetatea Sarnat, renunțând de atunci înainte la metalele ei prețioase. Trecu multă vreme până când să reapară oamenii. Nu erau însă locuitorii țării Anar, ci niște tineri blonzi cu ochi albaștri. Pe drumul spre Sarnat, acești aventurieri găsiră marele lac liniștit și pintenul cenușiu care îl domina. Dar nu văzură minunea lumii și fala întregii omeniri. Acolo unde cândva se ridicau ziduri de 300 de coți și turnuri încă și mai înalte, se afla un râu mlăștinos, unde trăiseră 50 de milioane de oameni. Se târa acum detestata șopârlă a apelor. Până la minele de metale prețioase, dispărute și ele. Da, blestemul se abătuse peste Sarnat. Înfundat în stufăriș, fu găsit însă un curios idol verde. O sculptură străveche, înfățișându-l pe Bocrug, marea șopârlă acvatică. Transportat în cel mai înalt templu din Ilarnec, idolul este de atunci adorat, în serile cu lună cocoșată, în cetățile din Anar. Corabia albă. Mă numesc Basil Elton și sunt paznicul farului din North Point, de care tata și bunicul au avut grijă înaintea mea. E un far cenușiu, construit destul de departe de țărm, pe stâncile alunecoase, dezvelite doar de reflux. Vreme de un veac, navele cele mai arătoase de pe 7 mări au trecut falnic prin fața lui. Când trăia bunicul, erau foarte multe, însă în anii tatălui meu se împuținaseră în mare măsură. Acum vin atât de rar, că uneori mă simt înfiorător de singur, de parcă aș fi ultimul om de pe pământ. Navele acelea vechi, cu pânze albe, soseau de pe coaste îndepărtate unde strălucește un soare fierbinte și miresme amețitoare plutesc deasupra grădinilor și templelor viu colorate. Bătrânii capitani veneau adesea să-l vadă pe bunicul meu, să-i vorbească de lucrurile pe care el le-a povestit tatălui meu, iar tata mi le-a povestit mie în lungile seri de toamnă, când vântul dinspre est urla nebunește. Iar despre lucrurile pomenite și despre multe altele eu am citit în cărțile primite când eram tânăr și foarte curios. Există însă ceva și mai măreț decât știința bătrânilor și decât cea din cărți. Asta e știința secretă a oceanului. Albastru, verde, cenușiu, alb sau negru, calm, agitat sau cu mici valuri înspumate, oceanul nu-i niciodată tăcut. Îl observ dintotdeauna, îl ascult și îl cunosc bine. La început îmi spunea numai povești simple despre plajele liniștite și porturile din vecinătate, dar cu trecerea anilor a devenit mai prietenos, vorbindu-mi și despre altceva. Despre subiecte mai stranii și mai îndepărtate în spațiu și timp. Câteodată, în Amurg, aburii de deasupra orizontului s-au retras într-o parte și în alta ca să-mi îngăduie să descoper ce se afla dincolo de lumea reală. Iar alteori noaptea, apele adânci ale mării au devenit limpezi și fosforescente, ca să pot întrezări ce ascundeau în străfundurile lor. Și lucrurile pe care le-am văzut adesea m-au făcut să înțeleg ce a fost, ce va fi și ce este, fiindcă oceanul e mai vechi decât munții, și plin de amintirile și de visele timpului. Corabia aibă avea obiceiul să vină dinspre sud, când luna era plină și înălțată mult pe cer.
Venea dinspre sud, alunecând încet și tăcut pe suprafața mării. Și fie că marea era agitată sau calmă, fie că vântul era favorabil, sau nu, plutea mereu cât se poate de normal, cu toate pânzele desfășurate, cu lungile ei șiruri de vâsle lovind apa în același ritm. Într-o noapte, am zărit pe punte un om cu o barcă, echipat cu o tunică lungă și care părea că îmi face semne să mă îmbarc pentru o călătorie spre țărmuri depărtate și necunoscute. L-am revăzut adesea după aceea, pe lună plină, și de fiecare dată îmi făcea semne. În noaptea când am răspuns chemării lui, luna strălucea din calea afară de viu. Am traversat valurile până la corabie pe un pod alcătuit din raze de lună. Omul care îmi făcuse semne mi-a urat bun venit într-o limbă melodioasă ce îmi părea perfect cunoscută. Orele următoare fură pline de cântecele vâslașilor. Navigam spre sudul misterios, călăuziți de sclipirea aurie a lunii pâine. Iar la ivirea zorilor roșietici ai zilei, am zărit țărmul verde al unor ținuturi îndepărtate, limpezi și frumoase, pe care nu le știam. Terase impunătoare, presărate cu arbori, lăsau să se vadă aici colo acoperișuri albe, strălucitoare, și coloanele unor temple ciudate, ridicate din mare. Pe când ne apropiam de țărmul înverzit, omul cu barbă mi-a vorbit despre ținutul acela, țara Zar, unde se găseau adunate la oaltă toate visele și toate gândurile minunate trăite cândva de oameni și apoi uitate. Cercetând iarăși terasele, mi-am dat seama că apusese adevărul, căci multe din spectacolele ce mi se ofereau privirile mai văzusem printre cețuri, dincolo de orizont, și în adâncurile fosforescente ale oceanului. Erau, de asemenea, forme și fantezii mai încântătoare decât tot ce privisem până atunci. Viziuni ale tinerilor poeți morți înainte ca lumea să poată afla ce văzuseră și ce visaseră. Noi ne-am ancorat însă lângă pajiștile vălurite din Zar, deoarece se zice că acela care pune piciorul acolo nu se mai întoarce nicicând în lacurile sale natale. În vreme ce corabia albă se îndepărta fără zgomot de terasele și templele din Zar, am observat departe, la orizont, turlele unui oraș. Omul cu barbă mi-a spus: "E Thalarion, orașul celor 1000 de minuni. Acolo se află toate misterele pe care omul a încercat zadarnic să le pătrundă." Când am ajuns aproape, am văzut că așezarea era mai mare decât toate orașele visate de mine înainte. Turlele templelor sale străpungeau cerul, nu le puteai zări vârful. Până dincolo de orizont se întindeau ziduri severe, cenușii, pe deasupra cărora reușeai să distingi doar câteva acoperișuri, stranii și neliniștitoarei, însă decorate cu frize bogate și cu minunate sculpturi. Mă ardea dorința de a intra în orașul acela fascinant, dar și respingător, și l-am rugat pe bărbos să mă debarce pe jetelă, lângă enorma poartă sculptată a Cariel. El a refuzat, vorbindu-mi cu blândețe: "Mulți sunt cei intrați în Thalarion, orașul cu 1000 de minuni, însă niciunul dintre ei n-a mai revenit vreodată. Căci acolo nu trăiesc decât demoni smintiți care au fost cândva oameni, iar străzile sunt albe de osemintele celor ce și-au ridicat privirile spre zeița Latri, stăpâna orașului." Corabia albă trecu, așadar, pe dinaintea zidurilor din Thalarion și, timp de mai multe zile, se ținu pe urmele unei păsări care zbura spre sud, având penajul sclipitor, de culoarea cerului. Apoi am ajuns pe o coastă ademenitoare, cu tufe înflorite în toate nuanțele, și unde, cât vedeai cu ochii, nu întâlneai decât crânguri vesele și copaci scăldați din plin de lumina soarelui ajuns la zenit. Din niște boschete ascunse, ajungeau până la noi frânturi de cântec și de melodii armonioase, întrerupte prin râsete atât de plăcute încât, nerăbdător, i-am îndemnat pe vâslași să mine mai repede. Omul cu barbă n-a scos un cuvânt, însă mă observa pe când ne apropiam de malul copleșit de crini. Deodată, vântul care adil peste pajiștile înflorite și peste copacii stufoși aduse un miros ce m-a făcut să mă înfior. Suflarea lui se întări și aerul se umplu de mirosul fetid și carnal al orașelor lovite de ciumă și al cimitirelor abia săpate. În vreme ce ne îndepărtam rapid de coasta blestemată, bărbosul mi-a vorbit în sfârșit: "Asta e Xura, țara plăcerilor de neatins." Încă o dată, corabia albă urmă pasărea cerului pe mări calde, mângâiate de brize ușoare și înmiresmate. Zi după zi, noapte după noapte am tot plutit,
iar pe lună plină ascultam cântecele vâslașilor, unduioase ca noaptea îndepărtată în care îmi părăsisem ținutul natal. Pe un încântător clar de lună, am aruncat ancora în portul Sonanil, mărginit de promontorile de cristal, gemene, care se înalță din mare și, întâlnindu-se, formează un arc splendid. Era țara închipuirii. Am ajuns la țărmul înverzit pe un pod de aur alcătuit din raze de lună. În ținutul Sonanil nu există nici timp, nici spațiu, nici suferință, nici moarte, iar eu am rămas acolo vreme de mai multe eternități. Crângurile și pajiștile sunt verzi, florile vii și parfumate, râurile albastre și cântătoare, fântânile limpezi și răcoroase. Minunate și mărețe sunt templele, palatele și orașele din Sonanil. Pământul acesta n-are margini, căci după fiecare spectacol al frumuseții îmi oferea altul încă și mai frumos. La țară și în splendoarea orașelor, mulțumiți, oamenii trăiesc după placul inimii lor. Toți locuitorii sunt înzestrați cu o grație nepieritoare și au parte de o fericire neumbrită de nimic. Pe parcursul eternităților petrecute de mine acolo m-am plimbat cu sufletul răpit prin grădinile ce lăsau să se vadă printre pâlcuri de arbuști pagode, cu acoperișul avântat în sus la ambele capete și unde pe marginea aleilor albe cresc tufe gingașe cu flori. M-am cățărat pe dealuri din al căror vârf puteam contempla împrejurimile de un farmec subtil, târguri dominate de clopotnițe se cuibăreau în scobiturile văilor pline de verdeață, iar cupolele aurii ale unor orașe imense scânteiau pe orizontul nesfârșit. Am admirat pe clar de lună marea sclipitoare, promontoriile de cristal și portul liniștit unde stătea la ancoră corabia albă. Și tot într-o noapte cu lună plină, în anul imemorial Tharp, am remarcat silueta păsării cerului. Îmi făcea semne și m-a cuprins iarăși dorul de ducă. I-am vorbit atunci omului cu barbă, mărturisindu-i dorința mea de a vizita îndepărtata Cathurie, pe care n-a văzut-o nimeni, dar se credea că ar fi situată dincolo de coloanele de bazalt din Apus. Țara aceea e a speranței și în ea luminează în toată strălucirea lor reprezentările ideale ale lucrurilor cunoscute de noi, cel puțin așa își închipuie lumea. Însă bărbatul mi-a zis, ia aminte la mările primejdioase unde se spune că se află Cathuria. În Sonanil nu există nici durere, nici moarte, dar cine poate ști ce-i dincolo de coloanele bazaltice de la Apus? În luna următoare m-am îmbarcat pe corabia albă și am părăsit portul acela pașnic, însoțit de bătrân. Pasărea cerului, zburând înaintea noastră, ne-a condus până la coloanele de bazalt din Apus, însă de data asta vâslașii nu și-au mai cântat cântecele duioase sub lună. Mă gândeam adesea la țara necunoscută a Cathuriei, la boschetele ei, la palatele ei minunate, întrebându-mă ce plăceri noi mă așteptau. Cathuria, îmi repetam, este lăcașul zeilor și ținutul unor orașe de aur, fără număr. Pădurile sunt de santal și de alou, ca boschetele înmiresmate de camorin, iar prin arbori ciripesc vesel păsări colorate. Pe înălțimile verzi și înflorite se înalță temple din marmură roz, bogat sculptate, iar în curțile lor se află fântâni de argint prin care țâșnesc, cu un susur încântător, apele parfumate ce coboară de la ivzoarele râului Narg. Iar orașele Cathuriei sunt încinse cu ziduri de aur, străzile lor tot cu aur sunt pavate. În grădinile acestor orașe cresc orhidee stranii, și mai găsești acolo lacuri plăcut mirositoare cu fundul de coral și ambră. Noaptea străzile și grădinile sunt luminate de felinare meșteșugit fasonate din carapace de broască țestoasă, în 3 culori, și auzi sunetele melodioase ale unui solist și ale unui cântăreț din lăută. Și toate casele din Cathuria sunt palate, fiecare construit la marginea unui canal plin de miresme pe unde curg apele sacre ale râului Narg. Clădirile sunt din marmură și porfir, iar acoperișurile sunt din aur sclipitor ce răsfrânge razele soarelui, sporind splendoarea orașelor, pe când zeii pașnici le privesc de pe piscurile unor munți îndepărtați. Mai strălucit decât toate celelalte este palatul marelui monarh Dorieb, despre care unii afirmă că e un semizeu, iar alții că e zeu de-a binelea. Zidurile înalte ale palatului său au deasupra o mulțime de turnulețe din marmură. În săli spațioase se adună popor nenumărat, și tot acolo stau agățate trofee vechi de secole. Iar acoperișul este din aur pur, așezat pe stâlpi înalți cu rubine și lapislazuli. Pardoseala e din sticlă și de sub ea curg apele iluminate ale râului Narg,
prin care înoată pești multicolori, necunoscuți dincolo de încântătoarea Cathurie. Așa îmi închipuiam eu Cathuria, însă omul cu barbă mă sfătuia mereu să fac calea întoarsă și să revenim pe țărmurile fericite din Sonanil, fiindcă Sonanil le este cunoscută oamenilor, pe când Cathuria nu o văzuse nimeni, niciodată. Iar în a 31-a zi a călătoriei noastre pe urmele păsării, am zărit coloanele de bazalt din apus. Ceața le învăluia, pentru ca nimeni să nu poată străbate cu privirea dincolo de ele sau să le distingă vârful, despre care se spune că străpunge cerul. Iar omul cu barbă m-a implorat din nou să fac cale întoarsă. Dar nu i-am ascultat, fiindcă de dincolo de pâcla ce înconjura coloanele am avut impresia că aud melodii cântate din gură și din lăută, slăvindu-mă pe mine, cel ce călătorisem atât de departe pe lună plină și trăisem în țara închipuirii. Iar pe sunetele acestui cântec corabia albă s-a afundat în ceață, între coloanele de bazalt din apus. Și pe când muzica înceta iar ceața se ridica, nu Cathuria ni s-a evit dinaintea ochilor, ci o mare agitată și de neîmblânzit, care ne-a antrenat embarcațiunea fragilă spre un loc necunoscut. Curând urechile noastre au perceput vuietul îndepărtat al unor căderi de apă, iar la orizont am observat izbucnirea colosală a unei cascade monstruoase, unde toate oceanele lumii se adunau la oaltă ca să se prăbușească în neantul abisului. Atunci omul cu barbă mi-a zis, cu lacrimi curgându-i pe obraj: am plecat din țara minunată și nu o să o mai revedem nicicând. Zeii sunt mai mari decât oamenii, zeii au câștigat. Mi-am închis ochii înainte de șocul care, știam, urma să se producă, ferindu-mi astfel privirile de pasăre a cerului, rămasă să-și agite aripile albastre cu un aer batjocoritor. După ciocnire a venit întunericul, și am auzit urlete de oameni și de făpturi neomenești. Vânturile din est băteau cu violența furtunii și îmi înghețaseră până și oasele, cum stăteam ghemuit pe piatra umedă ce mi-a păruse sub picioare. Apoi, auzind alte bubuituri, mi-am deschis ochii și m-am trezit pe postamentul farului de unde plecasem cu o eternitate în urmă. În bezna de sub mine se puteau distinge contururile neclare ale unui vas mare care se zdrobea de stâncile nemiloase, iar când am privit în sus, am văzut că pentru prima dată din clipa în care bunicul își asumase grija funcționării lui lumina farului se stinsese. Iar mai târziu în noapte, când am intrat în turn, am descoperit pe perete un calendar rămas exact așa cum îl lăsasem eu în ziua plecării mele în călătorie. În zori, am coborât din turn și am căutat urmele naufragiului pe stânci, dar tot ce am putut găsi au fost o ciudată pasăre moartă, la fel de albastră cum e cerul, și o vâslă sfărâmată, de un alb mai viu decât al spumei de pe valuri ori al zăpezii de pe înălțimi. Și din ziua aceea oceanul nu mai povestește secretele lui, iar luna a strălucit de multe ori de atunci încoace, plină, înălțată mult pe firmament, însă corabia albă venită din sud n-a mai apărut niciodată. Pisicile din Ulthar. Se povestește că în Ulthar, pe celălalt mal al râului Sky, nimănui nu este îngăduit să ucidă o pisică. Sunt tot mai convins de asta, uitându-mă la cea care stă întinsă și toarce aici, lângă foc. Pisica e un animal misterios. Ea ghicește și vede lucruri pe care ființele umane nu le percep. Nu-i oare sufletul străvechiului Egipt și subiectul istorisirilor uitate din Meroe și Ophir? În plus, e rudă cu stăpânul junglei, iar în această calitate moștenește secretele sumbrei și neliniștitoarei Africi. Sfinxul e vărul ei. Vorbește aceeași limbă, dar e mai veche decât el și își amintește ceea ce Sfinxul a uitat. În Ulthar, cu mult înainte de a se fi interzis uciderea pisicilor, trăiau un țăran bătrân și nevasta lui, cărora le plăcea să prindă și să omoare pisicile vecinilor. De ce făceau ei un asemenea masacru? N-am habar. Mulți oameni nu suferă pisicile și nu le pot vedea alunecând pe furiș, prin curți și prin grădini după lăsarea amurgului. Poate că și cei doi erau dintre aceștia, cert e că omorau toate pisicile care se apropiau de casa lor. După țipetele auzite noaptea, mulți săteni credeau că ei trebuie să fie avut un mod foarte aparte de a se descotorosi de animale. Evitau, însă, cu grijă să discute cu bătrânul și cu femeia lui. Trebuie să spun că expresia fețelor lor ridate era înspăimântătoare. Într-adevăr, dacă proprietarii pisicilor îi detestau pe acești stranii locatari ai unei căsuțe modeste, ascunse sub niște stejari centenari în fundul unei curți părăginite,
teama le era încă și mai mare. Și în loc să-i trateze ca pe niște ucigași, se mulțumeau să-și împiedice animalele favorite să se apropie de casa blestemată. Când, ca urmare a vreunei imprudențe, dispărea o pisică, iar la căderea nopții se auzeau zgomote ciudate, stăpânului ei nu-i mai rămânea nimic de făcut decât să se jeluiască, ori să se resemneze, mulțumind destinului că dispărutul nu era vreunul din copiii lui. Căci oamenii din Ulthari erau simpli. Ei nu știau de unde proveneau pisicile. Într-o zi, o caravană cu străini veniți din mieză zi pătrunse pe ulițele strâmte și pavate din Ulthar. Călătorii aceștia aveau pielea închisă la culoare și nu semănau cu cei ce străbăteau, de 2 ori pe an, satul. Pentru câțiva bănuți, îți ghiceau norocul în piață și cumpărau din cât știg coliere de sticlă. Nimeni n-ar fi știut să spună care le era țara de baștină. Se purtau însă curios, iar rugile lor neobișnuite provocau uimire. Pe laturile căruțelor pictaseră siluete stranii ale căror corpuri omenești purtau capete de pisici, de șoimi, de berbeci și de lei. Conducătorul caravanei avea pe cap o căciulă decorată cu 2 coarne și un cerc ciudat. În caravana aceea ieșită din comun se afla un băiețel orfan de tată și de mamă, care își revărsase toată iubirea asupra unui frumos pisoi negru. Ciuma nu-i ocolise pe ai săi, lăsându-i totuși acea mică făptură spre a-i ușura durerea. Când ești foarte tânăr, poți găsi alinare în țopăielile vesele ale unei pisicuțe negre. Băiatul, pe care necredincioșii îl numeau Menes, era mai mult cu zâmbetul pe buze decât cu lacrimi în ochi când se juca, pe treptele unei rulote pictate straniu, cu micul său animal. În cea de-a 3-a dimineață a șederii călătorilor în Ulthar, Menes nu-și mai găsi pisoiul negru. Văzându-l cum hohotea în piață, niște săteni îi povestiră de bătrân și de nevastă sa, de zgomotele ce se auzeau noaptea pe lângă casa lor. La auzul acestor cuvinte, copilul se opri din plâns și rămase pe gânduri. Apoi spuse o rugăciune. Își întinse brațele spre soare și recită niște litanii într-o limbă pe care niciun locuitor din Ulthar nu o putea înțelege. În clipa aceea, norii luară o formă curioasă. Pe cer se formară contururi vagi și neclare de plante exotice, de creaturi hibride încununate cu cercuri și coarne. Naturii îi plac câteodată asemenea figuri vânzolite, care fac impresia asupra celor cu imaginație. În aceeași noapte, călătorii plecară din Ulthar și nu mai fură văzuți niciodată. Dimineața următoare, sătenii descoperiră cu tulburare că pisicile dispăruseră. Familiarele animale păreau să fi fugit din fiecare cămin. Mici, mari, grase, negre, cenușii, galbene, vărgate, în tot satul nu mai era nici o pisică. Bătrânul Cranon, primarul, o ținea morțișcă. Oamenii cu pielea închisă la culoare luaseră toate animalele acelea pentru a răzbuna moartea pisoiului lui Menes. El blestemă și caravana, și pe băiat. Dar Nit, notarul cel plăpând, declară că era vorba neîndoielnic de o nouă ispravă de-a bătrânului și a nevestei sale, căci dușmânia lor față de pisici creștea cu fiecare zi. Totuși, nimeni nu îndrăzni să-i învinuiască fățiș pe oamenii aceia siniștri. Atal, fiul hangiului, jură că văzuse toate pisicile din Ulthar adunate în amurg în curtea pustie a cocioabei lor. Puteai să dai însă crezare poveștilor unui băiat necopt. El spunea că pisicile le urmau solemn pe 2 dintre ele, ca și cum ar fi îndeplinit un rit necunoscut. Dar sătenii, temându-se că bătrânul și baba lui le făcuseră pisicilor farmece ca să moară, preferară să nu se ducă în locul acela lugubru. Îi așteptară pe cei 2 să iasă în sat, ca să-i copleșească de reproșuri. Satul Ulthar a dormit mânios. În zori, însă, pare să se fi produs un miracol, fiindcă locuitorii, deșteptându-se, regăsiră pisicile din localitate. Mici, mari, grase, negre, cenușii, galbene, vărgate, toate pisicile reveniseră acasă. Păreau sătule și curate și torceau de plăcere. Localnicii discutară întâmplarea, mirându-se din ce în ce mai mult de acea aventură stranie. Bătrânul Cranon repetă că acolo era mâna oamenilor cu pielea închisă la culoare, deoarece toată lumea știa prea bine că pisicile nu se întorceau niciodată vii de la casa celor 2 consăteni siniștri. Cu toții căzură de acord că, întrucât pisicile nu se atingeau nici de bucățelele de carne și nici de farfuriile cu lapte, era ceva necurat la mijloc. Timp de 2 zile întregi,
Pisicile din Ulthar refuzară să se uite la hrană și doar se încălziră la soare, ori pe lângă vetre. Trecu o săptămână până când sătenii să observe că nu mai apărea nici o lumină la fereastra căsuței de sub copaci. Apoi, Nit cel plăpând declară că nimeni nu-i mai văzuse pe bătrân și pe nevastă sa din noaptea când dispăruseră pisicile. După încă o săptămână, primarul își învinse teama și se duse să vadă ce se petrece în locuința aceea tăcută. A avut grijă să meargă însoțit de 2 martori, Shang, fierarul, și Thal, cioplitorul în piatră. Când forțară ușa, nu găsiră decât 2 schelete perfect curățate și un mare număr de gândaci ciudați care forfoteau prin încăpere. Descoperirea asta prilejui numeroase discuții. Zot, judecătorul, se contrazise îndelung cu Nit, notarul cel firav. Cranon, Shang și Thal erau hărțuiți cu întrebări. Până și Atal, fiul hangiului, fu interogat în mai multe rânduri și primi drept răsplată bomboane. Se vorbea despre bătrânul sătean și nevastă sa, despre micul Menes și pisoiul său negru, despre litaniile lui Menes și cerul vânzolit, despre ce făcuseră pisicile în noaptea când plecase caravana și despre ceea ce se găsise mai târziu în cocioaba de sub arborii întunecoși ai acelei curți respingătoare. Și, ca să încheiem, localnicii stabiliră legea aceea minunată, despre care vorbesc negustorii în Hothag, iar călătorii în Nir, și anume, că la Ulthar nimănui nu este îngăduit să ucidă o pisică. Lumea de dincolo. Oribila schimbare suferită de cel mai bun prieten al meu, Cătălinhast, depășește orice închipuire. 2 luni și jumătate nu ne-am mai văzut, din ziua când îmi explicase încotro ținteau cercetările lui de fizică și metafizică. Atunci când, ca răspuns la timidele mele mustrări, m-a zvârlit afară din laborator într-un acces de furie, înțelesesem că de acum înainte rămânea zăvorit acolo, în compania blestematei sale mașini electrice, mâncând puțin și alungându-și din preajmă servitorii. Totuși, nu-mi trecuse prin minte că un scurt interval de 10 săptămâni putea să modifice, să desfigureze în așa hal o ființă omenească. Nu-i deloc plăcut să vezi un om corpulent slăbind brusc, să constați că pielea îi devine gălbuie, că ochii îi se afundă în cap, îi se încercânează și încep să strălucească neliniștitor, că fruntea îi se umple de vinișoare și de riduri, iar mâinile îi se agită într-un tremur convulsiv. Iar dacă la toate acestea adaugi o murdărie respingătoare, o evidentă lipsă de îngrijire în cazul cuiva altădată meticulos și impecabil, descoperirea ti întoarce pe dos. Și totuși, așa mi-a părut Cătălinhast în noaptea când mesajul său incoerent mă adusese iarăși dinaintea ușii lui, după săptămâni întregi de exil. Așadar, el era spectrul care tremura pe când îmi dădea drumul înăuntru, ținând o lumânare în mână și aruncând priviri furișe peste umăr, ca și cum s-ar fi temut de niște prezențe invizibile în acea casă veche și singuratică de pe lângă Benevolent Street. Ar fi fost greșit să se spună că Cătălinhast slujise știința și filosofia. Cercetările periculoase trebuiau lăsate în seama unor spirite reci, impersonale. Cătălinhast căzuse nu de mult pradă eșecului, solitudinii și melancoliei. Dar acum, știam că reușise, prevăzusem asta cu 10 săptămâni în urmă, când îmi descrise cu entuziasm ce era pe cale să descopere. Atunci era foarte agitat. Ce știm noi despre lume, despre universul înconjurător? Întrebase pedant și febril. Mijloacele prin care putem obține impresii sunt ridicol de puține, iar în privința obiectelor ce ne impresoară avem cunoștințe extrem de restrânse. Nu distingem lucrurile decât din propriul nostru punct de vedere și n-avem nici o idee despre adevărata lor natură. Cu 5 simțuri slabe pretindem că putem cuprinde cosmosul complex și nemărginit, când alte ființe, posedând un evantai de simțuri mai larg, mai puternic, ori diferit, pot percepe universuri întregi de materie, de energie și de viață, care ne stau la îndemână și, totuși, nu pot fi detectate nicicând de organele noastre de simț. Mi-am spus mereu că astfel de lumini accesibile există, lângă noi chiar. Acum cred că am găsit un mijloc de a înfrânge barierele ce ne separă de ele. Nu glumesc deloc. Peste 24 de ore, mașina asta va emite niște unde care vor acționa asupra unor organe necunoscute din noi înșine și, în consecință, atrofiate. Undele acestea urmează să ne deschidă perspective nebănuite.
Vom vedea în sfârșit la ce anume urlă câinii noaptea, sau de ce își ciulesc pisicile, după miezul nopții, urechile. Vom vedea toate astea, și alte lucruri pe care nicio făptură vie încă nu le-a văzut. Vom străbate timpul, spațiul și dimensiunile lui și, fără să ne mișcăm din loc, vom putea privi în miezul creației. Când a vorbit așa, i-am făcut reproșuri căci îl știam destul de bine încât cuvintele lui să mă sperie mai degrabă decât să mă amuze. L-a cuprins o furie nebună și m-a alungat din casă. Acum nu era mai puțin fanatic, însă dorința de a se exprima îi învinsese resentimentul. Îmi scrisese, deci, o scrisoare pe un ton imperativ. Pătrunzând în locuința prietenului meu transformat pe neașteptate într-o epavă tremurătoare, m-am simțit cuprins de o teroare de neînțeles. Vorbele rostite cu 10 săptămâni în urmă păreau să se fi materializat în obscuritatea înstăpânită în casă. Vocea dogită și alterată a gazdei mă înfiora. Mi-aș fi dorit să-i văd pe servitori, însă el pretindea că se despărțise de ei cu 3 zile în urmă. Mi s-a părut ciudat ca bătrânul Gregory să-și părăsească stăpânul fără să-l fi prevenit pe un prieten atât de statornic ca mine. Dar curiozitatea îmi sporea într-atâta încât temerile îmi dispărură curând. Nu puteam face decât presupuneri în legătură cu ceea ce aștepta Tillinghast de la mine, însă n-aveam nicio îndoială că urma să-mi încredințeze vreun secret important. Înainte, protestasem împotriva pătrunderii sale nefirești într-un domeniu ce nu poate fi cuprins cu mintea. Acum, când după toate aparențele reușise, aproape că îi împărtășeam starea de spirit, în ciuda prețului cu care părea să-și fi plătit victoria. Am urmat, prin casa pustie, flacăra tremurătoare a lumânării pe care o ținea în mână caricatura aceea de om. Electricitatea fusese întreruptă. Am vrut să știu de ce. Ar fi fost prea. Nu mai îndrăzneam, murmură gazda mea. Și continuă să vorbească în șoaptă. I-am înregistrat această nouă manie. Nu îi se întâmpla odinioară să mormăie de unul singur. Am intrat în laborator și privirile mi-au căzut pe nesuferita de mașină electrică, dinspre care venea o lucoare nesănătoasă, sinistră și violentă. Era conectată la o puternică baterie chimică, dar nu părea să fie alimentată cu curent, întrucât îmi aduceam aminte că, în stadiul său experimental, zumzăia atunci când era pusă în funcțiune. Tillinghast mi-a spus că lumina aceea permanentă nu era electrică în sensul știut de mine. M-a poftit să mă așez în stânga mașinii și a răsucit un buton undeva, sub lămpile ei. Se auziră niște pârâituri transformate curând într-o șuierătură, pentru a sfârși într-un zbârnăit uniform. În același timp luminozitatea crescu, se micșoră iarăși, după care primi o tentă palidă și imposibil de definit, încât nu o puteam descrie. Observându-mă, Tillinghast își dădu seama că eram surprins. Știi ce e asta?" mi-a șoptit. Asta e ultravioletul." A scuturat din cap într-un fel curix. Ți-ai închipuie cumva că ultravioletul e invizibil. Într-adevăr, dar acum poți să-l vezi, la fel ca pe atâtea alte lucruri invizibile. Ascultă, undele venite de acolo trezesc în noi 1.000.000 de simțuri amorțite, simțurile pizi care le-am moștenit prin secole de evoluție, de la starea de electron până la cea de organism. Am văzut adevărul și intenționez să ți-l arăt și ție. Te întrebi cum va fi fiind, așa că o să-ți spun. Tillinghast s-a așezat în fața mea, a stins lumânarea și m-a privit înspăimântător de fix. Urechile tale, mai întâi, vor recepționa un mare număr de impresii. Ai auzit vorbindu-se de glanda pineală? Îmi vine să râd când mă gândesc la ceea ce spun despre ea proștii și discipolii lui Freud. Glanda asta e cel mai important organ de simț. Eu am făcut descoperirea. E ca un ochi fără limite care ar transmite creierului imaginile. Dacă ești normal, atunci trebuie să le percepi. Vei avea dovada lumii de dincolo. Am privit în jurul meu prin spațioasa cameră de mansardă, luminată slab de raze pe care ochiul obișnuit nu le putea vedea. Colțurile mai îndepărtate zăceau în umbră și, luat în întregime, locul era învăluit într-un halou ireal ce invita imaginația să producă fantasme. Câtă vreme Tillinghast rămase tăcut, m-am simțit într-un templu populat de zei morți de cine știe când, un edificiu greu de închipuie, cu nenumărate coloane de piatră neagră ridicindu-se dintr-o pardoseală de dale umede până la nivelul norilor, dincolo de limitele privirii mele. Pe durata unei clipe,
Imaginea a avut trăsături foarte clare, apoi s-a schimbat treptat în ceva și mai teribil. O pustietate absolută, un spațiu infinit unde nu vedeai și nu auzeai nimic. Părea însuși neantul și nimic altceva. O spaimă copilărească m-a făcut să scot din buzunar revolverul pe care îl purtam mereu asupra mea din noaptea când fusesem atacat la East Providence. Și chiar atunci, venind din zonele cele mai profunde ale depărtării, sunetul și-a făcut încetișor apariția. Era foarte slab, cu vibrații subtile și în mod cert muzicale. Avea însă și o oarecare încărcătură brutală, datorită căreia l-am recepționat în întreg corpul ca pe o delicată tortură. În același timp, un curent de aer rece trecu prin fața mea, venind tot din direcția de unde se auzea sunetul. Cum așteptam cu respirația oprită, am constatat că atât sunetul cât și curentul de aer creșteau în intensitate, dându-mi impresia că stau legat piscine în calea unei locomotive uriașe. Am început să-i vorbesc lui Tillinghast și, ca urmare, toate impresiile acelea neobișnuite dispărură brusc. Am văzut doar omul, mașina fosforescentă și apartamentul întunecos. Tillinghast zâmbea batjocoritor, cu privirile la revolverul pe care îl scosesem aproape fără să-mi dau seama. Dar, după expresia lui, am fost convins că auzise și văzuse la fel de bine ca mine, dacă nu și mai mult. I-am explicat cu voce scăzută ce simțisem, iar el mi-a cerut să rămân cât se poate de calm și receptiv. Nu te mișca, mi-a poruncit. Sub razele astea putem fi văzuți la fel de ușor cum putem vedea și noi. Ți-am spus că servitorii au plecat, dar nu ți-am spus și cum anume. Nepriceputa aia care îmi făcea menajul a aprins jos lumina, deși îi avertizasem pe amândoi să nu o facă, iar firele au captat vibrații concordante. Trebuie să fi fost ceva teribil, i-am auzit, până aici țipetele, în ciuda celor văzute și auzite dintr-o altă direcție. Mai târziu, am descoperit cu oroare veșmintele împrăștiate prin casă. Hainele doamnei Updike erau lângă comutatorul de la intrare, așa am știut ce se petrecuse. N-au scăpat niciunul. Dar nu trebuie să te temi. Câtă vreme nu ne mișcam, suntem în siguranță. Amintește-ți că avem de-a face cu o lume terifiantă, în care ne găsim practic fără apărare. Nu se mișca deloc. Dublul șoc al revelației și al ordinului ce urmase m-a paralizat, iar sub imperiul terorii spiritul mi s-a îndreptat din nou către impresiile venite din ceea ce Tillinghast numea lumea de dincolo. Eram acum într-un vârtej de sunete și de mișcări, având în fața ochilor imagini confuze. Vedeam contururile vagi ale încăperii, însă dintr-un anumit punct al spațiului părea să se reverse un torent clocotitor de forme sau de vapori imposibil de identificat, pătrunși prin acoperiș, mai la dreapta mea. Apoi am avut iarăși impresia că stăteam într-un templu, dar de data asta coloanele ajungeau la un ocean de lumină care trimitea o rază orbitoare în locul unde se înălța coloana vaporoasă văzută mai înainte. Scena a devenit apoi caleidoscopică, iar în această dezordine de viziuni, sunete și alte senzații fără înțeles m-am simțit gata să mă împrăștii, să-mi pierd forma solidă. Îmi vei aminti mereu de situația aceea aparte. Cred că la un moment dat priveam un fragment de cer nocturn, plin de sfere strălucitoare și rotitoare, iar pe când cerul se îndepărta, am observat cum sorii scânteitori alcătuiau o constelație, o galaxie cu formă determinată, aceea a feței desfigurate a lui Tillinghast. Într-un alt moment, am simțit cum niște enorme obiecte mișcătoare mă atingeau și chiar îmi traversau corpul presupus solid, și mi s-a părut că îl văd pe Tillinghast privindu-le de parcă simțurile lui mai bine antrenate puteau să le sesizeze vizual. Mi-am amintit ce spusese despre glanda pineală și m-am întrebat ce vedea el prin acel ochi supranatural. Deodată, am avut senzația că post și eu o vedere sporită. Deasupra haosului de lumină și umbră se înălța o imagine care, încă imprecisă, avea totuși elemente ținând de consistență și de permanență. Ceva oarecum familiar, deoarece partea neobișnuită se suprapunea pe scena terestră normală, așa cum o imagine de film poate fi proiectată pe cortina pictată a unui teatru. Am văzut laboratorul, mașina electrică și silueta lui Tillinghast chiar în fața mea, însă în spațiul neocupat de obiecte cunoscute nu exista nici măcar o singură porțiune goală.
Niște forme indescriptibile, și vii și neînsuflețite, se amestecau într-o dezordine dezgustătoare, și pe lângă fiecare obiect știut apăreau mulțime de entități necunoscute. Părea că oricare lucru cunoscut intra în componența lucrurilor necunoscute, și invers. Printre obiectele însuflețite existau niște monstruozități gelatinoase și negre, tremurând mărunt după cum vibra mașina. Erau multe și, spre marea mea oroare, am văzut că se încălecau, că erau pe jumătate fluide și capabile să se străbată reciproc și să traverseze, la fel, corpurile pe care le considerăm solide. Arătările nu rămâneau niciodată imobile, ci păreau să plutească mereu. Uneori, lăsau impresia că se devorează, agresorul aruncându-se asupra victimei și făcând-o să dispară instantaneu. Scuturat de un fior, am înțeles în ce fel dispăruseră nefericiții de servitori și, străduindu-mă să observ și alte trăsături ale acelei lumi ce devenise de puțin timp vizibilă, dar care ne înconjoară în invizibilitatea ei, nu puteam să-mi alung din minte gândul acela. Tillinghast, care mă observa, începu să vorbească. Le vezi? Vezi chestiile alea ce plutesc în jurul tău și te traversează în fiecare clipă a existenței tale. Vezi creaturile care alcătuiesc ceea ce oamenii numesc aer pur și cer albastru. Dacă n-aș fi reușit să dobor barierele, ți-aș fi arătat oare lumi pe care nicio ființă vie nu le-a mal văzut vreodată. L-am auzit strigând prin haosul înspăimântător și am privit fața sălbatică, aflată foarte aproape de-a mea. Ochii lui scăpărau fulgere și mă fixau cu ceea ce am priceput că era o ură profundă. Mașina zbârnâia neliniștitor. Îți spui că formele plutitoare i-au făcut pe servitori să dispară? Prostii. Ele sunt inofensive. Dar servitorii au dispărut, nu-i așa? Ai încercat să mă oprești. M-ai descurajat când aveam cea mai mare nevoie de toate încurajările din lume. Ți era frică de adevărul cosmic, lașule. Dar acum te am la mână. Cine i-a făcut pe servitori să dispară? Ce i-a determinat să urle atât de tare? Nu știi, hai. Dar o să afli imediat. Uită-te la mine. Ascultă ce-ți spun. Îți închipui că forma și materia există. Află că am atins profunzimi pe care mintea ta îngustă nu e în stare nici măcar să și le reprezinte. Am trecut de limitele infinitului și m-am întors aici cu demoni proveniți din stele. Am încălecat umbrele ce galopează din univers ca să semene moartea și nebunia. Spațiul îmi aparține, pricepi. Totul mă ascultă acum, lucruri care înghit și dizolvă, însă eu știu cum să le evit. Tu ești cel pe care îl vor înhăța, cum i-au înhățat și pe servitori. Te miști, iubitule? Ți-am spus că e periculos să te miști. Te-am salvat până acum, cerându-ți să stai liniștit. Te-am salvat ca să mai poți vedea câte ceva, să mă poți asculta. Dacă te-ai fi mișcat, s-ar fi aruncat de mult asupra ta. N-avea teamă, lucrurile din jur nu-ți vor face rău. Nu le-au făcut rău nici servitorilor. Vederea lor i-a împins pe diavolii ăia să urle. Creaturile mele nu sunt frumoase, pentru că vin din locuri unde criteriile estetice sunt foarte diferite. Dezintegrarea e oricum nedureroasă. Te asigur de asta, dar vreau să le vezi. Eu aproape că le-am văzut, dar am știut să mă opresc la vreme. Nu ești curios? Am știut întotdeauna că nu ai spirit științific. Tremuri, hai! Tremuri la gândul că o să vezi aceste ultime făpturi pe care le-am descoperit. Ei bine. De ce nu te miști? Ești obosit. Nu-ți face griji, amice, căci ele vin. Uită-te, uită-te, nenorocitule. Privește peste umărul stâng. Mai rămâne de povestit foarte puțin, și poate că știți urmarea din relatările ziarelor. Poliția a auzit o împușcătură în casa bătrânului Tillinghast și ne-a descoperit acolo. Tillinghast mort, eu inconștient. M-au arestat, deoarece mă găsiseră cu un revolver în mână, însă mi-au dat drumul după 3 ore, când s-a constatat că Tillinghast murise de apoplexie și că glontele fusese destinat mașinii, acum împrăștiată în mii de bucăți pe podeaua laboratorului. N-am descris acolo ce văzusem, temându-mă că sergentul de poliție s-ar fi arătat sceptic. Dar câteva informații împărtășite doctorului l-au făcut pe acesta să creadă că fusesem neîndoielnic hipnotizat de un nebun pus pe răzbunare. Aș vrea să-l cred pe doctor. Asta mi-ar mai liniști nervii zdruncinați. Ah,
Dacă aș putea să uit ce știu acum despre aerul și despre cerul care mă înconjoară. Nu mă simt niciodată în deplină siguranță și nici la largul meu, iar uneori, la oboseală, mă asaltează senzația înfiorătoare că sunt urmărit. Ceea ce mă împiedică să-l cred pe doctor e un fapt foarte simplu. Poliția n-a descoperit nici până azi corpurile servitorilor pe care Tillinghast, după câte se zice, i-a asasinat. Templul. Manuscris găsit pe coasta Yucatan. În această zi de 20 august 1917, eu, Karl Heinrich, conte de Altberg-Ehrenstein, locotenent comandant al submarinului U-29 din flota imperială germană, mă pregătesc să vâr într-o sticlă ultimul mesaj scris după ce nava mea a naufragiat într-un anume loc din Oceanul Atlantic căruia nu-i cunosc coordonatele exacte, dar care, după toate aparențele, se situează la 25 grad latitudine nordică și la 35 grad longitudine vestică. Îndeplinesc acest ultim act din dorința de a aduce la cunoștință lumii un fapt neobișnuit. În mod neîndoielnic, nu voi supraviețui pentru a putea vorbi eu însumi despre el. Submarinul mi s-a scufundat, cum am mai spus. Dar împrejurările în care mă găsesc sunt în același timp extraordinare și amenințătoare, încât neclintita mea voință germană are mult de suferit. În cursul după amiezii de 18 iunie, așa cum am transmis prin radio submarinului U-61 aflat în drum spre Kiel, am torpilat cargoul englezesc Victory, plecat din New York spre Liverpool, la 45 grad 16 grad latitudine nordică și 28 grad 34 grad longitudine vestică. Echipajului i s-a permis să părăsească nava în șalupe, pentru ca filmul pe care îl turnăm pentru arhivele amiralității, legat de evenimente, să fie și mai dramatic. Vasul s-a scufundat în mod spectaculos, mai întâi cu prova, ridicându-și piupă deasupra valurilor pe când se afunda în apă vertical. Aparatul nostru de filmat n-a scăpat niciun detaliu și regret că un atât de reușit document cinematografic nu va ajunge niciodată la Berlin. După asta am scufundat șalupele de salvare cu tunurile, apoi am plonjat în adâncuri. La apusul soarelui, când submarinul a revenit la suprafață, am descoperit pe punte corpul unui marinar. Mâinile ei erau încleștate de parapet. Bietul băiat era tânăr, cu tenul mat, foarte frumos. Un italian sau grec, probabil, care, evident, făcuse parte din echipajul lui Victory. Își căutase salvarea chiar pe nava nevoită să o distrugă pe a sa victimă ca atâtea altele a nedreptului război de agresiune pe care porcii ăștia de englezi l-au pornit împotriva patriei noastre. Oamenii mei l-au scotocit peste tot, găsindu-i în buzunarul hainei o ciudată piesă de fildeș, gravată, reprezentând un chip tânăr încununat cu lauri. Secundul, locotenentul Clenze, închipuindu-și că obiectul era vechi și de mare valoare artistică, l-a luat și l-a însușit. Cum a putut ajunge acel cap sculptat în posesia unui matelot, nimeni nu o va ști niciodată. Pe când cadavrul era aruncat peste bord, s-au produs două incidente, semănând tulburare între marinarii noștri. În timp ce trăgeau corpul spre bastingaj, ochii mortului, până atunci închiși, s-au deschis larg. Mai mulți oameni au afirmat că mortul îi privea ironic pe cei doi marinari aplecați peste el, Schmidt și Zimmer. Matrozul Muller, un bărbat în vârstă și care din această cauză ar fi trebuit să se arate cu judecată, dar în realitate nu-i decât un cretin de alsacian superstițios, a fost într-atâta de șocat de acea pretinsă privire, încât a urmărit căderea corpului. El s-a jurat mai apoi pe toți Dumnezeii că, după ce se scufundase o clipă sub valuri, marinarul se redresase, își întinsese brațele și se îndepărtase rapid spre sud, înotând pe sub apă. Clenze și cu mine n-am acordat niciun credit acestei demonstrații de credulitate țărănească și am hotărât să-i pedepsim pe oamenii noștri, în special pe Muller. A doua zi, o parte din echipaj s-a îmbolnăvit. După toate aparențele, sufereau din pricina tensiunii nervoase la care îi supunea lunga noastră călătorie. Avuseseră coșmaruri groaznice. Mulți dintre ei arătau ca năuci, loviți de o ciudată apatie. După ce m-am convins că nu era vorba de purtările unor simulanți, le-am permis să se odihnească. Și cum marea era agitată, am coborât la o adâncime unde valurile nu ne deranjau prea mult.
Ne-am aflat astfel la adăpost. Ruta nu ne era stânjenită decât de un enigmatic curent oceanic orientat spre sud, și care nu figura pe niciuna dintre hărțile noastre de bord. Văicărălile bolnavilor, chiar enervante prin insistență, nu păreau să demoralizeze peste măsură restul echipajului, așa că n-am aplicat măsuri extreme. Ne făcuserăm planul să așteptăm în apele acelea ca să interceptăm pachebotul Dacia, căruia agenții noștri din New York îi anunțaseră trecerea. La sfârșitul după amiezii, când ne-am ridicat la suprafață, marea se liniștise. La orizont, înspre nord, am zărit fumul unui vas de război, însă eram destul de departe și nu ne îngrijora prezența lui, cu atât mai mult cu cât nava noastră se scufunda foarte ușor. Mai multă neliniște ne produceau monologurile lui Muller, din ce în ce mai violente pe măsură ce se apropia noaptea. Căzuse într-un soi de dezgustătoare mentalitate infantilă și, cu o stranie logore, declara că vede prin hublori cadavre. Aparițiile acelea, pretindea el, îl priveau fix și intens. Zicea că recunoaște în ele victimele isprăvilor noastre încununate de succes. Mai mult, adăuga el, erau conduse de tânărul marinar aruncat peste bord. Povestea lui era atât de sinistră că, după ce l-am biciuit zdravăn, l-am pus în lanțuri. Cum nemulțumirea oamenilor creștea, am crezut că era cazul să pretindem păstrarea disciplinei. Am respins totodată și cererea unei delegații conduse de Zimmer, care dorea ca figurina de fildeș să fie zvârlită în mare. În 20 iunie, mateloții Bom și Schmidt, care n-ajuns se număraseră printre bolnavi, deveniră nebuni furioși. Am regretat că nu indusesem în echipaj și un ofițer medic, căci viețile germane sunt prețioase. Aiurelile celor doi tulburau într-atâta disciplina generală, că am aplicat soluția extremă. Echipajul a acceptat-o în silă, însă i-a apărut să-l liniștească totuși pe Muller, care de atunci nu ne-a mai pricinuit niciun necaz. În starea aceea, i-am pus în libertate, iar el s-a întors fără o vorbă la treburile sale obișnuite. Săptămâna următoare, în așteptarea Daciei, am fost cu toții foarte nervoși. Tensiunea a crescut după ce am descoperit dispariția lui Miller și Zimmer, care se sinuciseră probabil, istoviți de viziunile terifiante ce îi urmăriseră zile în șir. Totuși, nimeni nu i-a văzut cu adevărat aruncându-se peste bord. Aproape că îmi părea bine că scăpasem de Muller, fiindcă, până și în perioada liniștită, prezența lui influențase mult echipajul. Acum fiecare rămânea tăcut, de parcă și unii și alții am fi avut de păstrat un secret teribil. Bolnavii sporiseră la număr. Locotenentul Clenze suporta greu presiunea adâncurilor, și cel mai mic lucru îl irita. Îndeosebi delfinii, din ce în ce mai mulți în jurul lui U-29, îl agasau din calea afară, și la fel forța în creșterea curentului misterios ce ne făcea să derivăm spre sud. Atunci ne-am dat seama că rataserăm Dacia. Astfel de eșecuri nu sunt rare, iar eu eram mulțumit în forul meu intim, fiindcă puteam de acum să mă întorc la Wilhelmshaven. În 28 iunie, la amiază, am pus cap compăs spre nord-est și, în ciuda unor coliziuni destul de comice cu niște mase neobișnuit de compacte de delfini, ne-am văzut curând așezați pe direcția cea bună. Explozia produsă în compartimentul mașinilor la ora 2 dimineața ne-a luat pe toți prin surprindere, căci oamenii, care nu-și neglijaseră o singură clipă datoria, nu constataseră până atunci nicio defecțiune mecanică. Dând fuga acolo, locotenentul Clenze a găsit rezervorul de combustibil și cea mai mare parte a aparatelor distruse complet. Rob și Schneider, cei doi mecanici, fuseseră uciși pe loc. Bineînțeles, regeneratorii chimici de atmosferă erau neatinși. Puteam folosi rezervele de aer comprimat și acumulatorii ca să ne scufundăm ori să urcăm la suprafață, dar ne-a devenit imposibil să înaintăm sau să manevrăm submarinul. Iar dacă ne-am fi căutat norocul la bordul bărcilor de salvare, ar fi însemnat să ne predăm nemilosului inamic al marii noastre națiuni germane. În după amiaza zilei următoare, ne-a survolat un stoul dens de păsări de mare, venit din sud, și oceanul a început să se înfurie. După ce am închis tambuchiurile, am așteptat desfășurarea evenimentelor și, foarte curând, am înțeles că trebuia să coborâm sub apă, dacă nu voiam să ne dea valurile peste cap. Rezervele noastre de aer comprimat scădeau văzând cu ochii și nici nu doream să le irosim pe cele de electricitate, dar n-aveam de ales.
De altfel, nu ne-am scufundat prea adânc. La capătul mai multor ore, dându-mi seama că marea se liniștise, am hotărât să urc la suprafață. Însă mecanismul de revenire se deteriorase. Cu toată râvnă mecanicilor, a refuzat să funcționeze. Acest prizonierat submarin a avut darul de a-i înspăimânta pe oameni, care începeau să murmure lucruri neplăcute în legătură cu Clenze, deoarece încăpățânarea lui de a păstra plăcuța de fildeș îi contraria. N-am putut să instaurăm calmul decât după ce i-am amenințat cu pistoalele. Ca să le dăm o ocupație și să îi liniștim, le-am ordonat să se înverșuneze pe mașini, deși n-avea niciun rost. Clenze și cu mine dormeam cu schimbul. Răscoala a izbucnit în timpul somnului meu, în data de 4 iulie pe la orele 5 dimineața. Cei 6 porci de mateloți care ne rămâneau, închipuindu-și că eram pierduți, trecuseră printr-o criză de furie când, cu 2 zile în urmă, refuzaserăm să ne predăm unei nave americane. De atunci delirau într-una, împroșcându-ne cu injurii, răcnind ca niște animale abjecte ce erau, sfărâmând fără alegere piese de mobilier și material de navigație. Pomeneau necontenit de chipul tânărului care i-ar fi privit înainte de a fugi în not și blestemau cât era ziua de lungă figurina lui Clenze. Acesta, un renan moale și efeminat, părea paralizat. S-a dovedit ineficace. Am sfârșit prin a-i împușca pe cei 6. Lucrul devenise necesar. După asta, m-am asigurat că erau cu toții atinși mortal. Le-am azvârlit cadavrele prin dublul sas. De acum înainte, Clenze și cu mine eram singurii ocupanți ai submarinului. Secundul meu, foarte încordat, începu să bea fără cumpătare. Am stabilit între noi să rămânem în viață cât mai mult posibil, apelând la stocul abundent de provizii și la rezervele de oxigen. Busolele și celelalte aparate de măsură fuseseră distruse. Nu ne-am mai putut stabili poziția decât cu aproximație. Din fericire, aveam rezerve de electricitate în acumulatori, pentru proiectoare și pentru iluminatul interior. Privind prin hublouri, nu vedeam niciodată altceva decât cetele de delfini care notau paralel cu direcția derivei noastre. Pe plan științific, acești delfini mă interesau, întrucât toți specialiștii știu că Delphinus delphi din specia comună, care este un mamifer cetaceu, nu poate rezista multă vreme fără aer. Supraveghind îndeaproape unul dintre acești notători vreme de 2 ore, am putut constata că nu ieșea la suprafață deloc. Pe măsură ce trecea timpul, Clenze aprecia că derivam în continuare spre sud și ne scufundam tot mai adânc. Ne-am dedicat studiului florei și faunei marine, căci luasem în bagajele mele numeroase cărți pe acest subiect. Camaradul meu n-avea cultură. Spiritul său, care nu era al unui prusac, se pierdea în considerații lipsite de interes. Apropierea morții noastre inevitabile îl tulbura extrem de tare și el surprindeam adesea exprimându-și regretul pentru bărbații, femeile și copii pe care îi trimisesem la fund. Nu după multă vreme, mi s-a părut profund dezechilibrat. Ore întregi fixa figurina de fildeș, delirând despre lucrurile pierdute și uitate sub ape. Uneori, cu titlu de experiment psihologic, îi încurajam reveriile pentru a-i asculta nesfârșitele citate poetice și poveștile despre naufragii. Eram nefericit din cauza lui, căci e întotdeauna trist să vezi suferind un german. Dar am considerat că nu era camaradul împreună cu care mi-ar fi convenit să mor. Fiindcă eu sunt un om de fier, știu cum o să-mi cinstească patria memoria, știu că voi fi un model pentru generațiile tinere. La 9 august, am văzut fundul, spre care am îndreptat îndată un proiector puternic. Era o întindere ondulată, cu alge și cochilii. Mai era presărată cu mici obiecte acoperite de ierburi marine și încrustate cu sidef, și care, după părerea lui Clenze, erau niște epave străvechi zăcând în mormintele lor. A fost totuși surprins de un pinten de materie solidă, cu diametrul de 2 picioare, ivit la mai mult de 4 picioare deasupra fundului oceanului, cu laturile turtite și suprafețe netede, formând, acolo unde se întâlneau, unghiuri foarte obtuze. Eu unul mi-am zis că pintenul nu era decât o protuberanță oarecare, dar Clenze susținea că vedea niște semne gravate. La un moment dat, a început să tremure și și-a întors privirile de la acel peisaj submarin, ca terorizat. Ca să se justifice, mi-a spus că întinsul spațiilor acelora imense,
Obscuritatea, depărtarea și misterul abiselor oceanice îl aduseseră la capătul puterilor. Era obosit, fizic și moral, ăsta e adevărul, și de acum înainte fără nicio utilitate. Însă eu, care sunt german de rasă pură, am putut să mai remarc două lucruri. Primo, că U-29 rezista minunat la presiune. Secundo, că delfinii aceia ciudați ne urmau mai departe, la o adâncime unde naturaliștii consideră că existența unor organisme atât de evoluate nu este posibilă. De fapt, e neîndoielnic că exageram în privința adâncimii. Totuși, coborârea durase destul de mult timp și eram îndeajuns de jos încât să fiu sigur pe ceea ce am spus. În 12 august, la orele 3:15 dimineața, Clenze a înnebunit, a urcat în turelă ca să dea drumul proiectorului. L-am văzut năvălind cu fața complet desfigurată în bibliotecă, unde mă instalasem. A început să strige, pe un ton surprinzător, ne cheamă. El ne cheamă. Îl aud. Trebuie să mergem acolo. Pe când vorbea, a luat de pe masă figurina de fildeș, a vârât-o în buzunar, m-a apucat de mână și a încercat să mă tragă spre punte. Într-o străfulgerare, am înțeles că intenționa să deschidă sasul și să plonjeze cu mine în apă, comițând în același timp o crimă și o sinucidere. Am încercat să-l calmez, însă devenea din ce în ce mai violent. Haide acum, să nu mai așteptăm, o să fie prea târziu. E mai bine să ne căim imediat și să fim iertați pe loc, decât să n-avem încredere și să fim osândiți. Am hotărât să-mi schimb atitudinea și i-am spus că era pe cale de a-și pierde mințile. Dacă ești nebun, a urlat el atunci, e minunat. Zeii ar putea disprețui un om atât de dur încât își păstrează sângele rece în fața unei morți de o asemenea atrocitate. Vino, fii nebun, câtă vreme el ne mai cere o favoare. Explozia lui de revoltă părea să-i fi produs o oarecare ușurare, sfârșindu-și fraza, s-a liniștit. M-a rugat să-i îngădui să plece singur, dacă nu voiam să-l urmez. Era un german, fără îndoială. Dar din Renania, și în plus nebun. Acceptându-i cererea, mă debarasam de cineva care nu mai era camarad, ci o amenințare continuă. I-am pretins să-mi înmâneze figurina de fildeș înaintea marii sale plecări, dar asta l-a făcut să izbucnească într-un râs atât de straniu, încât n-am insistat. L-am întrebat dacă nu dorea să lase vreo amintire familiei, o șuviță de păr, bună oară, în caz că eu aveam să mă salvez. A plecat râzând în același fel neobișnuit. Clenze s-a cățărat pe scară, iar eu am acționat levierele ce îl trimiteau la moartea pe care și-o alesese. Pe când era aruncat afară din navă, am măturat apa cu proiectorul ca să-l mai văd pentru o ultimă dată. Voiam să știu dacă presiunea îl turtise, cum ar fi fost logic, sau, dimpotrivă, rămăsese neatins, la fel ca delfinii aceia nemaipomeniți. N-am reușit să-l observ pe ultimul meu camarad, fiindcă delfinii stăteau grămadă în jurul submarinului. În seara aceea, am regretat că nu-i șterpelisem bietului Clenze, din buzunar, figurina de fildeș, căci amintirea ei mă fascina. Nu puteam să-mi șterg din memorie acel cap tânăr și frumos, cu cunună de frunze, deși firea mea n-are nimic de artist. În plus, mă mâhnea întrucâtva faptul că nu era nimeni căruia să-i vorbesc chiar lipsit de inteligența mea. Clenze însemna mai mult decât nimic. Am dormit destul de rău peste noapte și am început să mă întreb când anume, cu exactitate, urma ca totul să ia sfârșit. Orice s-ar fi întâmplat, îmi spuneam că încă îmi mai rămânea o șansă de salvare. A doua zi, la lumina proiectorului, mi-am reluat explorările submarine. Spre nord, peisajul rămânea nemodificat de mai multe zile, însă am constatat că deriva lui U-29 pierduse din viteză. Îndreptând fasciculul luminos spre sud, am observat că în depărtare fundul oceanului se înclina într-o pantă abruptă și că, la intervale regulate, îl jalonau numeroase blocuri de piatră, aparent dispuse în așa fel încât să alcătuiască un traseu foarte precis. A trebuit să reglez proiectorul, ca să poată lumina mai bine locurile acelea de dedesubt. Pe când făceam operația asta, s-a desprins un fir și am pierdut câteva minute bune până să-l pot repara. Dar, în fine, lumina a revenit, inundând valea din fața ochilor mei. Nu sunt deloc o fire emotivă, totuși, contemplând ceea ce mi-arăta lumina electrică, surpriza nu mi-a fost mică.
Și să nu fi crescut în respectul prusac al termenului cultur, tot n-aș fi fost mai puțin năucit dinaintea acelei fresce a geologiei și a tradiției, aflată pe fundul oceanului. Un mare număr de edificii în diferite stadii de conservare, majoritatea ruinate, se întindeau în fața mea. Arhitectura lor, fără să țină de vreun stil anume, era admirabilă. Unele clădiri erau din marmură și sclipeau în razele proiectorului. Planul general al focului era, de fapt, acela al unui mare oraș plasat în mijlocul unei văi înguste, cu multe temple singuratice și vile pe pantele ei. Acoperișurile căzuseră și coloanele erau sparte, dar ansamblul păstra un aer de splendoare veche, imemorială, imposibil de șters. Confruntat cu Atlantida, pe care până atunci o crezusem un simplu mit, am devenit cel mai dârs dintre exploratori. Cândva, în fundul acelei văi cursese un râu. Printre ruine distingeam rămășițele unor poduri, terase și cheiuri, neîndoielnic plăcute și înverzite în alte vremuri. Entuziasmul m-a făcut aproape tot atât de idiot și de sentimental ca bietul Clenze și abia după mult timp am observat că o 29 se așeza încet în orașul scufundat, ca un avion venit la aterizare. Și, la fel, nici dispariția grupului de delfini n-am remarcat-o decât într-un târziu. După 2 ore, submarinul meu se odihnea într-o vastă piață pavată, în apropierea peretelui stâncos al văii. Într-o parte puteam admira întreg orașul, coborând spre albia râului străvechi. De cealaltă parte, chiar lângă mine, se afla fațada bogat ornamentată și perfect conservată a unei construcții mari, în mod precis un templu tăiat în stâncă. N-am putut face decât presupuneri în legătură cu clădirea aceea ciclopică. Fațada uriașă pare să acopere o galerie întinsă, fiindcă are ferestre numeroase și largi. La mijloc se deschide o poartă mare, deasupra unor scări impresionante, iar în jurul intrării se află basoreliefuri splendide, reprezentând bacanale. Mai sunt acolo niște coloane solide și frize decorate cu sculpturi de o dovedită frumusețe. Acestea din urmă reproduc în mod evident scene pastorale, sau procesiuni de preoți și preotese, purtând ciudate embleme rituale folosite în adorarea unui zeu. Arta aceasta este de o minunată perfecțiune, de o inspirație înrudită cu cea a Greciei antice, și totuși foarte originală. Se degaja din ea o asemenea impresie de vechime, că ai fi crezut-o anterioară până și artei produse de civilizația din care se trăgea Grecia. Tot ce se întindea sub ochii mei era din aceeași piatră cu colina, iar aceasta din urmă trebuie să fi servit drept carieră. După mii de ani, totul rămânea intact, nederanjat în noaptea fără capăt a genunii marine. N-aș putea spune câte ceasuri am petrecut dinaintea admirabilei cetăți, a caselor și podurilor sale, a frumuseții, a misterului său. Știam că sfârșitul îmi era aproape, dar curiozitatea mă devora. Plimbam neîncetat lumina proiectorului. Am descoperit câteva amănunte noi, însă nu puteam privi dincolo de poarta întredeschisă a templului. După un timp oarecare, m-am resemnat să sting proiectorul, căruia îi scădea intensitatea. Dar, lucru straniu, cu cât puteam vedea mai puțin, cu atât îmi sporea dorința de a ști mai mult. Ardeam de nerăbdare să explorez orașul antic. Un gând îmi revenea stăruitor în minte. Ca german, aveam datoria să fiu primul care pune piciorul prin locurile acelea vechi de milenii și uitate. Am scos un scafandru de mare adâncime, înarmându-mă cu o lampă portabilă și cu un generator de oxigen. Abia cu prețul unor mari eforturi am reușit, susținut de avida mea curiozitate, să deschid de unul singur dublul sas. Știam însă că voi învinge orice obstacol prin îndemânarea mea, prin cunoștințele mele tehnice și științifice. Aveam să umblu prin cetatea moartă. Într-adevăr, am făcut prima ieșire la 16 august. Mi-am croit cu greu un drum spre albia râului. Nu exista pe acolo niciun schelet, nici cea mai mică urmă de rămășițe umane. Am adunat în schimb mormane de statuete și de monezi. Nu pot să vorbesc de ele acum, însă țin să arăt cât eram de uluit în fața unei culturi în plină înflorire într-o vreme când Europa era locuită de oamenii cavernelor, iar pe malurile Nilului încă nu trăia nimeni. Fie ca alții, călăuziți de manuscrisul meu, dacă va fi eventual descoperit într-o zi, să găsească o explicație acceptabilă pentru acest mister pe care, în situația mea, nu pot decât să-l semnalez. Pe când lanterna îmi slăbea,
M-am întors la navă hotărât să vizitez templul în ziua următoare. În 17 august, spre marea mea decepție, am fost nevoit să-mi amân ambițiosul proiect, constatând că materialele necesare unei reîncărcări a lămpii portabile fuseseră distruse cu prilejul revoltei din iulie. Mi-am stăpânit cu greu furia, însă bunul simț germanic nu-mi îngăduie să mă aventurez în interiorul acelui templu obscur, care putea să se dovedească bârlogul vreunui înspăimântător monstru marin, sau chiar un labirint unde riscam să mă pierd. Singurul lucru pe care i-am putut face a fost să îndrept spre poartă proiectorul epuizat al submarinului. Apoi am ieșit. Speram să pot admira astfel basoreliefurile monumentului. Dar a fost zadarnic, nici măcar clădirea nu se vedea. M-am văzut obligat să-mi sistez cercetările. În plus, pentru prima dată în viață, am simțit groaza. Începeam să înțeleg ce sentimente îl vor fi năpădit pe bietul Clenze, căci, pe când templul mă atrăgea din ce în ce mai mult, abisele acvatice mă înspăimântau. Întors la navă, am stins luminile și m-am așezat să reflectez pe întuneric. Am petrecut întreaga sâmbătă de 18 în beznă, tulburat de gândurile și de amintirile care amenințau să-mi înfrângă voința germanică, de fier. Clenze nebunise, pierise înainte de a vedea acea fantastică fantoma unui trecut incredibil de îndepărtat. Mă implorase să-l însoțesc. Nervii mei erau puși la grea încercare și, totuși, am reușit să alung frământările acelea caracteristice numai celor slabi. Noaptea, n-am putut să închid un ochi și am aprins din nou proiectorul, oricât urma să mă coste un asemenea gest. În chinuitoarea mea dorință de a vedea mai mult, mi-ar fi plăcut să am rezerve mai consistente de electricitate, nu de aer și provizii. Mi-a trecut prin minte să mă omor și am rămas multă vreme cu ochii ațintiți pe pistolul automat. Am adormit într-un târziu, cu lumina aprinsă. A doua zi dimineața, am deschis ochii în beznă. Bateriile se goliseră. Am aprins câteva chibrite, începând să-mi reproșez cu disperare neprevederea. Am stat timp îndelungat fără lumină, cât se poate de calm. Întrucât îmi credeam sfârșitul inevitabil, în minte mi s-a ivit o imagine semiconștientă ce l-ar fi făcut să tremure pe unul mai slab decât mine, sau mai superstițios. Chipul zeului înconjurat de raze din sculpturile templului era același cu cel de pe figurina de fildeș găsită asupra cadavrului tânărului marinar și pe care Clenze o dusese în fundul oceanului. Coincidența mă intriga, dar nu m-am speriat din pricina asta. Creierul îmi era zdruncinat, însă propriul meu mod de a raționa îmi interzicea să explic ceva unic și complex printr-un scurt circuit al supranaturalului. Împrejurările erau tulburătoare, totuși, nimic nu mă îndreptățea să stabilesc vreo legătură întâmplătoare între situația mea din prezent și tot ce se întâmplase pe navă după istoria cu Victory. Având nevoie de odihnă, am luat un sedativ și am adormit. În vis, îmi părea că aud țipete omenești și văd fețe de mort apărând dincolo de hublori. Iar în mulțimea acestor capete se afla și cel viu, ironic și batjocoritor, al tânărului de pe figurina de fildeș. Astăzi trebuia să-mi redactez cu multă prudență însemnările, simțindu-mă teribil dezguduit. De atunci încoace, halucinațiile și faptele reale se amestecă. Psihologic vorbind, cazul meu este foarte interesant și regret că nu pot fi examinat de un specialist german competent în materie. Căci, de când m-am trezit, am simțit o puternică dorință de a vizita templul. Dorința continui să crească, deși, în mod reflex, îi rezist opunându-i frica mea de această lume necunoscută. Apoi a intervenit o impresie de lumină ivită în tenebrele acvatice și, prin hubloul îndreptat spre templu, mi s-a părut că văd un fel de lucire fosforescentă. Asta mi-a ațățat curiozitatea, deoarece știam că nu există niciun organism submarin capabil să emită o asemenea lumină. Mai înainte însă de a ajunge să observ cu atenție, s-a produs un al treilea fenomen, atât de straniu încât a reușit să mă facă să mă îndoiesc de toate simțurile mele. De data aceasta era vorba de o impresie auditivă. Niște sonorități ritmate, melodioase, ca și cum un cântec ar fi putut pătrunde până la mine prin pereții pe deplin izolanți ai submarinului. Convins că simțurile mi erau supra-solicitate, am înghițit o doză masivă de bromură de sodiu care mi-a risipit senzațiile auditive. Dar fosforescența persista și mi-am înfrânat cu greu imboldul copilăresc de a mă apropia de hublori ca să-i caut sursa.
Ea devenea însă din ce în ce mai reală, fiindcă puteam acum distinge în jurul meu obiecte familiare, bunăoară paharul gol din care îmi sorbisem calmantul. Cu câteva clipe în urmă, paharul era încă invizibil. Am traversat încăperea, să-l ating. Se găsea chiar acolo unde crezusem că îl văd. Am înțeles deci că lumina era reală, nici de cum efect al vreunei halucinații atât de puternice încât nu puteam să o risipesc. Astfel că, abandonând orice rezistență, m-am cățărat în turelă. Să fi fost oare un alt submarin, venit să-mi salveze viața. N-aș vrea ca lucrurile ce urmează să fie apreciate drept un adevăr obiectiv. Pentru că întâmplările pe care le descriu depășesc legile naturale, ele sunt în mod precis creația minții mele surmenate. Ajuns în turelă, mi-am dat seama că marea era cu mult mai puțin luminoasă decât crezusem. Prin preajmă nu era nici un animal, nici o plantă fosforescentă, iar orașul stătea scufundat în beznă, invizibil. Ceea ce am văzut nu era nici spectaculos, nici terifiant, și totuși m-a făcut să-mi pierd restul de încredere pe care îl mai aveam în mine însumi. Poarta și ferestrele templului submarin construit direct în colina pietroasă împrăștiau o lumină pâlpâitoare, ca și cum, înăuntru, o flacără puternică ardea în fața unui altar. Ce urmează e haosul pur. Privind fix la poarta aceea, la ferestre, am căzut pradă unor viziuni atât de extravagante, că nici măcar nu le pot povesti în mod logic. Îmi părea, de exemplu, că disting obiecte din interiorul templului. Obiecte în același timp mișcătoare și imobile. Mi s-a părut că aud din nou cântecele stranii pe care le mai auzisem. Gândurile mele înfricoșate se concentrau spre amintirea tânărului venit din mare și spre figurina de fildeș cu imaginea ce se repeta în frize și pe coloane. M-am gândit la sărmanul Clenze, la corpul său din fundul apelor. Mă prevenise de ceva de care nu ținusem seama. Dar el nu era decât un renan slab, incapabil să suporte neplăcerile îndurate de un prusac cu ușurință. Restul e foarte simplu. Pornirea de a vizita templul s-a transformat într-o atracție irezistibilă, la care nu mă mai pot împotrivi mult timp. Voința mea germană nu mai controlează actele. E o nebunie asemănătoare celei ce l-a împins pe secundul meu, fără costum de protecție, în ocean. Eu sunt însă prusac, om cu judecată, și o să mă folosesc până la capăt de restul meu de voință. Când am înțeles că trebuie să merg acolo, mi-am îmbrăcat scafandrul. Mă grăbesc să încredințez unei sticle această relatare grăbită, în speranța că într-o zi lumea o va cunoaște. Nu mă încearcă nicio teamă. Profețiile bietului Clenze mă lasă indiferent. Ceea ce am văzut nu poate fi adevărat. Totul vine de acolo că nu mai am aer și mă sufoc. Lumina templului e o simplă iluzie, iar eu plec să mor liniștit, ca un german, în adâncurile negre și uitate. Râsul diavolesc pe care îl aud vine din spiritul meu epuizat. Așa că o să-mi ajustez cu grijă scafandrul și o să merg cu curaj spre sanctuarul acela primitiv. Spre secretai tăcut al apelor nepătrunse, al secolelor fără număr. Copacul. Pe o pantă înverzită a muntelui Menal, în Arcadia, există o livadă cu măslin în jurul unui conac. Chiar în vecinătate se ridică un mausoleu decorat odinioară cu sculpturi minunate, dar care astăzi, ca și restul, a căzut în ruină. La picioarele mormântului, spărgând prin unele locuri cu rădăcinile lui ciudate blocul de marmură pentelică, crește un măslin de o mărime nefirească și având o formă aparte. Seamănă cu corpul unei ființe omenești înțepenite în somnul din urmă. Imaginea este atât de impresionantă, încât locuitorii ținutului se feresc să treacă pe acolo noaptea, când luna lucește slab. Muntele Menal e cunoscut drept unul din locurile preferate de vașnicul Pan și numeroșii săi tovarăși. Păstorii, oameni simpli, sunt convinși cu toții că arborele acela nu-i pe deplin străin de fioroșii adoratori ai lui Pan. Și totuși, un bătrân stupar ce locuia nu departe de casa ruinată mi-a spus o poveste care sună în bună măsură altfel. Cu câteva decenii în urmă, conacul de pe colină era nou și plin de strălucire. Doi sculptori, Calos și Musidis, și el aleseseră drept domiciliu. Din Ledia și până la Neapole, arta lor perfectă avea parte de celebritate și nimeni n-ar fi știut să spună care dintre ei îl depășea pe celălalt. Hormizul lui Calos se găsea într-un templu de marmură din Corint,
Pe când palasa lui Musidis era așezată în vârful unei coloane, la Atena, aproape de Parthenon. Toată lumea lăuda arta lui Kalos și Musidis, minunându-se că nici o umbră de invidie nu tulburase vreodată călduroasa și frățească lor prietenie. Chiar trăind într-o armonie perfectă, cei doi bărbați n-aveau același caracter. Lui Musidis îi plăcea să-și petreacă nopțile în chefuri la Tegeos. Kalos, dimpotrivă, prefera să rămână acasă, de unde ieșea câteodată, fără știrea sclavilor săi, ca să viseze și să mediteze în prospețimea livezii de măslini. Acolo își găsea inspirația, acolo crea în închipuire statuile cu forme desăvârșite pe care apoi le imortaliza, pline de viață, în marmură. Neserioșii spuneau despre Kalos că mergea acolo să converseze cu spiritele livezii de măslin și că operele lui nu erau decât reprezentarea formelor pe care le văzuse, căci nu făcea nicicând apel la vreun model omenesc. Kalos și Musidis erau cu atâta îndreptățire celebri, încât nimeni nu s-a mirat că tiranul Siracuzei și-a trimis Solii să le vorbească despre minunata statuie a lui Tiche, pe care avea de gând să o ridice în cetatea lui. Lucrarea trebuia să fie de mari dimensiuni și cât se poate de perfectă, întrucât el voia să facă din ea una din minunile lumii, ținta a călătorilor. Cel ales să ducă la bun sfârșit această muncă avea dreptul la toată cinstirea, iar Kalos și Musidis erau poftiți să se întreacă în acest scop. Cum prietenia lor afectuoasă era bine cunoscută, puternicul tiran insista ca ei să se ajute și să se sfătuiască reciproc, în loc de a lucra singuri. Colaborarea ar fi produs, fără îndoială, două opere de o mare frumusețe, deoarece ar fi fost concepute în comun de cei mai însemnați sculptori. Amândoi acceptară cu bucurie propunerea. În zilele următoare, sclavii auziră lovituri de daltă neîntrerupte. Kalos și Musidis lucrau împreună, ascunzându-și însă operele de ochii privitorilor. Cu excepția lor, nimeni nu putu vedea cele două siluete divine, cioplite îndemânatic din blocuri grosolane, lipsite de formă încă de la începutul lumii. Noaptea, ca de obicei, Musidis frecventa banchetele din Tegeos, pe când Kalos rătăcea de unul singur prin livada de măslini. Dar, după un timp oarecare, Musidis păru preocupat. Era ciudat, se spunea, ca tristețea să pună stăpânire pe cineva care avea toate șansele să ajungă la consacrarea supremă. Mai trecură câteva luni și nimic din atitudinea lui Musidis nu lăsa loc presupunerii că el se bucura de situația sa privilegiată. În fine, într-o zi începu să vorbească despre neobișnuita boală a lui Kalos. Nimeni nu se miră atunci de proasta sa dispoziție, căci toată lumea știa ce sentimente adânci îi legau pe cei doi. Ca urmare, mulți vizitatori veniră să se intereseze de sănătatea lui Kalos. Ei îi remarcară, bineînțeles, paloarea chipului, dar și seninătatea fericită din priviri. Musidis, în schimb, agitat și neliniștit, își respingea sclavii și nu lăsa pe nimeni altul să-i hrănească și să-i vegheze prietenul. Ascunse după draperii grele, cele două statui neterminate reprezentând-o pe Tiche nu mai fuseseră atinse de mult nici de bolnav, nici de prietenul său. În ciuda îngrijirilor pline de zel ale lui Musidis și ale unui medic, sănătatea lui Kalos se înrăutățea. Și cu cât se înrăutățea, cu atât mai insistent cerea bolnavul să fie transportat în livada de măslin pe care o iubea. Nespus, ținea morțiș să rămână acolo, singur, ca și cum ar fi dorit să vorbească unor ființe nevăzute. Prietenul său ceda acestor rugăminți, îndurerat totuși de gândul că afecțiunea lui Kalos se îndrepta spre spiritele livezii de măslin mai mult decât spre el. Sfârșitul era tot mai aproape, iar Kalos începu să vorbească de lumea de dincolo. Plângând, Musidis îi promise un mormânt mai frumos decât mausoleul. Dar Kalos îl imploră să nu-i mai pomenească de splendorile marmurei. O singură dorință îl obseda acum pe muribund, să fie îngropate odată cu el, la cap, și ramurile unui măslin. Într-o noapte, pe când zăcea singur în bezna livezii de măslini, Kalos muri. Mormântul de marmură sculptat de Musidis, cel zdrobit de durere, pentru prietenul său mult iubit era de o frumusețe inimaginabilă. Nimeni altul, doar Kalos ar mai fi putut face asemenea basoreliefuri, înfățișând toate splendorile Eliseului. Iar Musidis nu uită să depună lângă corpul lui Kalos ramurile de măslin. Când intensitatea durerii sale lăsă loc resemnării, Musidis reîncepu să lucreze cu ardoare la statuia lui Tiche.
El era acela care avea să obțină toate onorurile. Munca îi fu un refugiu din durere, încât lucra din ce în ce mai mult, zi de zi, abandonând distracțiile ce îi fuseseră cândva atât de dragi. Își petrecea serile lângă mormântul prietenului său, unde un măslin tânăr prinsese rădăcini chiar în locul în care se odihnea capul mortului. Copacul crescuse atât de repede și avea o formă atât de ciudată, că toți privitorii scoteau exclamații de surpriză. Musidis părea uluit, simțind în același timp fascinație și repulsie. La 3 ani după moartea lui Calos, Musidis trimise un sol la tiranul Siracuzei și se zvoni în Agora, la Tegeos, că uirașa statuiei era gata. În vremea asta, copacul de pe mormânt atinsese proporții uimitoare, întrecându-i pe toți ceilalți din specia sa. O ramură nespus de groasă atârna chiar deasupra camerei unde lucra Musidis. Cum mulți vizitatori veneau să vadă copacul minunat și să admire osteneala artistului, Musidis era rareori singur. Dar mulțimea aceea nu-l deranja. Mai mult chiar, părea să-i fie teamă să rămână singur, acum, că și sfârșise epuizanta lucrare. Vântul rece din munți sufla peste livada cu măslini, iar copacul de pe mormânt scotea sunete stranii, vag articulate. Cerul era sumbru în seara în care sosiră la Tegeos trimișii tiranului. Se știa că mergeau să vadă marea statuie a lui Tiche și să-i ofere cinstire veșnică lui Musidis. Din acest motiv fură întâmpinați cu multă căldură. În timpul nopții, o furtună violentă se dezlănțui pe culmea muntelui Menal, iar locuitorilor Siracuzei le păru bine că stăteau în cetate, la adăpost. Discutară despre ilustrul lor tiran, despre splendoarea capitalei sale, și evocară renumele statuii înălțate de Musidis pentru el. Apoi, cei din Tegeos vorbiră despre bunătatea lui Musidis, despre durerea încercată pentru prietenul său, apreciind că, fără îndoială, laurii ce urmau să-i încununeze arta nu-l vor consola de lipsa lui Calos, care ar fi putut purta el însuși acești lauri. Vorbiră de copacul care creștea pe mormânt, la capul lui Calos. Vântul urla îngrozitor și, cu toții, oamenii din Siracuza și din Arcadia, îi înălțară râgi lui Eol. Când soarele se ivi în dimineața următoare, mai marii locului îi conduseră pe solii tiranului pe povârniș în sus, la locuința sculptorului, însă vântul nopții făcuse ravagii neobișnuite. Strigătele sclavilor izbucneau dintr-un spectacol dezolant, căci nimic nu mai rămăsese din colonadele splendide ale marelui vestibul din livada de măslin unde visase și muncise Musidis. Doar câteva duri mai scunde stăteau încă trist în picioare. Ramura grea a ciudatului copac se abătuse peste peristilul somptuos, prefăcând măreața arhitectură din marmură într-o ruină. Cu toții rămaseră năuci, holbându-se când la ruine, când la uriașul copac cu un aspect atât de straniu omenesc și ale cărui rădăcini se afundau atât de bizar în mormântul sculptat al lui Calos. Temerile și neliniștile lor sporiră atunci când pătrunseră în apartamentul devastat, deoarece nu găsiră nici urmă din îndatoritorul Musidis, și nici din minunata statuie a lui Tiche. Doar haosul stăpânea peste dărâmăturile acelea monstruoase. Trimișii celor două orașe plecară nespus de dezamăgiți. Cei din Siracuza fiindcă nu puteau duce cu ei statuia, cei din Tegeos întrucât nu și mai puteau recompensa artistul. Siracuzanii reușiră totuși să-și procure, după o vreme, o superbă statuie a Atenei, iar tegenii se mulțumiră să ridice în Agora un templu de marmură celebrând calitățile, virtuțile și pietatea frățească a lui Musidis. Dar livada cu măslin stă mai departe acolo, și la fel copacul crescut pe mormântul lui Calos, iar bătrânul stupar mi-a povestit că, uneori, tufișurile murmură în vântul nopții, repetând neîncetat, Oida, Oida, eu știu. Zeii ceilalți, în vârful celui mai înalt munte din lume înșiau sălașul zeii pământului, care nu îngăduie să fie văzuți de ei un muritor. Cândva locuiau pe culmi mai joase, însă oamenii din câmpii escaladau cu tot mai multă îndrăzneală pantele stâncoase și înzăpezite, împingându-i pe zei spre aceste ultime înălțimi unde se află în prezent. Părăsindu-și sălașul anterior, și-au luat cu ei tot ce putea să le trădeze prezența. Au lăsat, totuși, o sculptură cioplită în coasta unui munte cunoscut sub numele de Ngramec. Trăiesc acum în necunoscuta țară Cadat, într-un pustiu înghețat pe care niciun om nu-l străbate,
și s-au sălbăticit, sunt aspri și, dacă odinioară acceptau ca oamenii să-i facă să se mute, astăzi le interzic să vină acolo, iar dacă vin, le interzic să plece înapoi. E preferabil ca oamenii să nu știe de Cadat, țara din pustiul înghețat, altfel vor fi tentați să se ducă acolo. Câteodată, când zeii au nostalgia lăcașului lor dinainte, vizitează în tăcerea nopții munții pe care au trăit mai de mult și plâng încetișor, încercând să se joace ca odinioară pe pantele bine știute. Oamenii au simțit lacrimile zeilor pe Thurai cel cu vârful înzăpezit, dar și au zis că era ploaia, au auzit și suspinele lor, în zori, în vânturile tânguitoare din Lerion. Zeii călătoresc cu corăbiile norilor, iar sătenii înțelepți cunosc legendele care îi împiedică să umble prin unii munți noaptea, când cerul e înnorat, fiindcă zeii nu mai sunt atât de îndurători ca în alte rânduri. La Ulthar, pe celălalt mal al râului Sky, locuia cândva un bătrân dornic să-i vadă pe zeii pământului. Un om tare înțelept, care cunoștea cele 7 cărți secrete ale lumii, ca și manuscrisele din îndepărtata și petrificata cetate Lomar. Numele lui era Barzai înțeleptul. Sătenii povestesc cum urcat el muntele, în noaptea unei eclipse bizare. Știa atâtea lucruri despre zei și despre venirile și plecările lor, le ghicea atât de bine tainele, că lumea îl credea și pe el un semizeu. El fusese acela care îi sfătuise pe târgoveții din Ulthar să oprească prin lege uciderea pisicilor. El arătase tânărului preot Atal unde se duc pisicile negre în miezul nopții de Sfântul Ioan. Barzai era priceput în știința zeilor pământului și dorea nespus să-i vadă la chip. Își închipuia că adâncă sa cunoașterea zeilor îl va apăra de mânia lor. Așa că se hotărâie urce pe vârful stâncos al muntelui Hatheg-Kla, într-o noapte când era sigur că zeii aveau să fie acolo. Hatheg-Kla se află în pustiul pietros de dincolo de Hatheg, al cărui nume îl poartă, și se înalță ca o statuie de piatră la capătul unui templu tăcut. Vârful lui e mereu înfășurat în cețuri, întrucât cețurile sunt amintirile zeilor, iar pe atunci zeilor le plăcea mult ținutul Hatheg. Adesea, zeii pământului veneau în Hatheg cu corăbiile lor de nori, împrăștind pe pante aburi albicioși când dansau în vârful muntelui printre amintirile lor, pe clar de lună. Sătenii din Hatheg pretind că e imprudent să urci muntele și pe vreme bună, iar ca să urci acolo noaptea, când aburii albicioși ascund piscul, e primejdie de moarte. Însă Barzai nu ținu seama de vorbele lor când sosi din Ulthar, însoțit de tânărul preot Atal, discipolul său. Atal nu era decât fiul unui hangiu și se temea întrucâtva, dar tatăl lui Barzai fusese senior, într-un castel străvechi. De aceea Barzai nu avea asemenea superstiții de rând. El nu-i lua în seamă pe sătenii înfricoșați. Cei doi ieșiră din târg și se adânciră în pustiul de piatră, în ciuda văicărelilor cu care îi însoțiseră țăranii. Noaptea, lângă focul lor de tabără, vorbeau despre zei. Călătoriră astfel vreme de mai multe zile și văzură de departe mărețul Hatheg-Kla, aureolat de ceață. În a 13-a zi, ajunseră la poalele muntelui, iar Atal nu-și mai ascunse teama. Dar Barzai era bătrân și înțelept. Lui nu-i era frică. Își începu cu curaj drumul în sus, pe panta necălcată de vreun om încă din epoca lui Sansu, la care face cu groază aluzie în manuscrisele pnacotice. Calea lor trecea numai pe stâncă și devenise periculoasă din pricina crăpăturilor, a colților de piatră și a avalanșelor. Apoi vremea se făcu rece și ninse. Barzai și Atal alunecau și cădeau pe când se cățărau ajutându-se cu toiegele și cu securea. În sfârșit, aerul se rarefie, iar cerul își schimbă culoarea. Cățărătorii începură să respire greu. Dar merseră mai departe, încântați de neobișnuitul peisajului, ațățați de ceea ce urma să se întâmple pe culme când avea să strălucească luna și aburii albicioși aveau să se împrăștie. Vreme de 3 zile se tot cățărară spre acoperișul lumii, apoi făcură popas, așteptând ca luna să se ascundă în nori. În următoarele 4 nopți nu apăru niciun nor, iar luna sclipea rece prin ceața ușoară ce înconjura piscul tăcut. Apoi, în cea de-a 5-a noapte, când luna era plină, Barzai văzu niște nori groși sosind dinspre nord și stătu de veghe împreună cu Atal, așteptându-i să se apropie. Ei pluteau, grei și misterioși, cu o deliberată încetineală. Se rânduiră în jurul muntelui, mult deasupra celor ce vegheau,
ascunzând de ochii lor luna și piscul. Cei doi oameni priviră cu încordare într-acolo o oră întreagă, iar în acest timp norii se învolburau și stratul lor devenea tot mai dens. Barzai cunoștea obiceiurile zeilor pământului. Asculta cu atenție, însă Atal resimțea răceala nopții umede și era teama. Când Barzai începu să se cațere mai sus, făcându-i semn și lui, Atal ezită multă vreme să-l urmeze. Iar când, în cele din urmă, se puse în mișcare, Atal abia vedea forma cenușie a lui Barzai pe pantă, în lumina tulbure a lunii. Barzai era destul de departe în fața lui și părea să se cațere cu mult mai ușor decât Atal, în ciuda vârstei sale. El nu se temea de înălțimea devenită insuportabilă și nu pregeta dinaintea despicăturilor largi care lui Atal, când trebuia să le depășească, îi dădeau amețeli. Continuară deci să urce peste stânci și genunchi periculoase, înfiorați uneori de liniștea adâncă a vârfurilor înghețate și dezolate, de înălțimile de granit. Deodată, Barzai dispăru din privirile lui Atal, escaladând un perete ce părea că se înalță acolo anume spre abara trecerea oricui nu era un admirator al zeilor pământului. Atal se afla mult mai jos și se întreba ce-i rămânea de făcut odată ajuns acolo, când observă că lumina se întărise în mod ciudat, de parcă vârful fără nori, loc de întâlnire al zeilor sub revărsări de lună, ar fi fost foarte aproape. Și în vreme ce se cățăra pe peretele uriaș spre cerul luminat, o spaimă imensă puse stăpânire pe el. Distinse prin ceață glasul lui Barzai, care striga în extaz, "I-am auzit pe zei! I-am auzit pe zeii pământului cântând pe Hatheg Kla." Vocile zeilor pământului îi sunt acum cunoscute lui Barzai profetul. Ceața e ușoară și luna strălucitoare, încât o să-i văd pe zei dansând pe piscul pe care l-au iubit atâta în tinerețea lor. Înțelepciunea lui Barzai l-a făcut mai mare decât zeii pământului, iar împotriva voinței sale farmecele și piedicile lor rămân neputincioase. Barzai îi va privi pe zeii cei orgolioși, zeii cărora nu le place să fie văzuți de om. Atal nu mai putea auzi glasul acela, însă era acum foarte aproape de peretele uriaș și căuta locuri de sprijin. Apoi auzi vocea lui Barzai întărită și ascuțită. Ceața e foarte ușoară și luna aruncă umbre pe pantă, glasurile zeilor pământului sunt puternice, se tem de venirea lui Barzai înțeleptul, care e mai mare decât ei. Lumina lunii tremură pe când zeii dansează. Le văd siluetele dansând și dezlănțuindu-se în sclipirea lunii. Lumina slăbește și zeii se tem. Când Barzai striga aceste cuvinte, Atal avansa spre vârf ca și cum legile pământului se înclinau dinaintea altor legi mai puternice. Căci, dacă locul era mai abrupt ca oricând, drumul devenise acum nespus de ușor, iar povârnișul nu mai fu decât o piedică neînsemnată când îl atinse și se lăsă să alunece în sus pe perete. Lucirea lunii scăzuse în mod inexplicabil și, în vreme ce Atal își continua suișul prin ceață, își auzi tovarășul urlând în întuneric, "Luna e sumbră și zeii dansează în noapte. Cerul e cuprins de teroare, căci peste lună s-a abătut o eclipsă pe care nicio carte omenească ori divină n-a prezis-o vreodată. O magie necunoscută domnește pe Hatheg, fiindcă strigătele zeilor înfricoșați s-au prefăcut în hohote de râs, iar pantele de gheață urcă în cerurile negre spre care mă îndrept. Hei! Hei! În sfârșit! În lumina vagă îi disting pe zeii pământului." Atunci Atal, alunecând pe pantele vertiginoase, auzi în beznă un râs înspăimântător, amestecat cu un țipăt cum nu s-a mai pomenit vreodată, poate doar în acel pleget-hon al unor coșmare cu neputință de povestit. Un țipăt în care se răsfrângeau toată oroarea și toată groaza unei vieți întregi, adunate într-o singură clipă. Ceilalți zeii infernurilor exterioare care îi apără pe nevolnicii zei ai pământului. "Nu te uita! Întoarce-te! Nu privi! Răzbunarea abiselor fără capăt! Acest hau cumplit și blestemat! Zei milostivi ai pământului! Cad în cer!" Iar pe când Atal închidea ochii, își astupa urechile și încerca să fugă spre a scăpa de atracția puternică a înălțimilor necunoscute, o furtună teribilă izbucni pe Hatheg Kla, trezindu-i din somn pe bravii săteni din câmpii și pe bunii târgoveți din Hatheg, Nir și Ulthar și făcându-i să privească printre nori ciudata eclipsă de lună pe care nicio carte nu o prevăzuse. Când luna dispăru, în sfârșit, Atal era în siguranță pe ghețurile mai joase ale muntelui,
dincolo de privirea zeilor pământului sau a celorlalți zei. Stă scris în manuscrisele pnacotice că Sansu n-a găsit nimic altceva decât gheață și stâncă atunci când s-a cățărat pe Hatheg-Kla, în primele vârste ale lumii. Totuși, când oamenii din Ulthar, Nir și Hatheg își învinseră teama și urcară muntele, ziua, în căutarea lui Barzai înțeleptul, găsiră gravat în piatra muntelui un curios simbol ciclopic de 50 de coți lățime, ca și cum stânca ar fi fost cioplită cu o daltă uriașă. Iar simbolul semăna cu cele întâlnite de învățați în niște părți ale manuscriselor pnacotice prea vechi pentru a mai putea fi descifrate. Barzai înțeleptul n-a mai fost găsit niciodată, iar Atal, preotul hărăzit cu sfințenie, n-a putut nicicând să se roage pentru odihna sufletului său. De atunci și până azi, oamenii din Ulthar, Nir și Hatheg se tem de eclips și se roagă noaptea când aburi albicioși ascund vârful muntelui și luna. Iar deasupra cețurilor de pe Hatheg-Kla, zeii pământului dansează uneori cu amintirile lor, căci se știu în siguranță deplină. Le place să vină din necunoscuta țară ca dat, pe corăbiile lor de nori, să se joace ca în timpurile vechi, când pământul era tânăr și oamenii nu se cățărau pe culmile inaccesibile. Alchimistul, chiar în vârful unei colini înverzite, pe coastele căreia cresc copacii năduroși ai unei păduri datând din epocii memoriale, se înalță vechiul castel al strămoșilor mei. Vreme de secole, a slujit drept adăpost și feudă neamului nostru semeț, cu o vechime ce întrece pe oia meterezelor acoperite de mușchi și care dominau, odinioară, câmpia aspră și sălbatică din jur. Turnurile îmbătrânite, purtând pecetea furtunilor stârnite prin generații și fărmițându-se astăzi sub neînduplecata, sub cumplita apăsare a timpului, făceau parte, în evul de mijloc, dintr-o fortăreață formidabilă, printre cete mai redutabile din Franța. De la înălțimea turnurilor Cranelate și a meterezelor sale, baroni, conți, până și regi au fost ținuți în șah și niciodată spațioasele ei săli de arme n-au răsunat sub pașii cuceritorilor. Dar lucrurile s-au schimbat mult după epoca feudală. Austeritatea a înlocuit fastul de dinainte. Prea mândri de numele lor încât să se dedice comerțului, înaintașii mei s-au despărțit încetul cu încetul de bunurile posedate. Nici castelul n-a fost cruțat, zidurile ei se macină, parcul e năpădit de ierburi crescute nebunește, șanțurile de apă sunt goale, iar turnulețele amenință să se prăbușească. Pardosălile denivelate, tapisările învechite, lambriurile mâncate de cari povestesc istoria noastră lugubră, aceea a unei splendori apuse. Pe măsură ce se scurgeau secolele, cele 4 turnuri mari au căzut pe rând în ruină, până în ziua când n-a mai rămas decât unul să-i adăpostească pe rarii descendenți ai seniorilor, atotputernici cândva, ai acestor locuri. Într-una din camerele spațioase și lugubre ale turnului pomenit, eu însumi, Antoine, ultimul dintre nefericiții și blestemații conți de ce am văzut lumina zilei cu 90 de ani în urmă. Primii ani ai vieții mele agitate i-am petrecut între aceste ziduri și în aceste păduri întunecoase, ca și prin râpele și peșterile sălbatice din coasta colinei. Nu mi-am cunoscut niciodată părinții. Tatăl mi-a fost ucis la vârsta de 32 de ani, cu o lună înainte de a mă naște eu, de o piatră desprinsă dintr-unul din crenelurile castelului. Iar mama a murit aducându-mă pe mine pe lume. M-a crescut un bătrân servitor foarte inteligent care răspundea la numele de Pierre. Eram unicul copil, iar singurătatea mi era și mai adâncă din pricină că tutorele meu mă obliga cu strictețe să stau departe de copiii țăranilor, ale căror locuințe se risipesc în câmpie, la poalele dealului. Pe atunci, Pierre îmi spunea că această regulă trebuia respectată deoarece prin naștere eram așezat foarte sus față de oamenii de rând. Acum știu că țelul său adevărat era să mă împiedice să aflu ceea ce se povestea noaptea, cu voce scăzută, la lumina focului din vetre, despre cumplitul blestem ce apăsa asupra familiei noastre. Izolat și lăsat de capul meu, mi-am petrecut o bună parte din copilărie citind vechile volume care umpleau biblioteca prăfuită a castelului și plimbându-mă prin pădurea fantomatică de pe colină. Foarte curând m-a lovit melancolia. Nu mă mai interesa decât ceea ce ținea de natura misterioasă și de ocultism. N-am reușit să cunosc prea multe lucruri despre familia mea, însă puținul pe care l-am aflat m-a impresionat profund.
Poate că această trăsătură curioasă o datorez reținerilor lui Pierre când se întâmpla să-mi vorbească despre ai mei, dar adevărul e că mereu se întâmpla să nu pot auzi pronunțându-se numele stirpei mele fără să tremur de spaimă. Pe măsură ce creșteam, am pus cap la cap fragmentele de informație pe care reușisem cu greu să le smulg de pe buzele bătrânului meu preceptor. Povestea lui se referea la niște împrejurări care întotdeauna mi-au părut stranii, dar pe care acum le găseam neliniștitoare. E vorba de vârsta precoce la care toți conții din neamul nostru își găsiseră moartea. Până atunci crezusem că eram o familie de oameni cu viață foarte scurtă, însă am început să reflectez la toate acele decese premature și să fac legături între ele și divagațiile bătrânului, care pomenea adesea de blestemul ce, de secole, îi împiedica pe toți deținătorii titlului să treacă de 32 de ani. În ziua când aniversam 21, bravul Pierre mi-a înmânat un manuscris care, spunea el, fusese transmis din tată în fiu de multe generații. Conținutul său mi-a părut foarte îngrijorător, iar lectura acelui document a avut darul să-mi confirme cele mai teribile temeri. Pe vremea respectivă, credința mea în supranatural era de nezdruncinat. Altfel, cum să-mi explic faptul că n-am respins cu dispreț istoria aceea incredibilă? Pergamentul data din secolul al XII-lea, când vechiul castel se afla în apogeul puterii sale. Evoca portretul unui personaj care trăise odinioară pe pământurile noastre. Un bărbat cu mari merite, deși condiția sa îl plasa doar, cu puțin deasupra țăranilor. Se numea Midiei, dar fusese poreclit cel rău din cauza sinistrei sale reputații. El cunoștea, într-adevăr, înfiorătoarele secrete ale magiei negre și ale alchimiei. Și fiindcă mersese cu studiul mult dincolo de ceea ce îi îngăduia propria sa stare socială, cercetările lui privitoare la piatra filosofală sau la elixirul vieții eterne îi terorizau pe săteni. Michel cel rău avea un fiu, Charles, un băiat la fel de versat în științele oculte și care primise porecla vrăjitorul. Cei doi locuiau chiar la marginea satului și erau bănuiți că se dedau unor practici dintre cele mai odioase. Se spunea, de pildă, că bătrânul Michel își arsese de vie nevasta într-un sacrificiu destinat diavolului, iar răpirea fără urme a mai multor copii de țărani tot lor le era pusă în seamă. Cu toate acestea, în întunecata firea tatălui și a fiului exista o mântuitoare rază de umanitate. Bătrânul își adoră fiul, iar tânărul nutrea pentru tatăl său o iubire mistică. Într-o noapte, castelul a cunoscut o mare agitație ca urmare a dispariției micului Godfrey, fiul contelui Henry. În fruntea escortei sale, tatăl disperat conducea el însuși cercetările. Ajunse astfel la vrăjitori, unde îl găsi pe Michel cel rău aplecat deasupra unui uriaș cazan în clocot. Orbit de deznădejde, furios, pierzându-și cu totul controlul nervilor, contele îl înhăță de gât, cu violență, pe bătrân. Când își slăbi strânsoarea, victima lui nu mai era în viață. Chiar atunci servitorii îl anunțară că micul Godfrey fusese găsit într-una din camerele nefolosite ale castelului. Dar era prea târziu pentru sărmanul Michel, care murise degeaba. În vreme ce contele și oamenii săi se îndepărtau de umila locuință a alchimistului, silueta lui Charles vrăjitorul apăru printre copaci. El înțelese astfel, din vorbăria iobagilor atrași de agitația aceea, tot ce se petrecuse. Mai întâi păru să nu-i pese de soarta tatălui său, apoi înaintă încet spre conte și rosti cu o voce ștearsă, și totuși terifiantă, acest blestem înspăimântător: fie ca niciun nobil din stirpea ta ucigașă să nu trăiască mai mulți ani decât ai tu acum. Cu aceste cuvinte, scoase din tunică o fiolă cu un lichid străveziu pe care îl aruncă în fața ucigașului, tatălui său. Apoi dispăru în bezna nopții. Contele muri pe loc, fără să scoată un sunet. Fu îngropat în ziua următoare. Abia trecuse de 32 de ani. Cete de țărani bătură în lung și în lat pădurile învecinate și pășunile din împrejurimi, dar urma vrăjitorului nu mai fu găsită niciodată. Apoi timpul le estompă în memoria familiei contelui Henry amintirea acelui blestem. Când Godfrey, pricină involuntară a tragediei și purtător al titlului, fu ucis în cursul unei partide de vânătoare, cu o săgeată, la vârsta de 32 de ani, nimeni n-a făcut nici cea mai mică legătură între sfârșitul său și prezicerea lui Charles. Dar când, peste încă niște ani, fiul său Robert fu găsit mort fără vreo cauză aparentă,
Pe un câmp învecinat, țăranii vârstnici nu scăpară prilejul să observe coincidența tulburătoare, și el avea tot 32 de ani. Louis, fiul lui Robert, fu găsit înecat într-un șanț la aceeași vârstă fatidică. Neliniștitoarea necrologie continua astfel până în zilele noastre. Tuturor acestor Henry, Robert, Antoine și Armand li se smulseseră viețile fericite și virtuoase la vârsta pe care o avea nenorocitul de strămoș când fusese asasinat. Dacă era să cred în cronica aceea, îmi rămâneau deci, cu totul, 11 ani. Viața, până atunci fără interes pentru mine, mi-a devenit mai prețioasă cu fiecare zi petrecută în studiul vrăjilor magiei negre. Rupt de lume cum eram, știința modernă n-a avut asupra mea nicio influență. Îmi petreceam tot timpul, așa cum trebuie să se fi întâmplat în Evul Mediu cu bătrânul Michel și cu fiul său Charles, însușindu-mi știința demonologică și alchimică. Deși am citit cu atenție toate documentele pe care le puteam aduna, niciunde n-am găsit vreo referire la incredibilul blestem ce apăsa asupra familiei mele. În rarele mele momente de luciditate, mergeam până acolo încât să invoc o cauză naturală cu explicație la toate decesele, atribuind moartea prematură a înaintașilor mei descendenților sinistrului Charles Vrăjitorul. După câte putusem afla, alchimistul nu părea să fi lăsat vreun moștenitor. M-am întors așadar la studiile mele, căutând disperat o formulă magică prin care să-mi eliberez neamul de infernala fatalitate. Oricum, un lucru era sigur, eu unul n-aveam să mă însor. Cum eram ultimul membru în viața al casei noastre, blestemul avea să ia astfel sfârșit odată cu mine. Când am împlinit vârsta de 30 de ani, bătrânul Pierre a fost chemat pe lumea cealaltă. Singur, l-am îngropat sub pietrele curții, acolo pe unde îi plăcuse atâta să se plimbe. Rămas unicul ocupant al acestei uriașe clădiri, am simțit că teama mi se domolea treptat. Mintea nu mai protesta în van împotriva unei soarte de neocolit și am ajuns chiar să nu mai tremur la gândul unui sfârșit ce fusese al tuturor strămoșilor mei. Începând din clipa aceea, mi-am petrecut cea mai mare parte din timp explorând sălile și turnurile părăsite ale castelului, lucru pe care, din frică, nu-l făcusem niciodată în tinerețe. Unele încăperi nu mai fuseseră vizitate de vreo ființă omenească de mai bine de 4 veacuri. Am descoperit acolo numeroase obiecte ciudate, mobile acoperite de praf secular, putrezite din pricina umezelii, și cantități incredibile de pânze de păianjen. Niște lilieci enormi, cu aripi osoase, erau singurii ocupanți ai locului. Am început să-mi țin cu minuție socoteala vârstei, în zile și ore. Fiecare balans al uriașei pendule din bibliotecă îmi smulgea câte o secundă de viață. Mă apropiam în felul acesta de momentul atât de multă vreme temut. Întrucât cea mai mare parte a strămoșilor mei muriseră cu puțin înainte de a atinge vârsta exactă a contelui Henry, mă așteptam în orice clipă la un sfârșit. Cum avea să-mi fie moartea? Sub ce formă se va înfățișa blestemul? Nu puteam ști, fârește, dar nici n-aveam de gând să mă supun fără împotrivire. Nu voiam să fiu o victimă lașă. În așteptare, am reînceput să scotocesc cu patimă prin unghierele vechiului castel. Iar în decursul celei mai lungi dintre explorări, cu mai puțin de o săptămână înaintea sfârșitului meu, conform calculelor, s-a produs întâmplarea care, pentru mine, urma să fie cea mai importantă din viață. După ce aproape toată dimineața urcasem și coborâsem scările unui turn în ruină, după amiază am cercetat nivelele inferioare, iar acestea m-au condus în ceea ce putea fi la fel de bine o remiză medievală sau un mai recent depozit de muniții. Străbătând încet coridorul cu urme de salpetru, aflat chiar la capătul ultimei scări, am descoperit la lumina tremurătoare a torței un zid neted și umed care îmi bara calea. Tocmai voiam să mă întorc, când privirile mi-au căzut pe o trapă prevăzută cu inel, chiar în fața mea. Cuprins de curiozitate, am reușit nu fără efort să ridic capacul de lemn, dând la iveală o gaură neagră prin care ieșeau aburi atât de nesănătoși, încât sclipirea torței deveni șovăitoare. Îndată ce flacăra, înclinată spre bezna de dedesubt, are început să ardă normal, am întrezărit capătul de sus al unei scări de piatră și m-am hotărât să cobor. Erau trepte multe și conduceau spre un coridor, îngust ce trebuie să fi fost săpat adânc sub nivelul solului. Destul de lung, culoarul se termina printr-o masivă poartă de stejar,
pătrunsă de umezeală, și care nu ceda deloc încercărilor mele de a o deschide. Ostenit din calea afară, mi-am întrerupt eforturile infructuoase. Abia apucasem să fac câțiva pași în direcția scării că, deodată, am avut parte de un șoc dintre cele mai violente și mai zguduitoare ce se pot imagina. Când mă așteptam mai puțin, partea grea s-a deschis încet în dărătul meu, scârțâind înfiorător din balamalele ruginite. Pentru moment, n-am putut deloc să-mi controlez reacțiile, într-atâta tremuram de frică. Iar, când în fine, m-am întors spre locul de unde venea zgomotul, ochii aproape că mi-au ieșit din orbite la vederea spectacolului ce li se oferea. Acolo, în deschizătura străvechii porți gotice, stătea o ființă omenească. Omul era îmbrăcat cu o tunică lungă, de culoare închisă, și avea pe cap o tichie de felul celor purtate în Evul Mediu. Barba lui bogată era de un negru intens, iar fruntea cu mult mai înaltă decât frunțile obișnuite. Obrajii săi scofâlciți erau marcați de șanțurile adânci ale ridurilor, mâinile lungi, noduroase, semănând cu niște gheare, aveau o albeață de marmură, cum nu mai văzusem la cineva niciodată până atunci. Cu un aspect scheletic, silueta era teribil de gârbovită și părea pierdută în pliurile ample ale acelui veșmânt anacronic. Dar mai ciudat decât orice îi erau ochii, două abise de beznă întru totul asemănătoare, exprimând o profundă inteligență, dar și o cruzime aparent inumană. Iar ochii aceia erau acum ațintiți asupra mea, străpungându-mi sufletul cu ura lor și țintuindu-mă pe loc. Într-un târziu omul a început să vorbească pe un ton sepulcral care m-a înghețat până la oase. Limba folosită de el era o formă de latină coruptă, întrebuințată de oamenii cei mai instruiți din epoca feudală. Nu-mi era necunoscută, datorită cercetărilor efectuate asupra lucrărilor unor alchimiști și demonologi din vechime. Strania apariție a evocat blestemul ce plana peste neamul meu, înștiințându-mă că voi muri curând. După ce mi-a amintit crima comisă de strămoșul meu față de persoana bătrânului Michel cel rău, a insistat copios asupra răzbunării lui Charles Vrăjitorul. Mi-a povestit cum, odată scăpat la adăpostul nopții, tânărul Charles revenise după mulți ani ca să-l ucidă pe moștenitorul Godfrey cu ajutorul unei săgeți, chiar înainte de a atinge vârsta la care pierise tatăl lui. Fără știrea nimănui, revenise să trăiască pe domeniu și se instalase tocmai aici, în acea încăpere subterană, veche și părăsită. Pe Robert, fiul lui Godfrey, îl doborâse pe câmp, obligându-l să înghită o travă. Apoi îl omorâse pe fiul lui Robert, și tot așa, până în ziua aceea. De secole, veghea cu stăruință la împlinirea termenelor crude ale blestemului său răzbunător. Era acolo, însă, un mister pe care nu-l înțelegeam. Cum de Charles Vrăjitorul, care trebuie să fi murit cu mai multe sute de ani în urmă, putuse să-i lovească pe înaintașii mei cu atâta regularitate. În vremea asta, omul vorbea cu satisfacție despre cercetările alchimice extrem de serioase pe care cei doi vrăjitori, tată și fiu, dar mai cu seamă Charles, le efectuaseră asupra unui elixir ce trebuia să-i aducă, aceluia care îl sorbea, viața și tinerețea veșnică. Entuziasmul său era atât de mare, încât pentru o clipă cumpliții lui ochi negrie și pierdură din cruzime. Dintr-o dată, însă, privirile i-au sclipit iarăși halucinant și, cu un șuierat ca de șarpe, străinul a fluturat o fiolă de sticlă cu intenția limpede de a mă asasina la fel cum făcuse, cu 600 de ani mai devreme, Charles Vrăjitorul cu strămoșul meu. Împins de instinctul de conservare, am rupt brusc farmecele ce mă țineau nemișcat și am aruncat, cu putere, torța spre arătarea aceea amenințătoare. Sticla s-a spart de pietre, pe când tunica ucigașului lua rapid foc, aruncând o lumină fantomatică peste întreaga scenă. Țipătul de spaimă și de furie neputincioasă scăpat de pe buzele muribundului a depășit atunci, în oroare, ceea ce puteau suporta nervi mei zdruncinați. M-am prăbușit, fără cunoștință, pe pardoseala mâloasă. Când mi-am revenit în simțiri, bezna era deplină, tremurând de frică la amintirea celor văzute cu puțin timp în urmă, am ezitat dacă să-mi duc mai departe cercetările, însă în cele din urmă curiozitatea a învins spaima. Cine putea fi oare, m-am întrebat, personajul acela diabolic? Cum reușise să pătrundă în turn? De ce se străduie să răzbune cu atâta patimă moartea lui Michel cel rău? Și, mai ales,
cum de se perpetuase prin secole, după moartea lui Charles Vrăjitorul, teribilul blestem, știind că acela pe care tocmai îl doborâsem era omul menit să mă facă să dispar, m-am simțit eliberat cu totul de frica din trecut. Acum, că scăpasem, ardeam de dorință de a afla cât mai multe despre soarta crudă, mi urmărise familia și făcuse din tinerețea mea un coșmar fără capăt. Am găsit prin buzunare o brichetă cu Silex și, cu ajutorul ei, am aprins cealaltă torță adusă de mine. Lumina palidă mi-a arătat mai întâi silueta deformată și neagră a misteriosului străin. Ochii lui cumpliți erau acum închiși. Întorcându-mă, am împins masiva poartă gotică, decis să intru în încăpere. Am descoperit acolo un fel de laborator de alchimist. Într-un colț zăcea o grămadă de metal galben, scânteietor în lumina torței. Poate că era aur, dar, aflându-mă încă în puterea emoțiilor, am lăsat verificarea pentru mai târziu. În celălalt capăt al camerei, am găsit o deschizătură ce dădea spre una din numeroasele râpe ale pădurii. Era locul pe unde pătrunsese necunoscutul în castel. Revenit pe propriile mele urme, am trecut chiar pe lângă străini și mi s-a părut că aud un geamăt slab. Înspăimântat, m-am răsucit ca să examinez corpul calcinat și zgârcit pe jos. Atunci, pe neașteptate, ochii aceia îngrozitori, mai negri decât fața arsă pe care străluceau, se măriră imens, cu o expresie imposibil de descifrat. Buzele plesnite încercară să rostească niște cuvinte pe care nu reușeam să le înțeleg. Am distins totuși numele lui Charles Vrăjitorul, cuvintele, an, și, blestem, au fost pronunțate și ele de gura deformată, însă nu izbuteam încă să găsesc un sens pentru vorbele acelea incoerente. Întrucât era limpede că nu pricepeam semnificația cuvintelor pronunțate, ochii negri mă fixară din nou, diavolește. Dezarmat de eforturile adversarului meu, am rămas dinaintea lui, imobil, tremurând. Deodată, mizerabilul corp a fost însuflețit de o ultimă tresărire. Ridicându-și capul de pe pardoseala de piatră iumeidă, și-a redobândit vorbirea pentru a striga, cu o ultimă suflare, niște cuvinte care, de atunci, îmi bântuie zilele și nopțile. Smintitule, mi-a spus, nu mi-ai ghicit secretul. N-ai destulă minte ca să recunoști voința care a făcut să dăinuie teribilul blestem ce apasă de 600 de ani asupra familiei tale. Nu ți-am vorbit de elixirul vieții veșnice, ori de tainele aflate de noi în alchimie. Eu sunt, îți spun, eu, care am trăit 600 de ani ca să-mi împlinesc răzbunarea, fiindcă nu sunt altul decât Charles Vrăjitorul. Strada. Unii cred că lucrurile și locurile au suflet, iar alții cred că n-au. Cât despre mine, eu nu știu ce să spun, însă trebuie să vorbesc despre stradă. Oamenii puternici și curajoși însuflețeau strada aceasta. Erau la fel ca noi și veneau din insulele binecuvântate, aflate de cealaltă parte a mării. Chiar la început, strada nu era decât o potecă străbătută de cei ce cărau apă făcând naveta între izvorul din pădure și casele de lângă plajă. Apoi, pe măsură ce cătunul s-a mărit, nou-veniții și-au construit spre nord cabane de brad sau de stejar, cu partea dinspre pădure întărită prin zid, ca să reziste săgeților aprinse ale indienilor. După câțiva ani, alți emigranți începură să-și ridice cabanele pe latura dinspre sud-a străzii. La vremea aceea umblau pe stradă bărbați gravi, cu pălării țuguiate, având întotdeauna muschetele la îndemână. Mai erau și femeile lor, dichisite cu bonete, și copiii lor cu minți. Seara, toată lumea asta mică se așeza dinaintea unor cămine imense, să citească ori să discute. Lucrurile pe care și le spuneau și pe care le făceau erau foarte simple, dar în ele își aflau curajul și puterea. Ele îi ajutau să învingă pădurea, să-și are câmpurile. Copiii auzeau istorii cu întâmplările celor din vechime și legile lor, și mai ales auzeau vorbindu-se fără încetare despre acea scumpă Anglie de care ei nu-și puteau aminti, fiindcă nu o cunoscuseră niciodată. A existat un război, apoi indienii din ținut încetară să mai tulbure strada. Toți acei oameni muncitori avură parte de prosperitate și de fericire. Copiii lor trăiau în bunăstare. Alte familii veniră din patria mamă și se așezară de o parte și de alta a străzii. Crescură și copiii copiilor de pionieri, împreună cu ai noilor veniți. Cătunul deveni oraș, iar cabanele, una după alta, lăsară loc caselor.
construite din cărămidă și lemn, cu trepte de piatră, cu persoane mărginite de garduri din fier forjat, cu uși având deasupra ferestre în evantai, ele erau făcute să adăpostească mai multe generații. Înăuntru aveau șemineuri sculptate, scări frumoase, mobile plăcute, argintărie și porțelanuri rafinate provenind din patria mamă. Astfel că strada aduna visele unui popor tânăr. Cu cât deveneau locuitorii ei mai frumoși și mai puternici, cu atât strada se înveselea. Acolo unde mai înainte nu găseai decât forță și curaj, bunul gust și priceperea își făceau de acum apariția. Literatura, pictura și muzica pătrunseră în cămine, iar tinerii plecară la universitatea înființată în partea de nord a câmpiei. În locul drumului prăfuit, apărură dale pe care treceau calești aurite ori galopau cai de rasă. Trotuarele erau din cărămizi, cu inele de care să legi hețurile. Bărbații purtau sabie și perucă albă. Strada aceasta avea mulți copaci, ulmi, stejari, arțari. Vara, totul era doar verdeață minunată și ciripit de păsărele. În spatele caselor existau grădini cu trandafiri, înconjurate de ziduri, străbătute de alei având pe margine garduri vii, împodobite cu cadrane solare și unde, după lăsarea serii, luna și stelele străluceau cât se poate de vesel, pe când mugurii miresmați sclipeau de umezeală. În mijlocul războaielor, catastrofelor și transformărilor, strada continua să prospere. Odată, aproape toți tinerii plecară în același timp, mulți n-au mai revenit nicicând. Era pe vremea când s-a coborât vechiul drapel, înlocuit de un altul, cu dungi și stele. Chiar dacă se vorbea atunci de mari schimbări, strada n-a avut de suferit, căci locuitorii săi rămâneau egali ca ei înșiși, continuând să se intereseze de aceleași lucruri familiare. Iar copacii adăposteau mereu cântecele păsărelelor. Și seara, luna și stelele se aplecau mereu peste mugurii lacom de prospețime, în grădinile cu trandafiri, înconjurate de ziduri. Apoi n-au mai fost pe stradă nici săbii, nici calești și nici peruci. Cât de ciudați păreau oamenii cu bastoanele și cu părul lor tăiat scurt, vârât sub căciuli de castor. Zgomote noi veneau din adâncurile zării. Semănau cu niște gâfâieli și urcau îndeosebi pe râul aflat la o milă depărtare. Mai târziu alte sunete necunoscute, ceva ca un bâzâit, se adăugară celor de acum știute. Poate că aerul nu mai era atât de curat ca odinioară, dar atmosfera locului, da, rămânea aceeași. Ea nu se schimbă nici când începură să găurească șoseaua în vecinătatea caselor pentru a vârâ acolo tuburi ciudate și stâlpi înalți, purtători de cabluri bizare. Apoi veniră zile sumbre, când destui dintre cei ce cunoscuseră strada n-o mai recunoscură, iar aceia care n-o cunoșteau începură să o cunoască. Nou veniții aveau glasuri aspre și stridente, fețele le erau dezagreabile. Unii dintre cei vechi plecară. Strada a avut însă o nouă tresărire de mândrie când o altă generație de soldați, îmbrăcați în verde, plecă mărșăluind la pas. Încă o dată numeroși tineri nu s-au mai întors. De-a lungul anilor, nenorociri noi se abătură asupra străzii. Nu mai avea acum niciun copac. Grădinile ei cu trandafiri fură înlocuite de clădiri urâte și scumpe, înălțate de-a lungul unor căi de acces paralele. În ciuda ravagiilor pricinuite de timp, de furtuni și de ciri, casele străvechi rezistau, fiindcă fusese reconstruite să adăpostească mai multe generații. Chipuri noi își făcură apariția pe stradă, fețe sinistre, oacheșe, cu trăsături dure și priviri furișe. Oamenii aceștia vorbeau o limbă necunoscută și înscriau semne știute și neștiute pe cea mai mare parte a caselor părăsite. Cărucioare trase cu brațele se îngrămădeau prin rigole, un miros grețos, cu neputință de definit, se înstăpâni prin locurile acelea, iar vechea imagine se scufundă într-un somn îndelungat. O mare agitație se produse într-o bună zi pe stradă. Războiul și revoluția bântuiau cu furie dincolo de ocean. Se prăbușise o dinastie, iar supușii ei degenerați năvăleau în masă spre vest, fără să li se știe intențiile. Mulți dintre ei se așezară în casele părăsite ce cunoscuseră înainte cântecul păsărelelor și parfumul trandafirilor. Apoi vestul se trezi și se alătură patriei Hame în titanica sa luptă pentru civilizație. Deasupra orașului, drapelul vechi stătea alături de cel nou și de un altul mai simplu, cu 3 culori glorioase.
Dar aceste steaguri nu fluturau și peste stradă, căci acolo domneau doar teama, ura și ignoranța. Din nou plecară tinerii, însă nu în același fel ca predecesorii lor. Ceva lipsea. Urmașii tinerilor din vremi trecute și care, îmbrăcați în uniforme de culoare brun-verzuie, plecau cu aceeași hotărâre în priviri ca și strămoșii lor, erau veniți din locuri depărtate și nu cunoșteau nici strada, nici strălucirea ei de odinioară. Peste mări s-a câștigat o mare victorie și cei mai mulți dintre soldați se întoarseră în triumf. A urmat prosperitatea. Însă pe stradă domneau în continuare teama, ura, ignoranța. Numeroși străini sosiți de departe locuiau acum în casele vechi, și nu tinerii reveniți din război. Printre străinii aceia siniștri și oacheși, apăreau totuși și câteva figuri asemănătoare celor ce fasonaseră odinioară strada și creaseră atmosfera. Semănau unii cu alții, mai mult sau mai puțin, căci cu toții aveau în priviri o lucire nesănătoasă și neliniștitoare, plină de invidie, de ambiție ascunsă, de spirit al răzbunării sau de o energie rău folosită. Agitația și trădarea erau practicate de unii care plănuiau să aplice vestului o lovitură fatală, intenționând să ajungă apoi la putere în felul cum o făcuseră niște criminali în țara mizerabilă și înghețată de unde se trăgeau. Iar strada adăpostea inima acestei conspirații. Casele ei clătinate gemeau de revoluționari străini care așteptau cu nerăbdare ziua când aveau să vorbească la sfârșit sângele, focul și armele. Poliția se interesa mereu de ei, dar nu era în stare să dovedească mare lucru. Informatorii dădeau târcoale pe la brutăria Petrovici, pe la sordida școală de economie modernă a lui Rifkin, pe la clubul cercului social și la cafeneaua Libertății. Acolo se adunau un mare număr de agitatori. Vorbeau cu voce scăzută, și de fiecare dată în vreo limbă străină. Vechile case, casele construite cândva de coloniști vânjoși și ale căror grădini de trandafiri scânteiau sub lună, erau încă în picioare. Priceperea înaintașilor sfida timpul. Uneori, câte un poet singuratic ori vrem călător veneau să le vadă, încercând să-și închipuie gloria lor dispărută. Dar poeții și călătorii erau puțini la număr. Prin mulțime circulau zvonuri care pretindeau că acele clădiri îi adăposteau pe capii unei întinse bande de teroriști, pregătiți să dea într-o zi anume semnalul masacrelor ce vor ruina America, distrugând printr-o asemenea lovitură toate tradițiile, vechi și frumoase, iubite de stradă. Manifeste și afișe pluteau prin rigolele respingătoare. Traduse în mai multe limbi, tipăriturile acestea incitau la crime și la răscoală. Cetățenii erau invitați să calce în picioare legile și virtuțile exaltate de părinții lor, să înăbușe sufletul vechii Americi, tot ce, vreme de 5 secole, fusese sinonim cu libertatea, justiția și echitatea anglosaxonă. Se spunea că oamenii cei oacheși care își căutaseră adăpost în clădirile șubrezite ale străzii erau instigatorii unei revoluții murdare, că, la un singur ordin, mii de bestii stranii, fără creier, aveau să iasă din cocioabele miilor de orașe, arzând, masacrând și prădând totul în calea lor, până când urmele trudei înaintașilor vor fi dispărut definitiv. Iată ce se spunea în repetate rânduri, și mulți se temeau de fatidica dată de 4 iulie la care făceau afișele aluzie. Cu toate acestea, vinovații nu puteau fi găsiți. Nimeni n-ar fi știut să spună cu exactitate cine trebuia arestat pentru a decapita acel sumbru complot. De mai multe ori, echipe de polițiști îmbrăcați în albastru scotociră degeaba prin case. În cele din urmă renunțară să impună respectarea legii și menținerea ordinii, lăsând orașul în seama propriului său destin. În somnul său trist, strada părea bântuită de visele zilelor de demult, când oamenii purtând muschete și pălării conice făceau naveta între izvorul din pădure și casele de lângă plajă. Dar nimic nu mai putea împiedica producerea catastrofei. Oamenii aceia oacheși și siniștri și așteptau ceasul. Strada își dormea mai departe somnul confuz, până când, într-o noapte, hoarde cu ochii scăpărând de ură și de speranță se adunară la brutăria Petrovici, la școala de economie modernă a lui Rifkin, la clubul cercului social la cafeneaua Libertății și prin alte locuri. Mesaje ciudate fură transmise prin cabluri clandestine, mesaje în jurul cărora s-a risipit multă vorbă. Însă nu s-a știut cu adevărat ce se petrecuse decât la mare distanță de evenimente, când vestul era salvat de pericol.
Oamenii cu uniforma brun-verzui nu reușiră să afle secretele acelor siniștri și abili indivizi oacheși, dar își vor aminti mereu de noaptea când, înspre zori, mulți dintre ei fură trimiși în stradă cu o misiune destul de diferită de cea la care se așteptau. Vă amintiți că bârlogul anarhiștilor era foarte vechi și casele, devastate de ani, de furtuni și de cari, abia se mai țineau în picioare. Și totuși, evenimentele desfășurate în cursul respectivei nopți de vară surprinseră prin caracterul lor neașteptat. Fenomenul fu unul dintre cele mai stranii, chiar dacă nespus de simplu într-adevăr. Cu puțin după miezul nopții, fără cel mai mic avertisment, anii, furtunile și carii își dobândiră strada. Toate casele se prăbușiră în același moment și nimic n-a mai rămas în picioare, afară de 2 șemineuri vechi și de o bucată de zid din cărămida. N-a scăpat niciun supraviețuitor. Un poet și un călător, amestecați prin mulțimea venită să contemple dezastrul, povestiră lucruri ciudate. Poetul spunea că în orele de dinaintea zorilor văzuse conturându-se, peste ruinele vag distincte la lumina felinarelor, un alt peisaj, cu clar de lună, cu case aspectoase, cu ulmi, stejari și arțari. Iar călătorul declară că în locul duhorii pestilențiale ce domnea de obicei prin locurile acelea, în aer plutea ceva ca un delicat parfum de trandafiri înfloriți. Dar ce credit se poate pune pe visele unui poet și pe poveștile unui călător? Sunt unii care cred că lucrurile și locurile au suflet, iar alții cred că n-au. Cât despre mine, nu știu ce să spun, dar v-am vorbit despre stradă. Oroarea de la Red Hook. Există în jurul nostru demoni ai răului ca și ai binelui, și cred că trăim și ne mișcam într-o lume necunoscută, într-un loc cu caverne, cu umbre, cu locuitori aflați la începutul evoluției lor. Poate că omul va regăsi într-o zi calea vechii științe, și n-am nicio îndoială că o știință redutabilă mai supraviețuiește. Arthur Machen. Cu câteva săptămâni în urmă, la capătul unei străzi din târgul Pasquag, Rhode Island, un trecător înalt, bine clădit și plăcut la înfățișare, a devenit, prin comportarea sa neobișnuită, subiect de discuție. Cobora, se pare, dealul pe drumul dinspre Kepaket. Ajungând pe strada principală a localității, căreia câteva clădiri rezervate afacerilor îi dădeau un aer important, omul cotise spre stânga. În locul acela, fără vreun motiv aparent, reacționă într-un chip surprinzător. După ce privise fix timp de câteva clipe cea mai înaltă dintre clădiri, se apucă să scoată urlete îngrozite, isterice, apoi țâșni într-o cursă nebunească, terminată printr-o cădere la răspântia următoare. Ridicat de jos și scuturat de mâini binevoitoare, el păru conștient, nevătămat și, în mod evident, scăpat de atacul nervos. Bâlbâi niște explicații stânjenite în legătură cu încercările prin care trecuse, apoi cu ochii plecați, o luă înapoi pe drumul spre Kepaket, fără să se mai întoarcă. Părea straniu ca un astfel de incident să îi se întâmple unui bărbat atât de voinic, de robust, cu aerul atât de normal și plin de înzestrări. Misterul nu fu elucidat nici de observațiile unui martor care recunoscuse în el pe chiriașul unui fermier de pe lângă Kepaket. Omul, pe nume Thomas F. Malone, era un detectiv din New York aflat în concediu după o boală grea. O contactase în urma unei misiuni ieșite din comun, în jurul unei afaceri murdare ce se terminase tragic. Mai multe clădiri de cărămidă, foarte vechi, se prăbușiră în timpul unei descinderi a poliției la care participase și el. De altfel, referitor a moartea celor arestați și a colegilor săi, ceva m-a frapat în mod deosebit. El nu era cuprins de o groază imensă față de orice clădire care le putea sugera, fie și vag, pe cele prăbușite, încât până la urmă, pentru o perioadă nedefinită, psihiatrii i-au interzis să le mai privească. Un medic din poliție, cu rude la Kepaket, apreciase drept ideal ca loc de convalescență acest cătun alcătuit din case coloniale, de lemn. Detectivul se instalase acolo, după ce promisese că n-avea să se aventureze nicicând pe străzile mărginite de clădiri din cărămidă fără să primească îngăduința specialistului din Woonsocket, căruia îi fusese încredințat. Plimbarea aceea până Fapa Squag pentru niște cumpărături făcute din magazine fusese o greșeală, iar bolnavul își plătise scump neascultarea, prin teamă, contuzii și umilințe. Asta era ce știau bârfitorii din Kepaket și din Pasquag, dar de cazul său se interesau psihiatrii cei mai de vază.
La început, Malone mărturisise specialiștilor tot adevărul, însă se oprise, constatând că se lovea de o neîncredere profundă. După aceea își ținuse gura. N-a protestat când admiseseră cu toții că prăbușirea câtorva imobile vechi în cartierul Red Hook din Brooklyn, unde pierduseră mai mulți ofițeri de poliție curajoși, îi distrusese lui echilibrul nervos. Se spunea că ostenise mult la curățarea acelor cuiburi de dezordine și violență. Unele elemente ale anchetei erau prin ele însele îndeajuns de impresionante și, fără îndoială, neașteptata tragedie reprezenta picătura ce făcuse să se reverse paharul. Aceasta era o versiune edulcorată, acceptată de toată lumea. Nefiind îngust la minte, Malone și-a dat seama că era mai bine să o accepte și el. Să povestești unor inși lipsiți de imaginație despre o oroare ce întrecea închipuirea omenească, așa cum era grozăvia caselor, cartierelor și conacelor mâncate de lepră și de cancer, de un rău venit din lumi străvechi, ar fi fost o provocare ce putea atrage după sine zăvorârea într-o celulă capitonată. Ca om cu judecată, în ciuda misticismului său, Malone preferase unei asemenea perspective o perioadă de ședere în țară. Avea intuiția celților pentru lucrurile stranii și ascunse, dar și privirea rapidă a logicianului pentru ceea ce, în înfățișarea sa exterioară, nu-i părea convingător. Acest amestec îl antrenase destul de departe în decursul celor 42 de ani de viață, conducându-i în locuri neobișnuite pentru cineva născut într-un conac georgian din vecinătatea parcului Phoenix, și care și desăvârșise studiile universitare la Dublin. Acum, când își revedea amintirile înfiorătoare, Malone se felicita că păstrase doar pentru sine secretul unui lucru capabil să transforme un luptător neînfricat într-un nevrozat copleșit de neliniște. Nu era pentru prima dată că senzațiile sale bizare rămâneau fără explicație, iar însuși faptul de a fi căzut în abisele poliglote ale lumii din subteranele New Yorkului nu reprezenta, oare, o ciudățenie aflată dincolo de orice explicație rațională. Cum să vorbești unor inși prozaici despre vrăjitoria practicată în vechime, și despre minunile ce se înfățișează numai ochilor sensibili? Cum să evoci acel cazan otrăvit cu toate drogurile unor epoci înfricoșătoare care și amestecă la oaltă veninul, perpelindu-și spaimele obscene? Văzuse infernala flacără verde a misterului nedezvăluit într-o zgomotoasă și evazivă confuzie de pofte exterioare și de blasfemii lăuntrice, și zâmbise când toți cunoscuții lui din New York își bătuseră joc de ceea ce povestea el. Oamenii aceia cinici glumiseră, făcând haz de fantastica lui goană după mistere indescifrabile, și el asiguraseră că, în timpurile noastre, orașul n-avea parte decât de mediocritate și vulgaritate. Unul dintre ei pariase pe o sumă considerabilă că din relatarea aceea nu va ieși nici măcar un articol pentru revista din Dublin. Să scrie o istorie cu adevărat interesantă despre lumea interlopă a New Yorkului. Cugetând la asta, simțea acum că ironia sorții îndreptățise asemenea cuvinte nefaste, chiar dacă nascuns le respingea semnificația. Oroarea întrezărită de el nu putea da naștere unei povestiri, deoarece, asemeni cărții citate de criticul german al lui Poe, Es lässt sich nicht lesen, n-avea să se lase citită nici ea. Pentru Malone, existența conținea întotdeauna un sens misterios. În tinerețe, simțise frumusețea ascunsă și extazul lucrurilor, fusese un poet. Dar sărăcia, amărăciunea și exilul îi întorseseră privirea în direcții mai obscure și fremăbase la vederea răului înrădăcinat în lumea înconjurătoare. Viața de zi cu zi devenise pentru el o fantasmagorie de umbre macabre, când fierbinte de putregaiuri tăinuite, în cel mai pur stil al lui Beardsley, când lăsând să se ghicească teroarea dincolo de formele și obiectele cele mai banale, ca în compozițiile foarte subtile ale lui Gustav Dor. Socotea că e normal ca destui oameni foarte inteligenți să-și râdă de misterele extrem de profunde, căci, își zicea el, dacă spiritele superioare ajungeau în contact nemijlocit cu secretele păstrate de cultele străvechi, anomaliile rezultate de aici nu numai că ar fi putut distruge lumea, dar ar fi amenințat însăși integritatea universului. Toate aceste cugetări erau fără îndoială morbide, însă o logică ascuțită și simțul umorului echilibrau balanța.
Îl mulțumea să lase asemenea noțiuni în miezul unor viziuni pe jumătate uitate și să se joace cu el. De isterie fie apărut decât atunci când datoria avea să-l arunce în infernul unei revelații prea brutale și prea insidioase pentru a mai putea să o evite. Fusese repartizat de câtva timp la secția de poliție de pe Butler Street, în Brooklyn, când a început afacerea din Red Hook. Red Hook e un labirint de maghernițe din vecinătatea vechiului Cay, vis-a-vis de Governor's Island, cu străzi murdare urcând dinspre debarcaderi până pe înălțimea de unde ruinele Clinton și cele de pe Court Street conduc spre Borough Hall. Majoritatea caselor sunt din cărămidă și datează din primul sfert al secolului al XIX-lea, iar unele dintre ulițele și ulicioarele foarte întunecoase au o îmbătrânită savoare pe care convențiile literare o numesc dickensiană. Populația lor este extrem de diversă și de misterioasă. Sirieni, spanioli, italieni și negri se amestecă aici cu cei din învecinată mahala scandinavă și americană. Un turn al lui Babel gălăgios și murdar, ce răspunde prin strigăte stranii plescăitului scos de valurile înfuriate pe pontoanele lunecoase și monstruoaselor litanii compuse de șuierăturile din port. Cu mai multă vreme în urmă, pe aici peisajul era ca totul altul. Marinari cu ochi limpezi locuiau în interioarele aranjate cu gust și străbăteau străzile în lungul cărora se înșirau casele mai mari de pe colină. Urmele apusei vieți fericite se pot întâlni în aspectul unor construcții, în grația câtorva biserici, iar dovezile unei arte originale în niște detalii răzlețe, o scară tocită, o poartă stricată, o pereche de coloane mâncate de timp sau vreun capăt de teren cândva verde, dincolo de grilajul de fier îndoit și plin de rugină. În general, casele sunt de piatră rezistentă, iar din loc în loc se înalță câte o cupolă cu numeroase ferestre, amintind de zilele când familiile de capitani și de armatori priveau cercetător marea. Din acel talmeș-balmeș de putreziciune materială și morală, blestemele unei puzdării de graiuri asediază cerul. Hoarde de vagabonzi înaintează clătinat, strigând și cântând în lungul străzilor și aleilor. Mâini furișate sting luminile, trag perdelele și chipuri negricioase, însemnate de păcat, dispar din ferestre când vizitatorii se aventurează până acolo. Poliția nu mai speră să poată readuce în acest loc ordinea și mai curând încearcă să ridice bariere spre a proteja de contagiune lumea din exterior. Zgomotul făcut de patrule este urmat de un soi de tăcere spectrală. De la indivizii înhățați nu scoți niciodată nimic. Cât despre delicte, sunt tot atât de variate ca și dialectele locale. Ele merg de la contrabanda cu rom și ascunderea persoanelor suspecte, trecând prin diverse stadii de ilegalități și vicii obscure, până la ucideri și la crimele cele mai oribile. Că aceste încălcări ale legii rămân în majoritatea cazurilor nesancționate de poliție, explicația stă în puterea de disimulare a straniului cartier. Cei ce intră în Red Hook sunt mai mulți decât cei care ies sau, care ies prin partea ce dă spre oraș, iar aceia care dispar mai repede au avantajul că flecarele mai puțin. Malone găsea în această stare de lucruri un vag iz de mistere mai cumplite decât cele veștejite de preoți și de filantropi. Reunind în sine imaginația și cunoașterea științifică, era conștient că oamenii de astăzi, în condiții speciale, tind să-și reintroducă instinctiv în viață cele mai sumbre tipare ale unei sălbăticii caracteristice maimuțelor. Observase adesea, cu o înfiorare de antropolog, procesiunile însoțite de cântece și de măscări ale tinerilor cu ochi înroșiți și fețe descompuse, în primele ore ale dimineții. Vedeai mereu astfel de grupuri, fie așteptând la colțuri de stradă, fie prin porțile arătoase, cântând fără grijă din instrumente scumpe. Uneori molii, alteori nespus de agitați, li se întâmpla să angajeze discuții indecente prin cafenelele de la Borough Hall. Câteodată vorbeau cu glas scăzut în jurul vechilor taxiuri parcate nu departe de străvechile clădiri șubrezite, cu obloane închise hermetic. Asta îl înspăimânta și îl fascina pe Malone mai mult decât îndrăznea el să o mărturisească față de colegi, căci își închipuia că vede acolo ritualul monstruos al unei societăți ezoterice, un plan de demult, răuvoitor și criptic, strecurându-se prin sordida masă de fapte, de obiceiuri și de locuri a căror listă era meticulos consemnată de poliție. Trebuie că erau, gândea el, moștenitorii unei tradiții primitive, șocante, cunoscătorii unui cult uitat,
practicanți de ceremonii mai vechi decât omenirea. Așa ceva sugerau coerența și precizia lor, ca și ordinea pe care o bănuiai în spatele aparentei lor dezordini mizerabile. Nu citise degeaba tratate de felul celui întocmit de domnișoara Harey, cultul vrăjitoriei în Europa Occidentală. Știa că, până de curând, unele practici supraviețuiseră printre țărani, printre diversi și ascunși. Era vorba de un sistem organizat, clandestin și înspăimântător, descins din întunecatele religii anterioare lumii ariene și cunoscut în legendele populare sub numele de liturghii negre și de sabat al vrăjitoarelor. Nu-și închipuia nici o singură clipă că vestigiile infernale ale vechii magii și ale cultelor asiatice ale fertilității dispăruseră cu totul, dar se întreba adesea dacă nu cumva unele dintre ele erau mai vechi și mai sumbre decât cele mai cumplite legende. 3. Afacerii Robert Sidham îi datora Malone faptul că fusese antrenat în miezul evenimentelor din Red Hook. Sidham era un bătrân învățat, coborâtor dintr-o onorabilă familie olandeză. Trăia penibil din niște rente, ocupând casa încăpătoare, însă rău întreținută, pe care o construise bunicul lui la Flatbush. Satul acela nu era pe atunci decât un grup de case coloniale pe lângă clopotnița acoperită de ederă a bisericii reformate și cimitirul său olandez, închis cu gard de fier. În locul acela izolat, departe de Mortensen Street, în mijlocul unei curți având pe margini arbori venerabili, Sidham trăise în recluziune voluntară cam vreo 60 de ani, exceptând o perioadă de 8 ani pe care o petrecuse în lumea veche. Mijloacele materiale nu-i permiteau să țină servitori, iar vizitatorii admiși în singurătatea lui erau rari. Își primea puținele cunoștințe într-una din cele 3 camere de la parter, o bibliotecă largă, cu tavanul foarte înalt, și ai cărei pereți erau acoperiți de cărți jerpelite, având un aspect neplăcut, arhaic și vag respingător. Faptul că orașul creștea și el absorbise în cartierul Brooklyn n-avusese nicio semnificație pentru Sidham, la rândul său uitat de oraș. Vârstnicii îl mai remarcau pe străzi, însă pentru populație ceva mai tânără el nu era decât un bătrân ciudat și corpolent care, cu pletele albe în dezordine, cu obrajii rău bărbieriți, cu hainele negre și roase, cu bastonul terminat printr-o măciulie de aur, nu trezea nimic altceva decât o privire amuzată. Malone nu-l mai întâlnise înainte ca misiunea să-l conducă la afacerea pomenită. Auzise însă indirect vorbindu-se despre el, ca despre un expert în superstiția medievală. Odată, intenționase să consulte una din cărțile sale despre cabală și legenda lui Faust, de care îi povestise un prieten, dar ediția era epuizată. Sidham deveni o afacere, când niște rude îndepărtate se zbătură să obțină o decizie judecătorească privind integritatea sa mentală. Poziția lor păru stranie celor din afară, însă acțiunea nu fu pornită cu adevărat decât după o lungă observare și după niște discuții penibile. Ea se întemeia pe unele schimbări curioase, intervenite în felul de a vorbi și în obiceiurile sale, pe aluziile la lucruri surprinzătoare și pe faptul că frecventa locuri rău famate din învecinatul Brooklyn. Cu trecerea anilor, ajunsese din ce în ce mai neglijent cu propria sa persoană. Vagabonda acum ca un cerșetor veritabil. Rușinați, prietenii îl întâlneau din când în când prin stațiile de metrou și pe băncile nu prea îndepărtate de Borough Hall, unde conversa cu diversi străini negricioși ce păreau, după mutre, numai buni de spânzurat. Când deschidea gura, o făcea doar pentru a rosti gânduri incoerente despre niște pretinse puteri nelimitate și pentru a repeta, cu clipiri din ochi semnificative, cuvinte sau nume mistice precum Sephirot, Asmodai și Samael. Ancheta scoase la iveală faptul că și irosea veniturile cumpărând volume curioase, aduse de la Londra și Paris, și că închiriase un apartament mizerabil la subsol, în cartierul Red Hook, unde își petrecea practic toate nopțile, primind bizare delegații de pomanagii și de străini. Se celebra acolo, după toate aparențele, un ceremonial neobișnuit. Detectivii însărcinați să-l urmărească raportară că riturile acelea nocturne erau presărate cu surigăte și cântece stranii, cu tropăituri. Deși obișnuiți cu frecventele orgii ale cartierului, îi apuca tremurul la amintirea sălbăticiei șocante ce caracteriza respectivele întâlniri. Totuși, când afacerea ajunse la tribunal, Sidham reuși să-și păstreze libertatea. Față de judecători, apelă la maniere curtenitoare și rezonabile.
Admise că purtarea ei era ciudată și limbajul extravagant, dar le puse pe seama excesivei sale pasiuni pentru studiu. Mărturisi că se scufundase într-o lucrare privind câteva particularități ale tradiției europene, și care pretindea cercetări intense efectuate asupra cântecelor și dansurilor folclorice ale unor grupuri de străini. Insinuarea că o societate secretă făcea presiuni asupra lui, cum pretindeau rudele sale, era cu totul absurdă. Ea arăta doar în ce măsură familia îi ignora lucrările. Detectivilor Corlars și Van Brunt, angajați de cei din neamul Saidam, li se dădură alte însărcinări. Acum era momentul să intre în scenă un grup de inspectori federali și de poliție, între care și Malone. Serviciile oficiale urmăriseră afacerea Saidam cu interes, sprijinindu-i în acest sens până și pe detectivii particulari. Descoperiseră astfel că noii tovarăși ai lui Saidam se numărau printre criminalii cei mai lipsiți de inimă din ulicioarele cartierului Red Hook. Cel puțin o treime dintre ei aveau dosar și comiseseră delicte destul de grave: furturi, dezordine în locuri publice, imigrație clandestină. În realitate, se putea spune fără teamă de a greși că vizitele la bătrânul savant îi adunau pe cei mai importanți traficanți asiatici de droguri din cartier. Înviermuiala aglomerărilor mizere de la Parker Place, devenite de atunci faimoase și unde Saidam își avea locuința din subsol, se dezvoltase o colonie nespus de ciudată, alcătuită din indivizi cu priviri piezișe. Ca să comunice între ei, întrebuințau alfabetul arab, însă cei mai mulți dintre sirienii din Atlantic Avenue îi evitau cu grijă. Autoritățile au încercat să-i trimită de unde veniseră, sub pretextul că nu erau în regulă acolo, dar legea se mișcă încet, iar forțele de ordine nu-și făceau de lucru în Red Hook fără să fie constrânse la așa ceva de o campanie de presă ori de vreo formă de presiune. Creaturile acelea frecventau o biserică din piatră, ajunsă în ruină, folosită miercurea ca sală de bal, și care își înălța contraforții gotici nu departe de cel mai dubios loc de pe țărm. Biserica era de confesiune catolică, însă preoții din Brooklyn nu mai recunoșteau drepta lor de când polițiștii descoperiseră că, noaptea, ea ajunsese teatrul unei stranii însuflețiri. Sunete joase și dogite ieșeau dintr-o orgă ascunsă sub pământ, pe când biserica era goală și întunecată, iar adesea până și urlete ori bătăi în tobă păreau să acompanieze vreo slujbă misterioasă. Întrebat, Saidam răspunse că el considera ritul acela o rămășiță a creștinismului nestorian, în amestec cu șamanismul din Tibet. Cei mai mulți dintre oamenii care îl practicau, presupunea el, erau de rasă mongolă, originari din Kurdistan sau dintr-o țară vecină acesteia. Malone nu-și putu reține gândul că în Kurdistan se afla patria neamului Yazid, compus din ultimii descendenți ai perșilor adoratori ai diavolului. Ancheta mai relevă faptul că în Red Hook intrau tot mai mulți imigranți străini. Prin complicitatea marinarilor, reușeau să înșele vigilența ofițerilor de poliție însărcinați cu supravegherea. Se răspândeau prin Parker Place, instalându-se pe colină, unde alți indivizi bizari îi primeau frățește. Siluetele lor bondoace, împopoțonate grotesc cu veșminte americane țipătoare, apărură într-un număr din ce în ce mai mare printre localnici și printre briganzii nomazi din sectorul Borough Hall, până când în cele din urmă deveni necesar să fie recenzați, adunați la oaltă și predați autorităților federale și poliției orășenești. Metodele polițienești sunt variate și ingenioase. În urma unor filaje discrete, convorbiri neînsemnate, păhărele de alcool oferite la momentul potrivit și întrevederi bine gândite cu arestații înspăimânați, Malone înregistrase un număr de fapte legate de această mișcare bizară și amenințătoare. Noii sosiți erau chiar curzi, vorbeau un dialect obscur, rămas o enigmă pentru filologie. Cei ce aveau o ocupație erau în majoritate lucrători necalificați prin docuri, negustori fără autorizație, slugi prin restaurantele grecești ori vânzători de ziare zgomotoși. Întrucât cei mai mulți dintre ei n-aveau venituri declarate, ajungeau inevitabil la afaceri necinstite printre care frauda și hoția constituiau delictele cele mai ușoare. Veniseră cu vapoare și cargouri de toate felurile. Debarcați pe ascuns în nopțile fără lună, ei urcau la bordul unor barcaze amarate la un chei anumit și, folosind un canal ascuns, ajungeau într-un refugiu subteran, secret, aflat chiar sub o anume casă.
Malone nu putu localiza nici căiul, nici canalul, nici casa, căci amintirile informatorilor săi erau foarte confuze, iar explicațiile lor de neînțeles-o până și pentru experții cei mai experimentați. Nu a avut mai mult noroc nici în încercarea de a pricepe rostul acelei imigrări sistematice. Din prudență, oamenii țineau ascuns locul exact de unde veneau, ca și modul în care fuseseră contactați de organizația ce i-a dusese aici. Remarcă un singur lucru, și anume, cu cât insista să le descopere scopul, cu atât indivizii aceia ciudați păreau mai cuprinși de panică. Gangsterii de alte rase erau și ei reținuți la limbă. Tot ce se putuse afla era că un zeu, sau un mare preot, le promisese avantaje extraordinare, o putere supranaturală și dominația asupra unui ținut straniu. Prezența noilor veniți și a vechilor răufăcători la reuniunile nocturne ale lui Saidam era supravegheată cu grijă de către poliție, care a înțeles curând că bătrânul original trebuise să închirieze apartamente suplimentare ca să-i cazeze pe toți cunoscătorii parolei. Astfel el ocupa în întregime 3 case și găzduia permanent un mare număr de indivizi bizari. Robert Saidam își petrecea acum tot mai puțină vreme în casa de la Flatbush. Aparent, nu se ducea acolo decât după cărți. Înfățișarea și manierele sale atinseseră un stadiu de degradare alarmant. Malone îl luă la întrebări în 2 rânduri, dar de fiecare dată se lovi de un zid al tăcerii. Omul pretindea că nu știe nimic despre comploturile sau mișcările acelea misterioase. N-avea nicio idee în privința felului cum debarcaseră curzii, nu bănuia nici ce voiau. Ocupația lui consta în studiul senin al folclorului tuturor imigranților din cartier, treabă în care, în mod legitim, nu încăpea amestecul poliției. Malone profită de vizită pentru a-i spune lui Saidam cât îi admira vechea broșură scrisă cândva despre cabală și despre alte mituri, însă bătrânul nu deveni după asta mai blând. Se simțea încolțit și își respinse cu fermitate vizitatorul. Dezgustat, detectivul abandonă partida, căutându-și alte surse de informare. Nimeni nu va ști vreodată ce ar fi descoperit Malone în eventualitatea că ar fi ținut în permanență afacerea sub control. Oricum, un conflict stupid între autoritățile federale și cele ale orașului întrerupsese ancheta timp de mai multe luni, iar inspectorul se ocupă de alte sarcini. Chiar de la distanță, însă, continuă să se intereseze de afacerea aceea ciudată. Fu surprins, bineînțeles, în perioada răpirilor ce răvășiseră New Yorkul, să afle că savantul până atunci atât de neglijent cu propria lui persoană se metamorfozase complet. Într-o bună zi apăru la Borough Hall cu fața rasă, cu părul tăiat și purtând un costum impecabil. Începând de atunci, cu fiecare zi trecută se putea constata o ameliorare, privirea îi deveni mai vie, vorba mai scânteietoare, își pierdu treptat corpolența ce el deformase vreme îndelungată. Acum îi se dădea adesea mai puțin decât vârsta reală. Mersul ei era suplu, gesturile repezi, părea să fie aflat o a doua tinerețe, fiindcă părul începu să îi se negrească fără ca nimic să dea de înțeles că și el vopsea. Pe măsură ce se scurgeau lunile, se îmbrăca din ce în ce mai puțin de suet și, ca să sfârșim, își surprinse noi prieteni prin renovarea și redecorarea proprietății de la Flatbush, unde dădu o serie de recepții la care își invită toate cunoștințele, inclusiv rudele acelea îndepărtate ce încercaseră nu de mult să-l pună sub interdicții. Unii veniră din curiozitate, alții din datorie, însă cu toții fură încântați de farmecul și curtoazia pustnicului de odinioară. Își împlinise, spunea el, cea mai mare parte a lucrării în care era angajat și, întrucât tocmai îl moștenise pe un vechi prieten din Europa, putea să-și termine treaba și să-și petreacă fără griji timpul ce-i mai rămânea de trăit. Era văzut tot mai rar în Red Hook și tot mai des în societatea căreia îi aparținea prin naștere. Poliția înregistră faptul că nelegiuiții organizau întâlniri frecvente în vechea biserică folosită ca sală de bal, dar se părea că neglijau apartamentul din subsolul de la Parker Place, chiar dacă locul acela și anexele lui fuseseră mereu bântuite de creaturi ciudate și sordide. Apoi se produseră 2 incidente, la mare distanță unul de altul, e adevărat, însă, în ochii lui Malone, ambele extrem de interesante în raport cu afacerea. În ziarul Eagle,
Apăru anunțul discret al logodnei lui Robert Sidem cu domnișoara Cornelia Gerritsen din Bayside, o tânără de condiție excelentă, rudă pe departe cu viitorul său soț. Cealaltă noutate era descinderea efectuată de poliție la biserică, în urma zvonurilor conform cărora figura unuia dintre copiii răpiți fusese văzută într-o fereastră de la subsol. Malone participă la descindere. Inspectă locul cu destulă atenție, dar nu descoperi nimic. În fond, clădirea era absolut pustie atunci când o cercetau. Și totuși, detectivul fu tulburat într-o oarecare măsură de ceea ce găsi în interior. Erau acolo niște panouri pictate grosolan și care nu prevesteau nimic bun. Panourile reprezentau chipuri sacre cu expresii sardonice, bizare și nepământești. Nu-i plăcu nici inscripția grecească de pe zid, chiar deasupra pupitrului. Era o străveche incantație descoperită de el pe când fusese student la Dublin și care, în traducere, suna astfel: O, prieten și tovarăș nocturn, tu care te bucuri de urletele câinilor și de sângele vărsat, tu care treci printre umbrele dintre morminte, tu care te desfeți la vederea sângelui și semeni groază între muritori. Gorgo, mormo, lună cu 1000 de chipuri, primește cu bunăvoință jertfele noastre. Citind acestea, Malone se înfioră și un gând vag îi zbură la orga cu note joase și dogite ce fusese auzită de sub biserică în unele seri. Se înfioră iarăși, văzând rugină pe marginile unui lighean de metal din preajma altarului, și se opri încercat de nervozitate când nările lui avură impresia că recunosc un miros straniu și macabru, în imediata lui apropiere. Amintirea acelei orgii nu-i mai ieșea din minte. Înainte de a pleca, exploră pivnița cu cea mai mare atenție, însă nu găsi nimic. Locul era teribil de odios. La data căsătoriei lui Sidem, valul răpirilor ajunsese un veritabil scandal de presă. În cea mai mare parte, victimele erau copii proveniți din clasele sociale defavorizate, iar numărul în creștere al disparițiilor declanșase un sentiment de mânie violentă. Ziarele cereau poliției să acționeze și, încă o dată, postul din Woodhurst Street își trimise oamenii la Red Hook ca să caute urme și probe menite să conducă la arestarea criminalilor. Malone fu încântat să intre din nou în rol și se felicită că avea de efectuat un raid printr-una din casele lui Sidem de la Parker Place. Nu fu descoperit, totuși, niciun copil răpit, în ciuda unor țipete și a unei eșarfe roșii ce aparținuse unuia dintre ei, obiect găsit în vecinătate. Picturile și inscripțiile grosolane ce împodobeau, în majoritatea camerelor, pereții neîngrijiți îl convinseră însă pe detectiv că era pe urmele unui fapt extraordinar. Picturile erau înspăimântătoare. Reprezentau monștri hidoși, de toate formele și de toate mărimile, și parodii de siluete omenești, imposibil de descris. Inscripțiile erau făcute în roșu, cu caractere arabe, grecești, latine și ebraice. Malone le putu descifra pe cele mai multe dintre ele, dar ceea ce reuși să citească, într-un soi de greacă veche ebraizată, sugera cea mai cumplită dintre invocațiile adresate diavolului în epoca decadenței Alexandrin. Hashiel Heloim sot hereman vel sabot hagel la tetragramaton, rosot heosisirosat hanatos Jehova Adonai Sadai homonion Mesias eskereheie. Cercuri și stele în 5 colțuri apăreau acolo revelând fără niciun dubiu credințele și înclinațiile stranii ale celor ce locuiau în apartamentele acelea mizerabile. Apoi, în pivniță, fu descoperit ceva extrem de ciudat, un morman de lingori de aur peste care se îngrămădise neglijent niște pânză. Suprafața sclipitoare a lacurilor avea imprimate hieroglife ciudate, asemănătoare celor de pe pereți. În timpul raidului, polițiștii nu întâmpinară decât o rezistență pasivă din partea orientalilor cu ochi furișați ce scânteiau în pragul fiecărei uși. Inspectorii se retraseră fără nimic care să poată constitui o dovadă. Comisarul de cartier îi scrise lui Sidem, sfătuindu-l să fie mai atent la locatarii și protejații săi, căci rumoarea publică era în creștere. Apoi a avut loc căsătoria, în iunie, urmată imediat de o întâmplare senzațională. În dimineața aceea, Flatbush plutea în euforie. Automobile împodobite umpleau străzile din jurul vechii biserici olandeze, din al cărui portal începea un baldachin terminat pe trotuar. Niciun eveniment local nu întrecu în pompă și fast căsătoria Sidem Gerritsen în numele celor ce-i petrecură pe soți până la căiul de îmbarcare,
Chiar dacă nu erau dintre cele mai celebre, nu înseamnă că lipseau din lista mondenă a locului. La orele 17, batistele fluturară, iar marele transatlantic începu să alunece în lungul debarcaderului. I se întoarse încet prova spre ocean, se desprinse de remorcherul său și o porni în direcția vastelor spatii marine care conduceau la minunile lumii vechi. Noaptea, vaporul era ieșit din port și pasagerii întârziați pe punte contemplau stelele reflectate în oceanul neted. Nimeni nu va putea spune dacă atenția le fusese atrasă mai întâi de cargo sau de țipăt. Probabil cele două apăruseră în același timp, dar n-are rost să ne pierdem în presupuneri. Țipătul scăpă din cabina lui Sidem, iar stewardul care a forțat ușa ar fi putut povesti lucruri oribile dacă n-ar fi înnebunit subit. Orice ar fi fost, el se puse pe urlat încă și mai tare decât victimele, apoi începu să străbată vaporul văicărindu-se încet, până când fu reținut și pus în lanțuri. Medicul de la bord, intrând imediat în cabină și aprinzând lumina, nu-și pierdu rațiunea, însă nu povesti nimănui ce văzuse. La mult timp după întâmplare, avea să-i spună totul lui Malone, cu care va intra în legătură la Kepachet. Se produsese o crimă, o strangulare, dar e nevoie să spunem că urmele de gheare de pe gâtul doamnei Sidem nu puteau fi lăsate de soțul ei și nici de vreo altă mână omenească. Pe peretele alb al cabinei, un cuvânt înscris cu litere de foc străluci vreme de câteva clipe, cuvânt care, repetat de memorie, părea să se apropie de sinistrele litere caldene ale vocabulei, Lilith. Toate acestea, de altfel, dispărură foarte repede. Cât despre Sidem, trebuiră mai întâi să interzică intrarea în cabina lui pentru a încerca să-și facă o idee despre ceea ce se petrecuse, dar doctorul îi declara lui Malone că el unul nu-l văzuse. Într-adevăr, când ajunsese la locul crimei, hubloul deschis îi fusese ascuns vederii, până să aprindă lumina, de un fel de fosforescență. O clipă crezuse că auzea afară, în noapte, ecoul îndepărtat al unui râs drăcesc înăbușit, fără a percepe totuși vreo formă distinctă. Era sigur pe ceea ce afirma și se întemeia în acest sens pe faptul că și păstrase perfect sănătatea mentală. Acela a fost momentul în care atrăsese atenția cargoul. Fu lansată o barcă și o hoardă de briganți negricioși, insolenți, în uniforme de ofițeri, invadă vaporul oprit pentru o vreme. Oamenii aceia îl voiau pe Sidem sau corpul său. Erau la curent cu călătoria lui și, din anumite motive, știau că tocmai murise. Puntea capitanului semăna cu un adevărat pandemoniu. Între raportul doctorului cu privire la cabină și pretențiile echipajului de pe cargo, până și marinarul cel mai înțelept și cel mai calm nu mai știa ce să creadă. Șeful bandei, un arab cu o dezgustătoare gură negroidă, scoase pe neașteptate o hârtie murdară și boțită, întinzându-i o capitanului. Era un mesaj ciudat, semnat de Hobart Sidem: în caz de moarte subită sau de accident inexplicabil, rog să fiu predat, fără întrebări, eu sau corpul meu, în mâinile purtătorului acestei scrisori. Pentru mine, și poate pentru voi, totul depinde de respectarea întocmai a acestei condiții. Explicațiile vor veni mai târziu. Nu mă părăsiți în situația asta. Robert Sidem. Capitanul schimbă o privire cu doctorul, iar acesta din urmă șopt ceva la urechea celui dintâi. În final, ei se supuseră cererii și își conduseră musafirii nedoriți în cabina dramei. Doctorul evită privirea capitanului pe când descuie ușa. Îi lăsă pe ciudații marinari să intre și așteptă, neliniștit, să iasă cu povara lor. Pregătit cu grijă, corpul era învelit în cearșafuri care îl fereau de privirile curioșilor. Oamenii îl trecură peste bord, luându-i în barca lor. Vaporul își reîncepu cursa. Doctorul și un funcționar de servicii funebre al vasului aranjară cabina familiei Sidem, îndeplinind ultimele datorii reclamate de moarte. Încă o dată, medicul fu obligat să se arate reticent în explicații și să ascundă adevărul. Când bărbatul de la pompe funebre îl întrebă de ce ogolise cu totul de sânge pe doamna Sidem, evită să-i spună că el nu-i făcuse nimic și nici nu-i atrase atenția asupra locului gol de pe etajeră, unde se țineau medicamentele, ori asupra mirosului din chiuvetă care arăta ce se alesese din conținutul original al flacoanelor. Remarcase, totuși, că buzunarele acelor oameni, dacă oameni erau, arătau umflate în chip bizar când părăsiseră nava. După 2 ore,
Prin radio, lumea întreagă știa tot ce trebuia să știe despre oribila afacere. În aceeași seară de iunie, fără să aibă habar de lucrurile petrecute pe mare, Malone era în misiune pe ulicioarele din Red Hook. O bruscă agitație cuprinsese zona. Oamenii fuseseră chemați acolo prin telefonul fără fir, sau ceva de felul acesta. Se adunaseră în jurul bisericii și al caselor din Parker Place, ca și cum ar fi așteptat ceva. Tocmai dispăruseră 3 copii, niște norvegieni mititei cu ochi albaștri din străzile de pe lângă Gowanus, și se zvonea că viguroșii vikingi erau gata să-și facă dreptate singuri. Săptămâni întregi, Malone își tot îndemnase colegii să opereze o curățenie generală în cartier. Impresionați de noul element ce se adresa bunului lor simț mai mult decât descrierile unui visător din Dublin, polițiștii hotărâră de comun acord să aplice o lovitură serioasă. Agitația și ambiția acelei seri fură factorul decisiv care le determina acțiunea. La miezul nopții, un comando format din oamenii de la 3 posturi de poliție dădu năvală în Parker Place și prin împrejurimi. Ușile fură forțate, întârziații arestați. Camerele luminate de lumânări vărsară o mulțime incredibilă, alcătuită din străini în robe bălțate, purtând mitări și alte zorzoane inexplicabile. În învălmășeală se pierdură destule, căci diverse obiecte fură aruncate în puțuri, iar mirosurile revelatoare fură acoperite prin arderea grăbită de tămâie cu parfum extrem de puternic. Dar strop de sânge existau peste tot, încât pe Malone îl scuturau fiorii ori de câte ori se apropia de vreo vatră sau de vreun altar încă fumegând. Voia să vadă imediat mai multe locuri, însă acordă prioritate apartamentului de la subsol al lui Sidham. Un mesager îi transmisese că biserica în ruine era complet goală. Apartamentul, gândea el, avea să-i reveleze neîndoielnic urme ale cultului căruia specialistul în științe oculte îi devenise, după toate semnele, șef. Plin de speranță, scotoci prin camerele mucede, luând aminte la mirosurile vag carnale. Examină părțile ciudate, instrumentele, lingourile de aur și recipientele cu dop de sticlă împrăștiate pe jos. Deodată, o mâța costelivă, neagră cu alb, îi alunecă printre picioare și el făcu să se împiedice, răsturnând în același timp o retortă pe jumătate plină cu un lichid roșu. Șocul resimțit fu intens, încât nici astăzi Malone nu-i încă sigur de cele văzute. Dar în visele tale revede mereu goana acelei pisici cu malformații monstruoase. Apoi descoperi o ușă închisă cu cheia și căută ceva cu care s-o dărâme. Un scaun greu se afla în apropiere, era mai mult decât suficient pentru panourile de lemn îmbătrânit. O fisură apăru, apoi se lărgi. În fine, ușa cedă. Un vârtej urlător de vânt înghețat țâșni din abis, purtând cu sine toate mirosurile grele ale unei genuni fără fund. O forță absorbantă ce nu venea nici din cer și nici de pe pământ îl cuprinse pe detectivul paralizat și el antrenă, prin deschiderea căscată, în niște spații nemărginite, pline de șușoteli, de tânguiri și de rângete batjocoritoare. Fără îndoială, era un coșmar. Toți specialiștii i-au spus-o, iar el nu reuși niciodată să demonstreze contrariul. Și, de altfel, ar fi preferat să fie așa, căci spectacolul vechilor magărnițe de cărămidă și al sumbrelor chipuri străine nu i-ar imăcinat atunci sufletul în asemenea hal. Dar în momentul acela nu visa. Și nimic n-avea să-i șteargă vreodată amintirea criptelor obscure, a arcadelor titanice, a siluetelor diforme și infernale ce înaintau cu pași largi, strângând în brațe niște arătări pe jumătate devorate și ale căror fragmente încă vii cereau milă ori râdeau satanic. Mirosuri de tămâie și de putreziciuni se contopeau într-un amestec grețos. Prin aerul negru se mișcau, înglobate într-o masă cețoasă, vizibile abia pe jumătate, elemente fără formă, dar prevăzută cu ochi. Undeva, o apă sumbră și cleioasă plescăia în cheiuri de onix. La un moment dat, clinchetul tremurător al unor clopoței răsună ca răspuns la chicotul dement al unei creaturi goale și fosforescente. Acesta nota în direcția malului, ajunse la el, se agăță și se cățără pentru a se ghemui, cu un aer sardonic, în umbră, pe un piedestal aurii, sculptat. Căi întunecoase și fără de capăt păreau să ducă în toate direcțiile, încât ajungeai să-ți dai seama în cele din urmă că acolo te aflai în însuși miezul unei lepări menite să lovească și să înghită orașe și națiuni.
Răul cosmic pătrunsese aici, hrănindu-se din rituri nelegiuite. Își începuse sinistrul marș macabru ce trebuia să ne reducă pe toți la starea de monștri cotropiți de mucegai, prea hidoși până și pentru a mai merita un mormânt. Acolo își avea Satan, curtea babiloniană, și cu sângele copiilor nevinovați erau spălate membrele leproase ale fosforescentei Lilith. Incubi și sucubi o proslăveau cu urlete pe Hecate, în vreme ce miei fără cap își trimiteau behăiturile spre Magna Mater. Capre săltau după sunetele unor flaute mici și stridente și aegipani ca niște broscoi umflați alergau neosteniți în urma unor fauni sluți pe stâncile zgrunțuroase. Moloch și Astarot nu lipseau nici ei, căci în această chintesență a tuturor damnațiunilor limitele conștiinței erau abolite, iar închipuirea umană își găsea curs liber în toate domeniile ororii și în toate dimensiunile interzise pe care răul avea puterea de a le crea. Lumea și natura erau neputincioase împotriva unor astfel de asalturi, puțuri ivite de sub sigiliile nopții, și niciun semn și nici o rugăciune nu putea opri valul acela de abominație. Deodată, o rază de lumină apăru în mijlocul fantasmelor, iar Malone auzi un zgomot de vâsle printre blestemele arătărilor ce ar fi trebuit să fie moarte. O barcă, având în partea din față o lanternă, își făcu apariția. După ce fu legată de un inel din fier al cheiului, mai mulți oameni sumbri debarcară o povară voluminoasă, învelită în cearșafuri, purtând-o până la forma goală și fosforescentă de pe piedestalul sculptat și aurii. Arătarea rânji, apoi izb de mai multe ori cu piciorul în cearșaf. După care oamenii îl desfăcură, susținând dinaintea piedestalului cadavrul cangrenat al unui bătrân corpulent, cu obrajii nerași și cu plete albe în dezordine. Arătarea fosforescentă rânji din nou. Atunci oamenii își scoaseră din buzunare sticlele și unseseră cu roșu picioarele, iar la urmă îi dădură sticlele să bea. Brusc, venit din arcadele acelor străzi nesfârșite, se auzi sunetul demonic al unei orgi necurate care, învuiete, prin notele sale joase și dogite făcu infernul să hohotească. Într-o clipă, fiecare entitate mișcătoare se electriză. Alcătuiră îndată o procesiune ceremonială. Apoi hoarda aceea de coșmar porni în ritmul straniei melodii capre, satiri, aegipani, incubi, sucubi, lemuri, broscoi contorsionați, câini urlători și elemente fără formă, conduși cu toții de abominabilă apariție fosforescentă, goală, ce pășea acum larg, nerușinat, purtând în brațe cadavrul cu ochii adânciți al bătrânului. Ciudații oameni negricioși dansau în coada cortegiului, și întreaga coloană sălta și tresăltă într-o demență dionisiacă. Malone se poticnea departe în spatele lor, pradă delirului, întrebându-se în ce lume ajunsese. În sfârșit, se prăbuși pe piatra rece și umedă, gâfâind și tremurând, în vreme ce orga diavolească își scădea intensitatea, iar înspăimântătoarele urlete ale acelei procesiuni nebunești încetau treptat. Mai auzea încă, vag, cântece oribile și croncănituri ignobile în depărtare. Din timp în timp, un geamăt sau un urlet de devoțiune ceremonială aungea până la el, odată cu înfiorătoarea incantație grecească al cărei text îl citise deasupra pupitrului din biserica ruinată. O, prieten și tovarăș nocturn, tu care te bucuri de urletele câinilor, aici, un urlet oribil izbucni, și de sângele vărsat, aici, sunete imposibil de descris se amestecară cu strigăte morbide, tu care treci printre umbrele dintre morminte, aici se auzi un suspin, care te desfeți la vederea sângelui și se-i meni groază între muritori, succesiune de țipete ascuțite, ieșite din miriade de gâtlejuri, gorgo, reluat de asistență, mormo, repetat în extaz, lună cu 1000 de chipuri, suspine și note de flaut, primește cu bunăvoință jertfele noastre. Odată cu sfârșitul incantației, un strigăt general se înalță și sunetele orgii dogite fură acoperite aproape în întregime. Apoi un suspin scăpă din piepturi fără număr, după care fură lătrate și behăite aceste cuvinte. Lilith, măreață Lilith, privește-l pe mire. Strigătele se intensificară. Se auzi zgomotul unei lupte și pașii repezi ai unei siluete ce fugea. Zgomotele se apropiară, iar Malone se ridică în coate ca să vadă ce se petrecea. După ce scăzuse, lumina din criptă creștea acum din nou. Într-un halou demonic apăru atunci, alergând, o formă ce n-ar fi trebuit nici să fugă,
nici să simtă, nici să respire. Cadavrul gangrenat al bătrânului corpulent și cu ochi sticloși. În spatele lui alerga apariția aceea goală, fosforescentă și rânjitoare, iar încă și mai în urmă se puteau vedea cum gâfâie oamenii cu piele negricioasă și redutabila mulțimea adâncurilor puturoase. Cadavrul lua avans față de urmăritorii săi, lăsând impresia că se concentrează asupra unei ținte precise, piedestalul aurii și sculptat, a cărui importanță necromatică părea să fie foarte mare. Încă o clipă, și avea să reușească. Cu o ultimă tresărire de energie, Robert Saidam, cadavrul cu ochii fixi, își atinse ținta și triumfe. Efortul fusese enorm, dar se ținuse bine. Acum, după ce se nărui, carcasa lui se prefăcea într-o masă gelatinoasă, de putreziciune. Piedestalul, pe care îl împinsese în cădere, se clătină și căzu în apele dense, chiar alături, lăsând o ultimă sclipire de aur sculptat pe când se afunda greu în golfurile insondabile ale adâncului tartar. Și tot în clipa aceea, scena de oroare dispăru din privirile lui Malone. Își pierdu cunoștința în mijlocul unui bubuic de tunet ce părea să înmormânteze întreg universul răului. Visul lui Malone se produse înainte ca Ol să fie aflat de moartea lui Saidam și, în mod curios, era completat de mai multe fapte pe cât de reale, pe atât de stranii. Cele 3 case vechi din Parker Place, putrezite de multă vreme, se prăbușiră fără vreo rațiune vizibilă pe când jumătate din polițiști și majoritatea arestaților se aflau în interior. Un mare număr dintre ei fură uciși pe loc. Au existat și câțiva supraviețuitori în subsol și în pivnițe, Malone numărându-se printre ei. Se afla chiar sub casa lui Robert Saidam. Asta nimeni nu e dispus să o nege, fiindcă fu descoperit inconștient la marginea unei cloace negre, alături de o încălceală de cărnuri putrede și de o seminte ce s-a identificat, grație unei proteze dentare, drept corpul lui Saidam. Afacerea era simplă. Într-adevăr, chiar acolo ducea canalul subteran al contrabandiștilor. S-a crezut, prin urmare, că oamenii îl luaseră pe Saidam de pe vapor doar ca să-l aducă la el. Polițiștii traseră concluzia că Saidam era, după toate evidențele, capul unei organizații de imigranți clandestini. Cât despre doctor, explicațiile poliției nu-l satisfăcură, însă nu insista. Detectivii mai observară că un tunel neșansă unea casa fatală de o criptă săpată sub biserică. La cripta aceasta nu se putea ajunge decât printr-un pasaj secret, strâmt, săpat în zidul nordic al bisericii. Odată ajunși acolo, făcură descoperiri înfiorătoare. O orga dogită exista, și la fel o largă capelă boltită, cu bănci de lemn și un altar de formă curioasă. Pereții conțineau medcelule și, în 17 dintre ele, fură găsiți oribil să o spunem prizonieri singuratici, în lanțuri, ajunși într-o stare de idioție deplină, printre care și 4 mame cu copiii lor. Copiii muriră curând după ce fusese răscoși la lumină, iar medicii afirmară că era lucrul cel mai bun ce putea să li se întâmple. Înainte de a astupa canalele, ele fură drenate cu grijă și se găsi acolo o cantitate imensă de oase sfărâmate, de toate mărimile. Era limpede că epidemia răpirilor își avea epicentrul sub această casă. Însă numai 2 dintre arestații supraviețuitori putură să fie implicați legal în afacere. În ce privește piedestalul sculptat și aurii, atât de des menționat de Malone ca fiind de cea mai mare importanță ocultă, el nu mai fu găsit niciodată. Se constată doar că sub casa lui Saidam exista un loc unde canalul se afunda brusc într-un puț foarte adânc, cu neputință de dragat. Fu închis printr-un grilaj la un capăt și betonat la celălalt, atunci când se construiră pivnițele noilor clădiri. Satisfăcută de distrugerea unei periculoase bande de nebuni și de contrabandiști, poliția îi predă și pe curzii suspecți, însă necondamnați, în mâinile instituției federale. Înainte de a fi deportați, se descoperi fără putință de tăgadă că aparțineau clanului Yazid, adorator al diavolului. Cargoul și echipajul său rămaseră un mister, dar niște detectivi dezamăgiți sunt gata să urmărească nava oriunde s-ar afla, ca să o împiedice să-și continue dăunătoarea activitate. Malone credea că polițiștii aceia cinici dau dovadă de o evidentă lipsă de imaginație și că vor găsi vasul fantomă la fel cum găsiseră explicațiile concrete ale afacerii respective. Nici în raport cu presa,
care n-a văzut aici decât materie de senzații morbide, n-are prea multe spețanțe. Gazetarii s-au limitat la evocarea unui cult sadic minor, când i-ar fi putut numi oroarea din inima universului. Malone e mulțumit că se poate odihni în prezent la Kepakhet. Așteaptă ca, în condiții de liniște, nervii să îi se destindă, iar timpul să transfere treptat teribila lui experiență, din imperiul realității, în acela al unei depărtări pitorești și pe jumătate mitice. Robert Saydam zace aproape de soția sa în cimitirul din Greenwood. Nici o ceremonie funebră nu s-a celebrat peste aceste stranii rămășițe pământești. Rudele se bucură că afacerea a căzut într-o uitare rapidă. De altfel, nu s-a dovedit niciodată, legal, că ar fi existat vreo legătură între Savant și atrocitățile comise la Red Hook. Moartea bătrânului stinse acțiunea judiciară și însuși sfârșitul său era rareori evocat. Familia Saydam speră că posteritatea nu își va aminti de el decât ca de un original singuratic, preocupat de magia inofensivă și de folclor. La Red Hook, nimic nu s-a schimbat. Saydam a venit și a plecat. După ce dispăruse, teama a reapărut în cartier. Spiritul răului și al sordidului continuă să planeze peste vechile case de cărămidă, iar cete de vagabonzi mai defilează prin fața ferestrelor în care apar și dispar lumini și chipuri deformate. Veche de când lumea, oroarea este ca o hidră cu 1000 de capete, iar cultele nopții sunt înrădăcinate profund. Sufletul fiarei este omniprezent. Locuitorii din Red Hook, cu ochii înroșiți, cu fețe descompuse, cântă, înjură și urlă și astăzi, strecurându-se dintr-un abis în altul. Nimeni nu știe nici de unde vin, nici unde merg. Ca și înainte, intră mai multă lume în Red Hook decât iese. Se șoptește că noi canale conduc pe sub pământ spre unele locuri unde se face trafic de alcool și alte lucruri mai greu de menționat. Biserica e acum sală de bal. Chipuri bizare apar noaptea la ferestre. Nu de mult, un polițist a lăsat să se înțeleagă că cripta zidită a fost săpată iarăși. Nu se știe cu ce scop. Cine suntem noi, ca să combatem otrăvuri mai vechi decât istoria și decât omenirea? Malone nu se înfioară fără motiv căci numai de mult decât zilele trecute un ofițer a surprins o vrăjitoare bătrână, cu ochi furișați, învățându-l pe un copil niște vorbe șoșotite în dialect. O, prieten și tovarăș nocturn, tu care te bucuri de urletele câinilor și de sângele vărsat, tu care treci printre umbrele dintre morminte, tu care te desfeți la vederea sângehii și semeni groază între muritori, Gorgo, Mormo, lună cu 1000 de chipuri, primește cu bunăvoință jertfele noastre.